Haide, șarpele! Hai cu tricou cu Fortnite! Nu o dai cu tricou cu Fortnite, frate! Ha! Let's go! Imediat să intru și eu pe cont aici, că sunt pe contul lui Bogdan. Alright, Brody! Ok, hai să facem și un Insta Story. Salutare, prieteni, vă aștept până târziu la ora 15-14 noapte la un live cu Fortnite. Veniți în număr cum dați swipe up! Pia! Imediat, băieți, salutări tuturor de băceați! Salut, frate! Am un ăsta, un Hawaii P9 Plus. Oh, righty booty. Fuck. Baby! Ce ziceți, băieți? Este început de weekend, sunteți gata? Sunteți gata de un weekend bombă? Unde e barba? Păi tu acum zici de barbă, nebună, nu mai am barbă de vreo 5 zile. Unde ai fost? Unde ai fost?
De ce nu ești pe live? Ca să vezi noutățile. Demonic Dragons. Unde ești? Unde ai fost? 5 zile. Pe ce live-uri ai fost? Are! Din cauza la jobul pe care trebuie să-l fac ca să îmi câștig existența, a trebuit să dau barba jos. Vezi tu, nu trăiesc din YouTube, cum cred alții. M-am rănit la picior cu o sapă! Nașpa! Ala este. Așa, băieții. Hai că am intrat și pe Fortnite. Oh my god! Iată ce skin-uri noi, șmechere avem aici. Genial! Mamă, stai să dau sonorul mai tare, că am oprit sonorul de aici. Ia să dă. Băi, ce mișto e asta! Băgați și voi codul King Viking TV, support creator. Să facem noi 100 de suporteri. E frig? Ah. Oh, de la Andreuț, o donație de 1 euro. Mulțumesc, Andreuț. Ce faci, frate? Ne-a pus și o muzică, ceva. De ce nu s-a auzit muzica? N-ai pus muzică?
Gata, băieții! Nu uitați să dați follow pe Instagram, băieți. Cine nu are Instagram-ul meu, dați-mi un follow acolo, că acolo anunț când sunt live și toate celelalte chestii. Dați-mi un follow pe Instagram aici. Bam! Ok, băieții, haideți de cine este pe live aici. Ani, Tampu, Alex, Donosa, Demonic Dragons. Și cu barbă și fără barbă îmi place eu. Mulțumesc Alex Games, Andrei Iuț, salut Andrei, Iulian, Zipi V, Catarina Addict, hello. Vlad Gaming, Andrei Iuț, nu știu de ce nu merge muzica, ar trebui să meargă. Stai un pic. Alrighty. Încă o donație de 1 euro, ia să vedem. Ar trebui să meargă, Andrei. Mulțumesc, Andrei. Supply drops. Mai trebuie 3 supply-uri. Hai să termin cu challenge-ul ăsta. Team Rumble. Nu merge. Sorry. Băi, trebuia să meargă, nu știu care treabă. Vrei și tu să pui o piesă cu înjurături cu ceva și nu merge. Ok, trebuia să meargă, frate. Da, poate era 18 plus, cine știe? Ce ziceți, băieții? Fără barbă zici că e altcineva. Uite, s-a mișcat cam. Holy smokes. Oh, aș vrea și eu pickaxe-urile alea.
Pă bune, e lângă Lonely, what the fuck? Mamă, ce zgomot face ăsta, să moară dacă nu gliderul ăsta. Holy fucking shit, man. Mamă. God damn. Haha! Salut, Claudiu 007. Mamă, e nașpa rău cu tabla asta, să moră tanțe. Ia. Hai că o să ies pe public să joc cu voi Rumble-urile astea. Dacă mai am nevoie de încă un match, o să ies să jucăm împreună la Rumble. Erau șobolani. Mai îmi trebuie 3 supply-uri. Mă, ce tot să atinge. Fuck, man. Holy shit! Zippy! Direct donație! Ce faci, Zippy? Mulțumim pentru donație. Ia să la tine merge muzica. Ia uzi. Ia. Ia uzi că merge. Ia uzi. Vezi că merge, merge. Prr! Merge, frate! Mulțumesc pentru donație, respect, frate! Porțene! Porțichi! Mamă, câte supply-uri! Am nevoie de supply-uri! Am nevoie de supply-uri! Ia mâna după ele! Repede, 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 repede. Am nevoie de 3 supply-uri pentru challenge. Haide! O, dracu! Conducem cu 96, let's go! Mamă, ce mi-a dat-o, frate! Holy shit! Salut, Andrei Valoare, ce faci? Mamă, sunt numai...
Șobolanilor. Ok. Ce bine a avut țintă nebunul ăla. Băi, trebuie să pun în apă un shotgun, că nu e treaba. Să moară tanțete. Mă, cu cine s-a bătut ăla? Să moară tanțetili. Yay! Brotherilor! Correct!
Mamă, ce e acolo, frate? Mulțumesc, baby. Băi, nu-i bun deloc arma de foc! Este, frate, hai că am luat victoria, dar n-am luat supply-urile, fuck, man. Shit! Băi, e prea frig aici. Să moară înțetilii. Băi, trebuie să merg după supply-uri eu. Am de luat niște supply-uri. Cartoane, ce faceți nebunilor? Oh, ia uite ce de ăsta am deblocat. Oh, șmecher. Wow. Wow! What the fuck? Nu le-am deblocat pe alea. Deci nu le-am deblocat decât dacă... Decât style-ul am deblocat style-ul, dar nu și astea. Astea le deblochez aici. Trebuie să mai iau 3 dropuri. Am înțeles. Hai că dau pe public. Stai, unde e? Unde-i, frate? Au schimbat ăștia aici, abar n-am. Unde dai? Unde dai, frate? Că nu mai văd unde e public. Ia uite, au schimbat aici, fii atent. Friends only. Hai, băieți.
Hai, intrați. Hai, încă o persoană. Gata. Gata, băieți. Hai că nu mai intră 1000 de nebuni ca înainte. Au reparat chestia aia de nu mai intră mulți? Ia, fii atent că avem un dans nou. Ia. Item shop. Băi, ăsta îl cumpăr că îmi place. Și așa am niște V-Bucks ăsta. Ia să vedem. Dați ready, băieții! Oh, dați-mi ad, vă dau accept la toți. Dați-mi friend request, da? Uite. Trebuie să iau 3 supply-uri, să-mi lăsați mie drop-urile. Să fac challenge-ul. Bine ai revenit, Vlad. Vlade, Eduard, Viking, ce faci? Trebuie să schimb pisica asta din spate, că nu-i stă bine ăsta cu pisica asta. E total pe din afară. Băi, hai să stăm uniți, nebunilor. Că îi facem, ai văzut că ei sunt solo toți, ai văzut că sunt solo? Îți dai seama dacă stăm 4 grupați că n-are ce să ne fac? Decât dacă ne ia de la distanță. Hai să stăm în balon până vedem unde e zona. La 10 secunde ne arată zona. Bam! Acum ia să vedem. Gata, sărim aici. Mergem la Polar Peak sau la Happy? Mă duc la Happy. Hai la Happy, băieți. Alrighty. Foarte bine, Eduard, și eu. Trebuia să stăm să dăm toți. Hai că-l păstrez. Am niște miniuri și un splash jug. Un are, cine vrea, are jos aici la subsol. Ia miniurile astea. Ai nevoie? Nu, mersi. Ok. Uite, big aici. Să-mi lași areul ăla. Alrighty, booty. Hai să ne grupăm, să am niște splash-uri. Cine a tras? Haide, băieți. Ala e. Un big, cine vrea? Și un... Stai așa. Ia bigurile astea.
Mersi. Așa. Și dai și lui... Cine e? Lui Leon. Unde ești Leon? Leon. Uite, avem un big. Uite big în casă aici. Stau până mai mult de 12 astăzi. Că mâine sunt, am liber. Da, de obicei vinerea până la 12, dar astăzi pot să stau mai mult. Ștefan, uite aici. Unde? Ah, drop. Da, dropul. Îmi trebuie 3. Ăla e, luați ce mai. Aveți rachete, vreunul? Am eu 4 aici. Mersi. Miniuri, luați miniurile alea dacă aveți nevoie. Sau big-ul ăla, eu am 6 miniuri. Uite miniuri aici mai sunt, aveți toți câte 6? Hai să mergem să facem kill-uri. Ia uite dropuri, hai să mai... Mamă, dropurile alea. Unde a căzut celălalt? A, e acolo. Gata, am făcut, frate, challenge-ul. Așa, băieții. Gata, hai să mergem la bătaie. Ai, păi, are! Uite încă un drop acolo. Uite, uite un șobolan, vine șobolanul. Păi el! Păi tu te dai la fratele nostru. Ai nevoie de minuri ceva? Nu, mersi. E bătaie, ce ai în față aici? Că e bătaie. Mulțumim pentru abonare, Maximus. Nu, dai, ți-o iei. Vezi că e unul sus pe munte. E de-al nostru. Ai nevoie de miniuri?
brother-ilor. Direct pe voi mă duc. Stefanul, mergi pe live? Da. Bineînțeles. Băi, erau niște șobolani și nu mai sunt. Dacă i-am dat-o la loc. Încă unul. Încă unul. Mamă. Corect. Am miniuri să dau. Am și eu miniuri. Ha! Alrighty. Am rupt laserul. Hannibal, ce faci, frate? Saltătorul din chat. John, mor. Alrighty, booty. Câștigăm, îi rupem. Bravo, băieții, bravo. Bravo. 8 kg.
Alrighty, booty. Mamă. Ce mai ceți, băieți? Daniel Doge. Iată că am deblocat și nebuniile astea. Holy shit. Și capă. Mersi de meci. Mulțumesc, băieții. Forținii. Ia uite. Holy shit. Salut, băieții. Mamă, ce am deblocat toate nebuniile. Ce-ți de alea? Ia uite, sunt belea și cu back-ul și cu skin. Ok, hai că vă accept pe toți. Dați și mie, băgați codul King Viking TV. Support creator. Ia ce mai avem aici? La nebunul ăsta am deblocat ceva. Am deblocat stilul de astea, dar nu, că în ăsta e la vechi. Nu m-a interesat. Câte nebunii aici. Unde e la care nu... care cu semne exclamări? Așa, challenge-ul. Deci l-am complet pe ăsta, 100%. Uite, frate. Cine vrea să-și ia astea, completați challenge-ul ăsta. Royal Rumble. Rumble Royal. Și acum ce mai avem aici? Ia, X-Lord. Ia uite și la ăștia. Tilte tehnic. Level. Trebuie să ajung level 38 ca să-mi dea așa, am înțeles. Ok. Asta e mișto, frate. Durbuger, dinozaurul și Stonehead statue. Deci dau damage când sunt pe... Am înțeles. Ce vrei, tare? Ce? Mai rău ca băieții de băcean. Ce? Ce? Dă-și? Ce e ăla? Hai, ce ăla? Ce? Hai! Ia uite, ăsta aici, ia uite. Level head. Asta e numai toate cu level, am înțeles. Level așa și aici. Trebuie să joc cu un prieten. Brute Squad. Hai să mai dăm 2 meciuri, băieți. Uite, că trebuie să fac aici. Să joace cineva care nu a fost, da? Haideți că dau pe public acum. Friends only, let's go. Hai, băieții. Mai trebuie 2 meciuri. Haide, intrați. Bogdan Andrei. Da, am 2 băieți. Zipov, salut, frate. Anonimuia, hai, intrați, băieți, încă unul. Salut, băieți. A, m-a intrat. Salut. 15 inși. Iar e ca data trecută. De ce, frate, intră 15? Putem să jucăm 15?
Chiar putem să jucăm toți ăștia la... Dar nu Rumble. Ba și Rumble, am putea să jucăm Rumble din nou. Putem să jucăm toți cu un Rumble? Salut! Cum squad? Și dacă dau red, de ce se întâmplă? Stefan, dacă te duci la challenge-uri și te duci tot la Royal Rumble și apeși pe Prestige, acolo îți mai dau challenge-uri pentru... el. Unde să mă duc? Cum squad? Pixel. La Deci la Royal challenge, Rumble, unde da. l-ai completat. Și Prestige apeși pe bundle. jos la bundle. Îți Ah, dau alte Prestige. challenge-uri și mai grele, dar îți dau alte chestii. Eliminate opponents in a single match in... Adică să fac eu 3 kill-uri. Păi fac 3 kill-uri. Sunt puțin mai grele ca alea. Și de la 100 de metri, ai găsit snipe-ul 3, da? A, nu e așa de greu. Ma, mișto și îți mai dă... A, îți dă altă culoare, am înțeles. Mișto. Ce mai zici, Ștefan? Mergi să intrăm toți 6 la Royal Rumble aici? La Team Rumble? Haide Da. squad, nu, haide squad. Nu joc normal, că trebuie să fac prestigiul ăla. Ha, bine, hai. Băi, dacă tot mergi, hai să băgăm mai mulți. Mergi să băgăm mai mulți? Da. Ia stai. Hai, frate, intrăm mai mulți. 16 mi se pare. Ia intrați toți, frate, cât se poate. Umpleți aici. Hai, băieți. Hare! Și jucăm Rumble, toți. Ia uite. Ia uite. Salut, Ștefane! Salut! Haide toți, haide! Mai e loc? Să mai poate să intre cineva? tati, ce fac, mă, Ștefane? Dați ready. Acum. Bagă, te duc. Închideți și voi microfonul sau dați-mi mai încet, că se aude eco. Mamă, dacă Hai, mai încă avea 5 doi, de mai- dacă mai îți dam intră? un gift, Ștefane. Bine, hai, dați ready. Toți nebuni aici. Mai am nevoie de 2 meciuri, băieți, așa că dați ready, hai să jucăm. Brrra! Face misiuni. Pune la partea asist ca să ne fie mai ușor la toți, să-ți facem mai repede misiunile. Uite, eu mă duc de Cum se exemplu dă? dacă vrei să Unde iau... se dă partia Uite, Te asta? duci pe misiune și apeși pe ea. Da, apeși pe misiune și apoi pe poșteară, pe Pe partea acolo, asist. partea asta. Stai așa. Și acum îți fac eu misiunea dacă vrei, la care o pui. Ah, păi asta prima nu mă interesează. Asta, eliminates cu snipe. Ștefan. Cu sniperul? Da. A, easy. Doar una pot să o aleg sau mai multe? Una. A, una, asta cu snipe. No, eu pun dacă Că restul vreți e... într-un majoritate care vrea să meargă la Durburger, la dinozaur și la Stone. Burger, La statuie. e engleză. Dur burger. Dur burger. Dur burger. Ștefan. Are! Dați-i căștile la maxim acum. Sharkily! Sharply! Hai că e coada nebună asta. Să moară lumea de necaz. Coada nebun. Mama lui băiatul din party! Salut, Rafa, brat. Eu sunt fată atunci. Head-ul e lângă Greasy. Ah, mulțumesc că Head-ul nu știam unde e. Ia pe antenă ce are băiatul aici. Iar ai de pony. Uite. No, dai cu vikingi aici! No, dai! S-a joinat la târziu în party. Vezi că ai O, party dai? Treziți-vă, bă, treziți-vă! pe public. Ștefane, vezi că ai party pe public și mai intre ăștia. Oh, Lasă să intre. dai! No, Toți nebuni aici. Păi Ștefan, o dă cineva cu tine? No, nu dai! Cu Ștefan, Meteoritul dai. ăsta Dai o cum dă. să o dai? Tot dă! Ah, Bag pe toți! Mamă, Hai de nu mă duc hai aici. Pleasant toți. Hai în Pleasant. Hai toți, Bag pe toți în bag pe prezent. toți! păi stai să vedem unde este Nu toți, ăla. mă, că n-avem loot! Cine să Hai și Stai alte așa. părți, eu mă duc în Aștept. Nu, haideți toți în prezent. Stai să vedem unde e zona, dacă nu e în Pleasant mergem. Uite, vezi, e departe de... Haide, unde mergem? Da, Sti? Ori nu faci kill-uri pentru ei. Loot Să te Lake, hai. omori și să ajungi mai ușor rapid aici. Remag, Păi să mă omor să le dau lor un Avem kill. rift aici. Nu vreau să le dau kill. nu Avem că nu rift. le dai lor kill. Mamă, cât mă Oricum avem rift.
Păi da, dar trebuie să intra 70 de player în el deodată. Și ce? Merge. Pentru vikingi orice. Forța Mi-ar fi, vikingilor. uite, cineva s-a dus la Porținii. statuie. Mai am nevoie să mă duc la dinozaur. Nu dați friend request că nu vă accept, băi, ăștia. Băi, ăștia. Te crezi tu mai bun? De? Ești mongral și nu accepti? Mongral, hai că e mongral dacă... Ninja, mă, ce știi? E rudă cu ninja. Oricum am dus la... Băi, sunteți teroare, Nu, da? dai! Teroare. Vikingi. Teroarea din România. Trezirea, mă! Ia uite ce. Târpotol. Mama aia lui Victor! Al! Urechea. Tăriți-vă urechile. Ștefane, dar până Ăștia cât care e... e- Până cât e live-ul? Până mai târziu astăzi. Mai mult de La 12. 12. Ok. Uite, avem un player la 300, la noi aici, în Unde? Pleasant. A, e în Pleasant, da. 300. A, sunt singur Ah, aici. gata, sunt în Pleasant. Cum e singur, că ești cu noi? Sunteți în Pleasant? Da, uite. Da, uite, sunt în Pleasant. Uite aici. Toți vikingi în Pleasant. Ia, nu, uite, mă! Rupe-te! Stai cu minte! Ștefan, ai dansul ăsta? Ianis. Dai cu Ianis. O, dai. Nice. Haide! Ce e mai șmecher vikingi ai? Nu, uite, cine are shotgun de la albastru? Uite aici. Am combat, da, uite aici. Cine are nevoie? Uite aici. Am la mine un infantry rifle. Eu, dar n-am cum să ajung. Pamp albastru. Ștefane. Nu vreau pump, mai bine stau cu asta. Uite. Vrei tactical move? Nu, Cam nu vreau eu. pump, nu vreau pump. Ia astea. Tactical. Unde? A, nu vreau, ăsta, cu ăsta stau. Haideți la bătaie, hai spre zonă. Hai, toți vikingi aici sunt. Hai că ne mâncă zona. Hai că conducem cu un kill. A, kill-ul nostru. Avem Avem kill. rift. Tu mai flexezi mult. Unde e riftul? E la burger. Skiller, salut frate! Acolo. Pe acolo, pe undeva. Aha, a intrat pe Andrei, ești nebun. Mama lui Victor! Vedeți că Victor vorbește urât? A zis tu-ți părinți în gură! Arestați-l! A, uite, avem rift aici. Bă, nu mai fă mă voi changer, că e chiar... Mă cac pe mine de râs. Să moară lumea de necaz, că Ștefan are cea mai frumoasă soție. Moară să recunoască. Ia uite, cea mai frumoasă soție. Ia uite, baby. Ia o dedicație de la Black Tiger, Haide. man. Haide cu dedicație. M-am pierdut. Ai O zi uitat? bună, una rea, să trăiască nevastă ta. Ai văzut ce ai zis Black Tiger? Ai zis că cea mai frumoasă soție are Stefan. E în party aici. E pe nebunie aici. E pe turbare. Ia uite, ai peste ei aici, la ăștia. Unde? Peste ei, uite-i jos, sunt doi. Ore, Hai că aici eu- la Dacă n-am la luat Dusty. toate rifturile. Sunt doi la Rupe Dusty. că îți dau eu pe cap, hai. Oh, trec cu mine. Unul m-a bătut pe mine de acolo. Să mă Băi, și la băi, factory. bravo. Uite, frate, cine are robotul. Mamă, cât sunt acolo! Hai să ne răzbunăm. Nu, dai cu vikingii. Mai, pe capul ăla. Hai. Hai că dau ei de Bă, dar mea. era shotgun, eu joc cu revolver. Băi, dar eu n-am sniper ca să-mi fac challenge. Și eu la fel tu cu Da, revolver, mergem la cu drop. revolver, sniper. Mergem la drop. Eu am sniper. Uite câte dropuri avem acolo, frate. Ia uite. Eu am sniper, dacă e și așa zi un display, că-ți fac eu misiunea. Păi playeri, uite aici, la Dusty Dibot. Uite, cu robotul, cu Da. cât sunt aici. Uite unul la mine, frate. Avea aterizat brother aici.
Mamă, cine a venit? La răpă, Ștefan, vrei sniper? Da. Ăți-l. Mamă, Mai heavy. vină la mine. Gata, am luat. Da, gloanțe ai? Uite aici, aruncător de astea, vrei? Ia și bombel. Ia și bigul ăla. Vedeți că aduc un player la voi. Care se electrocutează? Îl duci legat, mă. Ia-l de mână. Hai că vine să conduc, bă. Nebunii. Am omorât ești pe ăsta. Hai mă, unde-s nebunia? Vrei sniper? Am sniper. Ia uite aici. Roboții, mă! Luați roboții, mă! Luați roboții! Scrapra! Pus robotul în gură. Dai seama că e un spăr în lobby. Băi, fază tare aseară. Deci mai erau 2 jucători în afară de mine, da? Și amândoi erau într-un robot. Și m-a bătut. Mamă, i-a venit spumilii pe mine. Cine vine să controleze robotul cu mine? Sunt la Mega Mall. Cine vrea să controleze robotul? Bani, dacă mai primești și o donație din Traia, Aveți glante de sniper? Luanța, la nou grămadă. Mai am 3. Da, Pula. Care? Cine vrea? Eu aici. Care aici? Cum e? N-aș alta. Care, mă? Dima? Nu, eu nu eu. Eu sunt aici, pe asteroid. Gata, am glante. Cine are bani că-i dau tactical bomb? mamă, ce tryharder e ăsta cu pic. Ute, trec. Cu build-uri, cu boi, șobolan. Eu uite-o să Acolo la 92. Băi, dar ce se întâmplă? Ucide bătaie, ne luăm, ești nebun, e 46 la 7. Bă, ce se întâmplă? Bă, nu se, nu. Cred că a intrat toată echipa FaZe. Toată echipa FaZe e la ei. Nu, e vorba că Iau shigure, iau de toate. E cu Tifi, cu ăștia. Are cineva shotgun să-mi dea ai că și nu din mai face. pot. E buga la ei, frate. E buga. Să moară să Băi, ai văzut că se mută Ninja pe mixer? Am văzut. Și în 4 zile o să facă primul live cu buga, el și cu buga la duo. Cât de genial. Mamă, ne rup ăștia. Moară tanke, tatăne. Bă, prieten, Cât de rău a rămas ăla? Bă, te mănânc, mă. Mai băgăm Ștefane, după aia un Team Rumble. Oh, gata, eliminare! Cu sniper. Mai departe de fusă. Mamă, dracu sărea 4 De metri. Hai, frate, ne bată ăștia, 31 la O dracu de torba acești. Vine, a aterizat pe mine. Direct, nu o dai. Oh. Unde e? Caută. Au. Mamă. Șobolanul în casă. 4 Da. HP. Pauli îl cheamă pe ăla, Pauli Dogo. Că e câine dacă e. bă, frate, dar spamează copiii Aoleu, ca asta din casă bărbați. și pe mine m-a bătut. Să moară să se placă să te mai uniți, ești nebun. Spamează, după ei. spamează Hai copii. să facem pro la acum, că nu ne mai bate. Și că spamează copii. Bă, găsiți și voi un shotgun, aveți shotgun că... N-am gloanțe.
Cum să n-ai glanțe, mă? N-am glanțe pe shotgun. Doamne. Cine n-are că vă dau eu? Eu am 3 gloanțe de shotgun. Eu n-am Am niciunul. să vă dau. Hai, ne vedem la Eu nu Ștefan. te Uite-te pe live la Ștefan. Dar Ne oricum se vedem. termină meciul. Pe bune. Da, mai sunt 7. Hai să Dar mai dăm băgăm unul. toți în dans. Mai dăm Bă, una. dacă aveam shotgun, îi răptam pe tot. 95 ai. Să mai moră 5 de noștri. Ai, frate, mai găsesc și eu pe unul. Bun, am mai făcut un kill. Unui mort de la Bășini. N-ai mă ce să le faci. Oh, Gherec! Fan aici în spate, eu. I-am dat-o cu sniper. Uite-l pe ăsta unde era, mă. Hai să ieșim mai. GG. Hai, dați-i ready din nou. Rrr. Pac, pac. E haos aici, e haos. Păi dar îl învățăm pe mic să arate ochi, urechi, părul, nasul, gura, puța. Nasul din păr. Mamă, cât Părul din de- nas? ia uite-ți pe tot timp eram... Mama, hai frate, dați ready. Ia uite toți. Să 16 moară, să bucăți. începenească. 16 bucăți. Gata, acum mergem toți 16 grămadă, ești nebun? Hai frate, toți 16 într-un loc. Lasă să fac o poză că... Stăm toți 16 într-un loc? Să moare ta. Nu, dai cu noi. Bă, Ștefan, ai intrat scârțarul. Puneți-vă toți skin-uri de tryhard. Mama lui Anonimuia! La nimic. Să moară. Ia uite, dans de tryhard, da? Ia asta e Prestige. Hai să ne băgăm tot acela skin. Da, da. Default, Hai că am da. făcut un kill, dar... Hai toți cu default-ul. Numai că nu avem. Mamă, cum ar fi să dansăm toți același dans în același timp? Exact, da, hai. Nu, e Ce imposibil, dans, de asta bă? mai e imposibil. Dansul de default, hai Hai să cu încercăm. default-ul. Hai, Da, băgați-vă de lobby. default-ul. Trecu, dăm crash. Hai, 3, 2, Hai, stai că-l găsesc. Hai, Hai, hai că am dat. Hai că e dacă... Ia uite ce se dansează aici. oh my god. Dați ready, băieți. Cine? Eu n-am ready. Hai, Tu mai vede data ready. Atât are e. cineva Ia, matchmaking vezi? delay. Faci în 3, 2, 1, bagă-ne odată. Aha, hai că n-aș și băgat dacă 3, 2, 2. 1, magie! Aha, aha. Abracadabra! Ai ieșit unul. Ia, zice Vlad dacă îi luați și lui Battle Pass-ul. Care ia Battle Pass? iau 5. Vlad. N-avem bani, frate. Bă, dacă aveam 500 de V-Bucks acum mai dădeam lui Ștefan în cadou. Am 450. Și eu la fel. Dacă aveam 800 de Hai că V-Bucks... dacă e, ne mai găsește și nouă meciuri, ești prost? Dar eu nu găsesc pe Ștefan. Ce de Bă, Ștefane, ești aici cu noi? Da, frate. Aștept să intrăm. Mamă, bă, ne mai lipsește doar Alpha unul ca să Jet facem Sonic, full ready? full Hai, full suntem full. toți ready. Hai De toți aia cu te hai. pinge, la 3, Ei. 1, 2, 3. Uite, cineva din voi are hidden matchmaking delay. Scoate dracu hidden-ul ăla. Delay-ul. Și aia. Mi arată. La Cineva e pe tryhard aici să nu-l dea stream snipe. Care e YouTuber de aici? Eu am 3 milioane de abonați. Un alt YouTuber și-a dat de la delay. Ma, care e ăla? E un YouTuber sub acoperire El aici. o YouTuber. Ia uite, te de asta din... Uite, vezi, are cineva hidden matchmaking delay. Asta îmi spune. Teammate. Eu nu. Care YouTuber mai aici și nu zice, aha. Gata, recunosc La eu. control. Fă din nou lobby-ul, poate o să meargă. Mamă, bă, voi vă jucați și de pe telefon asistat aici? Ia uite, Marius Gemălă și Dan Popa. Și Vlad joacă de pe telefon. Bă, Ștefan, fă din nou party-ul, poate o să meargă. Doing here. Hai cu default-ul. Mama, gata, am ieșit. Haideți. Intrați din nou. Ce liniște s-a făcut. Călin, ce e, mă, străbunare.
Dați ready Aha, acum, a ia să intrat, vedem. Gata. Ia dați ready, este. Cum au dispărut oamenii? S-a văzut mișto, acolo nu? în dreapta. Refăcut partiu. S-a văzut Am mișto văzut cum au tot. dispărut toți. Ia uite ce skin are dinozaurul ăla din spate, dreapta. Cine-i, frate? Ce skin e ăla? Dinozaurul skin T-Rex care robot. se poate... Dinozaur, Nu, Robo, se poate Dino. customiza. Are 4 customizări. Am înțeles. Nu mă, e cineva YouTuber aici, cine i-a ascuns pe aici? Aha, gata. A, bă. Gata? Da. Până nu mă mai lasă să mai dau cancel, de exemplu. Da, nici Nici pe mine. Ia uite. Andrei Tormento. Ia dați ready acum, să fii mai puțin un pic. Da, tot 16 intră. Hai că mai puțin dacă ei suntem. Vrei Mai să te puțin, mint? tot 16 este. Da. Eu nu te mint niciodată, Doamne, eu să mint, ferească. Băi, scoateți, frate, mergeți la setări și scoateți Am o idee. delay-ul. Aveți cineva are delay ascuns activat. Unul dintre voi. Și Ne da, se facem strânge. toți banane. Hai, toți banana. Hai. Alrighty, booty. Peli! Hai toți banane. Și Nu băgăm vă dansul. puneți nimic în spate. Tra-la-la. Iar pichet... N-am tralala. Dar de ce nu mai am sonorul activat? Ce se întâmplă? Settings. Ai, Ne-a am băgat. intrat, băi, am La intrat. sfârșit. Oh, forțini. N-ai putut să intri. Eu acum o ieși la tine pe live. Da, John Elmore. Băi, hai că suntem mulți acum, ar trebui să-i batem, nu? Dacă suntem toți 16 grămadă. Sau murim toți 16 odată. Suntem 20. A, da. Pierdem iară. Hai, unde mergem? Mergem toți în partea lor. Mergem în tilted toți. Hai peste acolo. ei, peste ei, mergem peste ei. Nu, hai în tilted. Că Hai toți în vor tilted, veni peste ei mulți. să moară dacă În nu. casă. Haide peste ei, peste ei. Facem ce kill-uri. Haide. Pe tilted toți, haide băieți. Șarpele! Sharkily, haide. Șarpele! Normal că e rupere. Tot moment, stai cu mine. Salut Daniel Dodge. Atacă bananele. Ce șarpe vă place? Cu clopoței? Cu clopoțele? Da, șarpe cu cap. Cu colpoței, cu da. Ma, uite în bizona. Cu clopoțele? Copoțele, clopoțel. Colpoțelul. Colopioțelul. Direct Ia în uzi. bate, pic. Ia uite, direct, pam, mamă. Merge Direct să mai din bun ca farmă. ăla. Nimic. Direct bandaj. Ce făcea? Stătea pe loc. Bandajul. Stătea pe loc un șobolan. Un șobolan stătea pe loc aici. Cine vrea combat? Combat la mine, cine vrea? Toate am splash-uri din alea. Mă, ce pot să vină prieten? Peli, banana. Banana. Hai să ne stingem tot să dau astea.
Hai băieții, hai pe ei. Veniți să dau... text. Băi, dar eu nu văd niciun Am inamic. unul. Nu văd niciun inamic, ești nebun? Am omorât eu unul. Ștefan, vino să-ți dau un shotgun dacă e, uite. Am shotgun. Bine, Păi am. da, dar mai bun. Am foarte bun. Ok. Am tactical. Urmăriți bușul! Player aproape. Dacă Mor. nu suntem banane în tilted. Nana, chiti, nana, chiti. Ia Oricum trebuie lăsați-mă, să mergem în zonă. fugi! Player, veniți. L-am luat. Da, avem sniper, să facem challenge. Pampa albastru. Ce e, Ștefane? Ăsta un impuls? Vrei impuls? Vrei combat epic? Nu. Vreau Nu, eu. sunt ok la arme. Am ok. Ok. Un sniper vreau. Da, am găsit, uite, am găsit un... Ce n-am. Ah, bravo. Uite că am găsit aici. Ceva de distanță. Trebuie să iau pe cineva de la distanță. Ăla... Hai să mergem spre zonă, da, hai spre zonă. Vrei drum gun? Ștefan, vrei drum Nu, gun? nu, am un are albastru. Let's go! Hai spre zonă, băieți. Ce tot dă cu im- Haideți să luăm sfera, ne dori. Robot. Cine are robotul? E Robotul unul mai de are un nostru loc și... ceva? E inamic? Nu e inamic, nu? Nu e inamic. Hai, da. Ha, tras Elvedia! Ai robotul. Fața. E inamic ăsta. Da, e inamic aici. Ștefan, vrei să mug albastru? Ce să vreau? Te merge albastru. A, nu mai vreau arme deloc. Am doar sniper dacă găsesc. Ok. Am un are de distanță, dar n-am sniper. Mamă, ce e aici? Am găsit un pump, cine vrea. Vrea cineva pump să știu dacă îl aduc. Nu. Uite, e player. Ce se întâmplă dacă dau un storm clip în storm? Vine robot inamic pe voi. Mamă, Cum mă mai ușor? Robot în spate. Robot în spate, bă, și nu i-am nostru. Uite, dați. M-a omorât cu rachetele. Mama, e teroare aici. meciul ăsta e... câștigăm. Îi stricăm pe prieteni. Bă, dar încerc să caut un AVP. Uite-i. Am găsit Bolt. Aveți bază de șantan. Ștefan, am găsit Bolt, ca să știi, dacă e să găsesc player, să dau în el cu... Da?
Așa. E vom de aici shield. Le ia pe casă. Am găsit și o sniper. Nu vă plec. Dacă aș vedea... Aproape, hit, i-am dat la 1, cred că are peste 100 de metri. Ștefan, ne vrei sniper? Da, aș vrea un sniper. Eu am un storm scout. Ce disperați de viață. Ce am dat? Cobot. Ai glanții de sniper? Cineva? Cred că am eu. Am 140 de shotgun dacă aveți, da. Am 70. Bă, hai mă, ne bași și meciul ăsta, ce facem? Da, uite ce jos. Sau tot ce am și... Am făcut misiunea cu kill de la distanță. I-am rupt cu areu, cu stop. Corect, Dar nu cred că șobolane, se pune guys. la areul ăla. Ba, s-a pus. Trebuia 100 de metri. Ștefan, uite ce flash-uri și alte Da, chestii. mai mult de 100. Aveți Ia uite, puțin de e shotgun. leșe. Alte drift aici. Uite aici, stai. Ai că mi-am făcut și misiunea. Bravo, băieții. Mamă. Nu acolo jos. Hai pe altă zonă. Eu n-am glanțele, nimic. Cine vrea gloanțe? Vino aici. Cine a zis că nu are? Eu vreau să nu. Stai că am murit. Hai, uite unul deasupra ta. Nu mi-am pătărea. Mai am 1 HP. Are cineva rachete? Nu, mai am 0. Am nevoie de rachete. Ah. Nu mai am materiale, aoleu. Adică, acum, dacă mă joc. Mamă, ce le dau cu areu să moară tanțeta. 80. Hai că am avut și internet. Stai, uite.
Hai că am avut și internet. Mai Hai, trebuie am câștigat. mai trebuie 4 kg. Da, Ștefan, uite sniperul în spatele tău, în spatele tău e Nu, că mai bine dau cu areu ăsta, că... Adică cu areu pot să ratez una. Cu sniper n-am voie să ratez. Hai că puteam. Ai de frate. Nu, 3 kg de mai trebuia. 9 kg. Hai că am făcut ăla cu range-ul. Cardio Numi, ce faci, frate? Frate! Frate! Gigi băieții, forțichi. Vikingii. Mama lui Victor! Dacă o fi vreunul pe care îl cheamă Victor, nu știu. Hai că am luat... Wow. Mersi băieți, salut băieții, forțichi. Forță, frate! Hai să accept și ce mai am una aici. Aici nu. Ia să vedem ce mai am challenger aici, că am făcut aici, ia uite. Astea sunt alea pe tryhard. Search chest with the X-Lord, exact skin-ul pe care l-am eu. Trebuie să găsesc chesturi, 20 de chesturi am înțeles. Și headshot damage, 1000 damage în headshot. Păi numai headshot-urile dau. Și supply drops. Supply-uri 3 într-un match. Da, ăsta o să dau cu party assist. Sau nu, chesturile. Supply-urile pot să găsesc și eu 3 chesturi. Party assist chest. Și hai să intrăm pe free. Hai băieții, intrați. Holy shit, man. Salut, Robi, Roberto. Hai băieții, haideți, intrați. Are! Să moară Jacksana, ăla e! Să moară rața în WC-ul. Rața pe WC-ul! Ăla e. Ce faci, Să Darius? moară toți vikingii. Salut! Bine, Ștefane! Să moară rața în căcat dacă... Dar să nu fac eu bine, păi cum? Ia, sunt... Haide cu 16 bucăți. Haide, băieți. Hai să ne punem toți X-Lord-ul ca să te ajutăm pe tine să-ți faci misiunea, am auzit. Vedeți că v-am dat party assist la chesturi. Să găsim chesturi, 20 de bucăți. Așa, în diferite locații, e bun. Coborâm în diferite locații să luăm chesturi. Asta am culoarea pe el. Fort. Da, uite, el are culoarea, uite, ăla, mai, un roșu ăla, mai orange, așa. Mai mare. Da, Mai maro. mai așa, cu găcească. E ca și cum a căzut X-Lord în căcat. Da, să știi. Haide, băieți, haide! Dați ready. Văd că nu mai vrea să intre nimeni, haide. Nu mai vreau să-i trebuie de la partea până acum. Mai am cere, mai am una. Dacă mă așteptam puțin. Haide, haide, încercați să mai intrați, că mai sunt locuri, 4. De creativ. Nu jucăm după asta creativ? Nu, face La Ștefan ce, misiuni, ce da. să va la creativ, nebunule? Da, exact. Fac și eu misiunile, fac challenge. Ce tare erai, Ștefane? 99 am, frate, să mă moară dacă nu. Hai că am 99 dacă e. Da, cum ai făcut? 36 am. Am luat 36 ăla mai deja. scump, cum îi spune? A, cu Dă 25 sau câte? Bundle-ul ăla mai. Da. Mare rața pe Da, WC. dacă faci challenge-urile astea am văzut că îți dă XP ca la Balamuc. Faci mai repede, Uite, da, cu am challenge. level 20. Nu mai intră nimeni? Uite, hai că mai intră cineva. Haide băieți, încă 3, Hai că haide. mai intră lumea. numai Sharkily! Sunt adormiți. Ștefan, sunt multe chesturi în deșert la talibani acolo. Da? Da, la Ah, telefon, gata. ne merge fațele tău mereu. A, gata, știu, la... Eu știi cum e acolo? Cowboy City. Da, da. Treziți-vă, bă, că azi e mâine! O dai cu Viorel. Hai, Viorele, haide! Mama lui Viorel! N-am sară Ștefan acolo, ia uite-l, mama. Mama lui Viorel! Da. Mama lui Dima! Solo, solo! Ready. Nu mai am.
Ia uite, e mișto la Team Rumble, te poți să joci cu băieții la Rumble. Hai, fain. Hai, dați ready. A intrat și Viorel. Mama lui Viorel! Tata lui Viorel! Să știți că tata lui Viorel a fost la Vagabonte! L-a văzut eu, mama lui Viorel! Și eu! Era cu Vagabontilii! Alt F4 la joc, gata. Vă pup, alt F4. Let's go! Lo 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 lo. Hai că gata, e copyright. Copyright, direct iau. Să moară panfetele. Hai că luăm copyright dacă e. Copyright! Ride! Dedicație pentru... Băi, cine are cuvânt să doneze pe live cu manea? Dar să bagi aia, la masa mea. Maneaua mea preferată. Challenge, vă rog! Duceți-vă la locații diferite ca în challenge, vă rog. Îmi trebuie chesturi, da. Deci cine vrea să doneze cu... Tata lui Viorel. Tata lui Viorel? Să moară șarpile mei! Ai greșit buzunarul, băiatul meu. Ai greșit buzunarul, da. Ai greșit buzunarul, băiatul. Dedicație de la Viorel pentru tata lui Viorel. 10 lei. Dedicație specială pentru tata lui Viorel. Care rupe pe Vagabante. Mama lui Viorel! Tata lui Viorel! Trezirea! Poliția! Nu-mi criminali! Băi, ce nebun sunteți, mă. Salut, Ștefan! Salut! Dacă n-am trezit jumătate de vecini. Mama lui Viorel. Mai sus în viață, e și ea. Hai că v-am dat share la partea si să luați chesturi. Băgați pe chest, băieți. Gata, am plecat, fii atent, dacă nu faci în 2 minute de la televizare. Duceți-vă locații diferite ca în challenge, vă rog, în 10. Duceți-vă locații diferite, vă Nu rog. crezi că te auzi cam tare? Așa se aud tot și de asta m-am gândit să vorbesc și eu așa. Eu sunt tata lui Viorel, frate, și îmi place să merg la Vagabonte. Dați-mi pula mea! Oh! Să sară pulilii! Are! Haide dacă e! Vă rugăm copiii sub 18 ani să părăsească momentul ăsta acest meci. Inclusiv. Taci, mă, că Mamă, ce a zis, bă, Zi de Ștefan. mama. Aiurea, n-are respect. Bă, tăceți că vine mama lui Viorel. Mă calmează. Și se suie cu scara întâi. Hai că am dat și eu geagurile alea singur dacă e. În Cireș. Te mai ori Ștefan în Cireș. 6 chesturi. Hai băieții cu chesturile. Am deschis. Încă unul de la mine să moară fratele Ștefan. Încă unul de la mine. Fiți atent. Chest pentru toți colegii jucători. Chest. Deschis aici. Chest. Șarpili! Uite, știm cu roșu. Haida! Încăvați microfoanele la toți. Nu vrei să... Nu vrei să ne mănânci și altceva? Nu, te amar! Coate dracu microfonul ăla de-n gură! Cine vrea un Chuck, băieții, porțichi! Hai că Chuck Splash-uri am. O să mi-l aduci mie, Chuck-ul. Eu am. Da, uite, îl țin eu când ne întâlnim. Păstrați Chuck Splash-urile. Păi vino și ca vi le dați în gură.
Ia uite câți roboți avem acolo să moară, să înțepenească. Dacă noi suntem pe toată harta împărțiți. Să trăznească. La misiunea Să trăznească, da, Stefan, să trăznească. cu robotul să pune, cu Eu vehicule. mă mor ca să iau un robot. Să moară rața pe WC-ul. Că s-a suit cu scara întâi. Și cum tăiul n-a rezistat. Ia mai taci cu Tarantula. tarantulă. Pe la coaie, pe la pulă, tarantulă. Bă, limbajul, băi, cineva live pe aici. Lasă-i, frate. Să-ți fie rușine. Îmi ba pula măta și în tatu. Bă, dați kill-ul ăsta, că Pula măta și pe tatu. Cine vorbea, viermișorul din pământ? Dar de ce face De ce face Ștefan Team Rumble cu abonații? Să zic așa. Pentru Să-mi că fac challenge. Misiune! Pentru că azi e vineri. Și cei mai șmecheri se joc vinerea la Team Rumble. Se bune? Hai că limba română e bună. Ce este? Vineri? Pentru limba română apăsați asta 1. Bă, dacă bag ceva mult acum pe live, se întâmplă ceva? Că Azi vreau e să fac luni o și mâine e dedicație marți. pentru Olu Verel. Ah, Da, e live? E live? Nu mă, Nu mă, bă, doamne, mă Nu uștră. e, nu e. sunt live, nebunule. Sunt live, frate. Așa să facă doar așa. Caut acolo, Ești Ștefan Remac, dă un subscribe acolo, un like, un share. Hai dacă că nu- n-am dat subscribe dacă e ceva. Păi dacă ai dat Mulțumesc, ce frate. Păi atunci de ce mai melodie întreb acum. dacă e live? Sunt live, Ai nebune. ceva. Eu sunt. apăsat clopoțelul, nebunule! E minus Lasă clopoțelele! Trebuie să apăs și clopoțelul, bă, trebuie să apăs clopoțelul, trebuie să apăs clopoțelul. Da, e obligatoriu. Să-l Câte violezi. chesturi am, frate? Ți-am zis, ce ai zis, da, mi-e clar. Încă un chest cu X-lor, de aia care au X-lor. Băi, cred că am făcut asta cu chestul. Am luat eu vreo Pe 6. bune? Chiar l-ai Da. făcut? Da. Chiar l-ai făcut, frate? Mi-l sugi? Ștefan, când îți zic băieții ăștia ceva, Băi, trebuie să spui, băi, trebuie e- să răspunzi cu da, să spui nu, că... Da, e veche aia cu Mitsus. Am auzit. E Da, veche, da. frate. Ajutor. E E veche. Este învechit, frate, de la de pe vreme. El a Când era zis-o, mama el aia. a zis-o că abia acum a ieșit din istorie. Poți să ți-l sugi singur dacă Mamaie, vrei. să zic glume din anii tăi, mamaie! Poți să ți-l sugi singur, frate! Anii nouă! Oh, nu, îți vor glumele înapoi! Stefane, Mamă, poți să ce- fac o melodie așa frumoasă pentru Olu Verel? Zi, frate. Uite, dedicație de la mine Băi, ce... pentru Cum să toți joci, cum să colegii joci, frate, jucători. cu... Uite, că să joci cu abonați. Cine are un robot? Hai, zi, Cine are frate. un robot? Ia uzi, zi-le, frate. Cine are un Ala e. robot? Ce faci, Pentru Cristiane? voi, pentru voi. Salut! Ajutor, e un robot. Sigur nu o să iei stream Ajutor. sniper. Are careva un robot? Ce strâns n-ai, frate? Suntem cu 16 în party, suntem la Team Rumble. Pardon, copyright, m-am încurcat. A, nu o să iau. Da, Și dacă iau... limba română. La manele nu ți dă copyright. La manele nu? La Nu-ți dă, pe manele e permis la manele. Pe bune, nu ți la... Obișnuit cu manelele! Sunt obișnuiți cu manelele, băieții! Bă, care e Ia la care ziceți, vă are? plăcut melodia? Eu sunt tilted. Ah, ok, vino aici la râul ăsta de lângă. Vrei mă, găsiți lângă tine, Băga tai mea lângă pula. Că nu găsesc. Hai, frate, să facem kill-uri. Uite, tu ești ăsta. Eu sunt ăsta cu umbrela, vino jos, vino jos, vino jos. Ștefane, ce crezi? Noi suntem 1969! Stai că vreau să Mamă, îi leșinăm. Dacă pierdem... Bă, dar ce se întâmplă? De ce nu e 50 la 50? Bă, se pune misiunea aia cu vehiculele dacă omor cu robotul. Da, frate, se pune. De ce se mai pune pula? Hai să facem. Hai că mi se depresiune. Salut live! Salut! Dă-i mă, dă-i mă, dă-i mă. Mersi. Stai că stai mine. Subscribe la Toxic Te țin eu, Stefane. Mersi, mersi. Mersi. Gata. Ok, n-a fost cel mai bun socul din lume, dar în fine. Îi sus, mă duc să-l omor.
Pe live? Bă, m-am plăcut. Maștere. A, uite, ăsta face kill-uri de pe... Trebuie să-mi iau și eu un skateboard de la cam... Da, am un... Da, îl punem la partea asist, meci, Luca. Da. Ți-l fac, băieții, adică te fac eu dacă vrei. Dacă vreți placă, vă dau eu. Îl punem la party assist? Vreți placă? Da, deci. Mersi. Uite acolo vine unul, uite acolo, uite acolo. Vezi că placa vine un aici. robot. Uite la acolo. Vin să te apăr. Avem și noi piersă. Apără de dușman. Mi-atac Daci. De Kid, cei mai șmeche. Da, am Campfire. Cine vrea? Eu. Stați aici, să dau asta. Let's go! What the fuck, uitați-vă la mine, m-am băguit în apă, efectiv. Bă, șefan, ai niște glanțe de are, că am nevoie de glanțe de Uitați-vă la mine. Da, vino lângă mine. Uitați-vă la mine, uitați-vă aici, uitați-vă la mine. Ia, frate. Mersi. Stefane, tu ești. Da, frate. Uitați-vă la mine, Dacă Ștefan se duce shifty, trebuie să le gândim că poate să le recuperăm shifty. Stefania, uite-te la mine. Mamă, i-am dat headshot din aer, ești de bun. Bă, dar la care se aude mă live? La mine nu. Nu. Nici la mine. Nici de la mine, că nici nu mă uit. Mă uitam. Nici la mine. Dacă nu așa nu se aude la nimeni la cum spune. Da. Ce căuta aici, șobolane? Mamă, hai că vin playerii. Ah, headshot, am headshot damage. Am înțeles, headshot damage. Bă, vezi că trage unul. I-am dat 20. Bă, vezi că trage de acolo. Hai că... Să-l dărâm. S-a dărâmat. Bă, pune campfire, pune campfire. Ah, nu am bulanțe de shotgun, frate. N-ai glanțe de shotgun, bine că îți dau eu. Îți dau eu. O pun Le-am la luat, gât. mersi, gata, mersi. Hai, băi, cine simțiți ăla, bă? Trebuie să dau headshot damage. Uite acolo, uite acolo. Dă-le kick, frate, la... Bă, gai care e copii cretin, doamne. Stefane. Ce, n-am Doamne, nevoie. ce Ah, copil cretin. Adică tu ar trebui să-ți primești kick. Ok, am înțeles. ia, hai să facem kill-uri, frate. Uite Big aici, dacă vreți. Pentru ăsta care e cam prost pe aici. Dacă Care dau... sare Campfire? Ești frumoasă ca Dacă dau spune asta, sare robotul. Ești frumoasă ca patentul când te văd să ia curentul. Ești frumoasă din tu scos cu bale pe la gură că ai supra mult de pură, frere. Vii să te apăr. Ți-a făcut misiunea de la 100 de metri. Bine. Ștefan, făcut-o meciul ți-a după mine. făcut misiunea de la 100 de metri, ca să știi. Mersi frumos. Ești Nu, o frumoasă făcut, printre stele ca o pulă de podele. o făcuse în paia. Am înțeles ăsta. Al Vedeți că stai Black Knight și am dat hit by the way. Uite prost. L-a luat din aer, Bă, era ce Black Knight. tripare. Mamă, ăsta. Era un copac de la unde la... Hai că e circ. Bravo că rezist. Vikingul nostru cu placa. Băi, sunteți trip. Ales pentru mine vikingule pe placa aia. Bă, Stefan, ia... Trage unul. Hai, profu, că ai misiune! Ce? Pentru ce? Holy fuck! Sare, bă, ăla! Taci, mă! Bă, dacă care e gata. Subscribe la Toxic. Albertul 10 e tu. Așa mă cheamă, frate, de ce? Ce vrei? Are la IQ câte Ștefan, dacă Albertul 10 e tu. Subscribe la Toxic cu 0 T0X1K. Hai că am oprit sonorul la joc să moare. Am oprit, nu mai se aude pe live nimeni, frate.
Nu vă mai auziți pe live. Nu vă mai auziți niciunul pe live. La revedere. Mă doare capul, frate. Holy fuck. Nu am, mă, gloanțe. Bă, mai taci dracu de aici. Ai 5 ani și vorbești. Chiar așa de nesimțit ești. Mai... Eu ce... Băi... Băi, te repezi ca papagalul. Taci dracu. Învață de respect. Hai că-mi ba pula în el de meci. Hai, la revedere. Adare. Ba pula morții. Bă, sunteți proști rău unii dintre voi, frate. Salut, băi, îți mulțumesc tuturor. Respect celorlalți și nasol pentru părinții lui nebună. Ai să-mi ba pula. Să-mi ba pula în generația asta de retardați. Unii dintre voi. Și cu părinți retardați care nu știu să educe copiii. Ai mei nu înjură, frate, așa. Dacă intră în party cu cineva să înjure. Deci e vorba și de educația la părinți, da? Sunt părinții, nu-și dă interes. Deci e vorba și... Ai că am și jucat dacă e. Salut, scuze că am ieșit, da. N-ai cu cine, frate? Îi se pare amuzant lui. Retardarea generației de aur. Ia zi ce mai avem aici. Bine, Eduard, tu ce faci, frate? Care era, frate? Ați văzut cine vorbea? Nu știu cine vorbea. Nici nu știu care era. Că îi scoteam acum, mai dădeam bani. Trebuia să văd care era. Headshot damage 1000. Ăsta trebuie la party assist. Hai, băieții, care intră acum? Hai, intrați acum în party. Și v-am dat party assist la headshot. Alberto YouTube. Ștefan, știu eu cine e jurat. Alberto YouTube era? Nu cine e jurat, bă, dar urât Albert. Da, YouTube. Albert 10 YouTube sau care? Gata, Ștefane, să mă rog, să dacă te mai jură unul, se ia de mine. Nu, că era Albert 10 YouTube. Se ia de Ștefan, se ia de toți. Albert 10 YouTube, ăsta Albert Underline 10. Stai să văd dacă intră aici. Dacă a intrat aici. Mai are și Intră în jură și... 13 ani. Și se crede el, șmecher, mamă, ce părinți, frate, nu mă înțeleg. Părinți și ăștia. părea și mic. Adică nu părea că era mare. Da, nu părea mai mult de 8 ani. Ba, nu, 13, 12, 13, 14. Ce? Că la 14 ani am eu și nu sunt copii chiar așa. Alo? Ce voce avea ăla? Și mai vorbea și așa în microfon. Da. Gata, frate, haide. Hai să mai intre în Hai, gata, lăsați trecutul, vedeți viitorul! Păi unul singur era. Cum, frate, din atâția oameni unul singur să găsește mai idiot să trece cap în gură. Stefane, Da, frate. live-ul ăsta se salvează ca episod după? Sau... Da, da, salvează, da. Ștefan, Da. Păi ce, unul singur era nesimțit. Restul a fost ok. Da. Ștefan, ți-a făcut misiunea aia cu sniperul. De la ceva, de la 100 de metri, mai mult de 100 de metri. Tu ai nevoie de la? Eu l-am făcut. Eu am nevoie acum de headshot. Headshot damage. 800. Am dat party asta. Eu mor la headshot-uri, nu știu să dau headshot-uri. Ești? Dramgun, frate de nou, Dramgun și... Dai de capul meu, rup. Da, Hai băieți, încă 3 locuri, intrați. Sau minigun.
Să-mi pun prăjiturica Da, zi, sau frate. Skull Trooper? Cu balista. O să dai gifturi. N-am cum să dau gift. Eu joc cu futbalista. Futbalista mea. O să fii tryharder, bravo. Asta era la nou. Hai să ready, băieții. Acum... Bă, vezi că scrie sniper pe grup. Ștefan, unde mergem? Unde o fi, frate? Vedem unde e zona. O la zona, mergem la zonă. E Team Rumble până la urmă. Frate, Ok. bă, mă ajutați. Putem să stăm până la 10 secunde și să mergem direct în zonă. Că la 10 secunde ne arată zona. Bă, Cine mă ajută că mai există modul la 20. semnuri de alea de stop din Pleasant. Mă ajută careva? Și ce trebuie să faci la semnele de stop? Trebuie să le spargi cu nu știu ce. Da, Da. că gen e greu așa, că suntem doar noi și... Păi dă party assist la el dacă e. Am dat. Treziți-vă, că azi e mâine, imediat. Am și eu astea cu stop signs. With the catalyst outfit. Da, Am nu trebuie înțeles. cu un skin, adică alea cu ce să trec cu X-Lord, alea cu semnele trebuie cu catalistul. Păi să schimb și eu repede. vrei, fă aia, partea asta. Dar numai, bă, da, ai terminat misiunea aia cu cesturile cu X-Lord? Eu am făcut-o pe aia. Întreb de Ștefan, ai terminat-o? Care? Cu X-Lord, da. Misiunea aia cu cesturile. Ah, ok. Cu chesturile, da. Băieți, vreți să mă ajutați și pe mine, să dați 200 damage pe Tiroliana. Ca să pun la partea asta. Mersi, mersi. Am pus-o la partea asta. Am pus și eu una la partea assist. Care, ca să știm. Să dai damage de cu ceva aia. Aoleu, stai că nu știu cum să-ți uit. Să dai damage la peste 100 de metri. Dar unde sunt stop ok. signs de astea mai multe? Sunt foarte multe în Pleasant. Știu eu, în Pleasant Park. Sunt vreo 10 pe acolo. Și să dai cu pickaxe în ele sau ce? Uite, da, să le spargi. Mă duc eu să te fac. Ștefan, îți trebuie skin-ul ăsta, catalist. Mă duc eu să te fac. Da, l-am luat. Am luat catalist. Hai că mi-am și o catalist, să mă duc eu să te fac. Și tu te duci unde vrei. Că ți fac eu. Bă, sunt în Pleasant, în Mega și în Retail. Nu în Retail, Gata, am luat. Salty. Las că mă duc eu în Pleasant. Haideți toți în Pleasant, toți. Hai, toți. Că mai avem misiuni. Unde avem noi pentru toți în Pleasant? Exact. Suntem 16. De fapt, nu, suntem 14. Mai intră doi imediat. Sau s-au culcat băieții deja! Bă, Abia băieți, să vă schimb, pun la să story. Hai că și eu fac un story pe Instagram să dau tag la vikingi. Ok, hai că se încarcă acum. La Ștefan Remac pe YouTube să se aboneze pe Forțechi, mulțumesc frumos. Ăla e. Stai să-ți dau tag. Hai, mai sunt două locuri, băieții, nu intră nimeni? Ce, baby? Da. Am dat. Șarpele! Sharkily, hai frate. Se încarcă acum, loading counter. I-am dat lui de ea. De un minut, bă. A, gata, nu.
Pe o scară de la 1 la 10? Păi youtuberii noștri cei mai buni la Fortnite de la 1 la 10, 10 fiind buga, sunt cam la 5. Atunci eu cred că 1 sau 2. Cam mult durează până ne bagăm. Am 41 la solo. Majoritatea sezonul ăsta. Destul de ok. Ce level ai, Ștefan? La ce? Level, în general. Da. Chiar unde vă levelul? La profil? Account level sau ce? 520 zice account level. Deci, intră acolo unde intri net, du-te în lobby și du-te în stânga sus. Level 18. Level 18, bun. Sezonul ăsta, nu? Care vezi? Da, sezonul ăsta. Ștefan, Da. îți să știi, nu fac round. Băi, nu merge, frate. Ce facem? Mai intrați odată? Hai, mai intrați odată. Mai intrați odată, băieți. Salut! Ce aveți, frate, pe chat aici? Care nu le convine? Sperăm să mergi. Ștefan, Cine? În sfârșit! Da. Ce vibe am când mă joc cu Ștefan. bă, Ștefan, fix atunci când ai ieșit, au arătat că ne băga în meci. Da. Forță Viking Squad! Stai să vedem dacă am mai intrat ăla. Ready, dați ready, băieții, forțichi. Băi, vorbiți aici dacă vreți să o întrebați ceva pe Dea. Carpili! Sau pe mine, vorbiți aici direct. Nu avem timp să vorbim pe mesuri. Și așa suntem puțini, putem să vorbim cu toată lumea aici. Nu am niciun secret față de nimeni. Dacă vreți să întrebați ceva, întrebați aici să vadă toată lumea. Haide, frate! Forță Viking! Și mai ușor pentru mine să răspund aici decât pe Messenger, pe Instagram, unde am multe mesaje. Exact, da. Mai răspund și acolo, adică cel puțin pe Instagram le țin la... Dați cărțile pe față. Le țin la... răspund la toate, încerc să răspund la pe Instagram. Pe Facebook n-am mai răspuns, că sunt foarte multe și n-am timp să le... Am 7000 pe Facebook de oameni care Care era poate să... maneaua ta preferată? La masa mea. Sau cum? La masa mea, nu? Până la urmă ai zis să întrebăm orice. Cum a fost la Niza Warrior? A fost fan, dar nu se merită, frate. Că e fără... Nu câștigi niciun ban, nimic. E gratis. Dar când ai fost? Ce vezi? Cine stă la masa mea? Nu asta, frate, oprește. Nu mai pune muzică, frate. Hai să ne concentrăm aici pe forță. Deci am headshot damage și stop signs. Aici sunt sign-urile alea, aici. Ștefan, pe unde ești? Eu mă duc la Mega Mall. Okay. Să iau niște stop signs pe aici. Asta? Nu mai pune, frate, lasă-mă că nu am nevoie. Nu mai pune muzică, că na. Ștefan, dar nu ți-i copyright. Adevărat. La manele nu. Dacă mi-au copyright, șterg live-ul. Te-am rezolvat-o. Nu-i problemă. Nu mai pun. Sperăm că nu ți-e copyright. Dacă nu se mai fie Sunt cu minte. pe YouTube, știți de ce. Sunt cu minte. Băi. Niza. Băi, Niza, uite-te la mine cum distrug. Băi, uitați-mi cât de obositor e să joci cu... În squad așa, cu mulți nebuni, frate. E obositor. Da, e mișto, nu? Caterinca. Ce cele stați, nu mai uita acum. Eu le-am terminat pe toate. Nu ai fi să nimerezi de ăștia ca din jurul.
Da. Da, ăia sunt Pe fac. Ăia trebuie să-și ia. Bă, parcă ți se este tot ce le iau pe ăla. Nu, măcar are Da, mă, și bă, mie. cu el. Nu știu cu tine, stai așa. Am venit să sparg stopuri aici la Ștefan. Ia zi, Ștefan, ți s-a pus? Hai să încercăm să dăm și noi headshot-uri. Ți s-a pus, Ca Ștefan? să facem challenge-ul Bă, lui. Stopuri, n-am dat party assist pe stopuri. Dă-te jos, că vreau Bine, să-i gata, trup. gata, sorry. Dar Ai dat-o puteți pe să ea le cu faceți. headshot-ul? Uite-te cum distrug hangarul. Uite, mă uit. Mai distruge stopuri, vă rog, că am și eu ăla pe parte. Și eu am. O să, dacă găsesc, le distrug. Pleasant Sunt a aici distrus în... L-am și eu, dar... Eu sunt în ăsta, în... La Mega Mall și dacă văd stopuri pe aici, le rezolv. Bă, am trecut asta. Stopuri sunt Stefan, toate ceva. 10 sunt în pleză. Toate 10 tot sign-urile sunt. Numai în Pleasant, numai acolo sunt? Au fost playeri. Au fost playeri Mai deja. sunt în mega. Acolo am fost și mi l-am făcut. Sunt și în salt, eu în prezent am găsit 10. În salti, acum mă duc ca să unele fac la băieți. Mă duc în salti, să-l fac la băieți misiune. Am Fix dat acolo, 44 prin mijloc. head. Să fac la băieți. O grămadă. Să fac la băieți. Headshot damage. O, mi s-a pus headshot damage. Mamă, ce nebunie. Nebunia lui Jubet. Eeeee, Stormul! Stefane, cum a fost când te-ai dat barba? Ce să Dar fie? chiar, cum e? Cum e când ți-ai tăiat Nu-ți barba? pare rău. Adică erai obișnuit cu barba și acum... Cât ai Nu. ținut-o așa și acum? M-am bucurat de schimbare, m-am săturat de ea. 2 ani de zile. Nu-ți pare așa un pic rău. Ba, nu deloc, chiar Nu-ți deloc, pare pe așa? bune. Și cum te... Nu o să te mai lasă creasă. Păi am stat fără barbă tot timpul, doar 2 ani am stat cu barba, adică e ok pentru mine, așa eram înainte. Înainte să mă Mulțumesc, Name. Ce faci, frate? Iată că a venit Name pe live. Băi, Name, dacă ești activ, o să-ți dau mod până la urmă, că văd că ești foarte activ. Și pe ultimile live-uri. Mersi, frate. Rupe-te pe mod! O să fac customer, dar îmi trebuie 100 de suporteri ca să fac și eu, să iau cheie. Am vreo 40 ceva. Băgați-vă acolo, frate, ce faceți? Bag și Nu eu vă codul băgați la după victime. mine, bag și eu materiale? codul. Am material gât la 800 de lei. Îmi trebuie damage la căpățână. Cine are un are cu scop să-mi dea și mie? Ah, ok. N-am. Am eu. Că mă distrez maxim. Are cu scop vreau. Stefan, te urmăresc de la 20.000 de crash. Porținii, frate. Eu am fost primul tău. Oh, mersi. Eu de la vreo 56. Glumesc. Hai că erai fost la 3 lucruri, Nuke. 4. Te urmăresc de când aveai canalul. Am dat o dată 66. Eram abonat de... Cine e lângă mine? Ce are nevoie de jag? Am un check jag. Stefan, eu am dat subscribe de când era canalul. Mai am cumpărat și... Oh, uite, frate, lama. Lamă, rupe-te pe lamă! Waterwork. Stefan, Avem zipline-uri să fac challenge. să nu uiți să ataci și tu la or. La Clash Royale. Da, frate. Mi se pare că am făcut. Mi se pare că am făcut. A dat start din nou. A dat start din nou? Ok. Este creativ. Uite un robot de la inamici. Nu vreau. Vreau eu combatura. O să iau eu combatul. Ia vezi, poți? Încercați să dați headshot-uri, să-l ajutăm pe Ștefan la cel. N-avem buton. Deci headshot-uri. Stefan, ai chat? Headshot. Headshot! A, uite, se pune damage. Hai, băieții. 580 din 1000. Stefan, unde ești? Ai, deja, pe imediat, e gata. Vezi că e unul aici în... Nu mai trage. 30? Stefan. Da. Intrați repede în party că e nebunie. Forță. Stefan, dacă să ai timp break, creativ. Rumble.
Dar nu joacă Ștefan creativ, de obicei. Păi nu, zic dacă o să aibă... General. Sau să joace cu mine un duo. Dar nu joacă cu alții duo. Au dat de pe la Îți zic din propria experiență. Vikingi, forță, hai! Nu zic de rău, că n-am de ce să zic de rău. Ai, da, mare tanțet. Hai că Avem, eu am Ragnarok. Ca să punem toți Ragnarok. Bă, da, am putea, că nu e așa de rar. ăla de acolo e low. Sau Season 8, că gen Season 8, na. Jag la mine aici. Care o editat aici? Eu vreau și jag. Uite aici la mine. Nu știu ce skin are. Nici nu știu pe ce am ping-o. Mi-a dat pe la jos, hai pe el. Mi-a dat jos ăla. Veniți la marker dacă vreți jag. E la markerul galben un jag. La porumb. Da, cine cu tine în squad. Eu nu sunt cu tine în squad, așa că nu pot să văd. Nici nu știu unde. Gata, mulțumesc. L-ai găsit? Da. Mi arată că e la... Forțichi. Unde e Ștefan? Eu am 46. În față la casă. Unde e Ștefan? Avem una dinamică, să-l distrugem repede. Eu mă duc la fatal. Hai că aproape am făcut ăsta cu damage la headshot. Băgați mai... Am 900 din 1000. Uite la robot. Eu am făcut 400 și ceva. Am dat 400 și ceva, eu. Forțini, bravo. Uite, 949. Am Nu, dat 250. nu, mă distrez cu ARE-ul. Eu 400 și ceva, 300. Gata, am făcut headshot assist. Mulțumesc, băieți. Gata? Gata, mersi. Am vrei glant? Bine, forță! Băi, trebuie să schimb shotgun-ul ăsta, că e de la... Vrei asta, vrei asta, vrei asta. Am tactică legendar. Vrei asta, Bravo. Wow. Hai să-ți dau. Cine a luat zona pe zip drive, făceam challenge-urile toate. Alo, ne atacă, ajutor! Unde sunt? Mamă. Mamă, Vrei și și de materiale? voie aici. Vrei și materiale? Cam Gloanțe de shotgun. Uite, veniți aici. Uitați, e un bal, ceva. E un pickaxe, nu e. Vrea cineva pam? Au dispărut. Gloanțe de shotgun. Unde? Nu mai da cu mașini. Ok. Ștefane, cum e să fiu youtuber? Cum e? E mișto. Dar nu e cine știe ce. Mamă, ce acolo, frate? Holy shit. Nebunia lui. Stefane, vino aici la Nebunia lui Salam. Sniper, dacă vrei. Nebunia lui Ștefan. Salam. Sniper. Adevărat. Haide, Darius, haide! Rupe-te pe donații. Hai, frate. A donat 10 rom. Forță. Să moară, să se pănească dacă nu. Corect. Și mă uite aici, gloanțe de ce. Hai să-mi dau un jag. Bă, ăștia nu știu că se pun cu vikingi. Mersi pentru glanț. Bă, Stefanu, să faci... Țineți voi, da, să beau și eu aici. Vrei materiale ceva? Forță, viking squad. Adevărat. Bă, alo. Bă, m-auziți acum că n-am auzit. Da. Mersi, frate. Unul e aici și dansează. Unde e Ștefan? Am ceva să dau lui Ștefan. Dar nu știu Ștefan. Corect. Băi, e bun shotgun-ul ăsta, să știi. Sunt aici. Să nu te pună ăștia cu vikingii. Vikingii rup tot în Fortnite. Undeva pe munte. Am cucerit și snobul. Mai trebuie Ca oile suntem. Mamă. Îi rupem. Normal că îi spargem.
Hai, spargem! 8 kg. Erai lângă mine și-l cătam. Mulțumesc, Darius Filip, pentru 10 ron acolo. Hai! Mulțumesc, băieții, bravo, băieți, bravo. Mulțumesc pentru super chat, Darius Filip. Forțichi, frate. Nașule, sal, frate, respect. Mihai Nicolae, respect. Ce faci, frate? Hai că am rupt aici. Oh, ce este? Battle flip. I-am rupt pe nebun. Ia ce mai am de făcut. Supply drops mai am. 3 bucăți. Hai să dau o party assist la supply. Să dau și eu asta cu 100 de metri. Eu n-am betul pe asta că n-am că n-am partaire. Hai că ies și intrați iar dacă e caz, poate intre și altcineva care n-a fost. Da, da. Hai, intrați din nou, băieții. Poate prinde și cineva care n-a fost. Forță, Ștefane, mă! Forțichi, forță, forță, frate. N-am fost primul party dacă e. Alrighty. 200 like-uri, hai că e. Uite, mă joc aici, fac challenge-urile cu Rumble, cu nebunii. Ia uite că avem level aici. Deja tier 37, rupem. Da, mai bine. Mai fain cu Rumble. Ce mișto e asta? Ia să-l pun și pe ăsta. Da, da. Care era? Asta era? Da, asta era. Gata, bobița. Ok, chiar mișto. Hai că aproape să facem zi. Mai trebuie 2. Ce am mai deblocat aici? Să-ți pui la partea assist, Ștefane, asta cu stopurile, să mergem să așteptăm. Am deblocat asta. Da, așa că trebuie să deduc celălalt timp pentru sign. Stopurile. Ștefane, la X-lor poți să pui backling-ul de la Vendetta pe roșu, că se potrivește foarte bine. Nu, că joc cu... Cine pe adu care are? Cu nebuna asta ca să fac sign-urile. Stop sign. Cine are links-ul? Eu. Era Am season 3. Trebuie să dau damage de la oponenți while riding a vehicle. Am 148 din 200. Visit Drift, Door Burger, Dinozaur și Stonehead Statue. Nici nu știu pe care le-am vizitat. Mă duc pe la capul ăla de statuie dacă dai party. O să dau meciul viitor. Acum am party cu supplier. Între nevoie de 3 supplier. Era mai fain să punem mai multe. Sincara, hello! Bam! 2 degeaba. Bună, Ștefane, cum te-ai cunoscut tu cu Dea? La McDonald's. Pe bune. Da? Forță! Prima întâlnire la McDonald's. Forță! Nu, dar cum ai întâlnit-o? Cum ai... Băi, și era McDonald's-ul ăla de la Obor, l-au desfințat ăștia nebuni ăștia. Ne-a desfințat primul loc de întâlnire. Mergem peste rupe. Dar știi de ce l-a desfințat? Că au făcut mall-ul ăla de la Obor și gen au mutat Mac-ul acolo în mall. N-avea cum să fie și Mac lângă mall. Gen, cred. Okay. În ce ora stai? Am stat în București, acum sunt în Călăraș. Călăraș. Stefane, dacă o să călătorești într-un oraș. Stefan, dacă o să călătorești într-un oraș, o să faci din asta întâlnire cu abonații. Păi nu prea ai voie să faci pe stradă așa întâlnire nebună. Am auzit că e bine, dar depinde cât ce o să vină la tine, că nu ai așa o populație mare. Ai văzut ce a fost la... Uite aici, acolo e Stonehead-ul. Iau eu robot. Dar n-am pus la partea assist. Deci următor, dacă vrei să fac eu la cu vehicul, că iau un robot super. Eu iau robot. Băi, eu mă duc în Pleasant Park. Hai în Pleasant peste ei, frate. Hai, Ștefan. Hai,
Eu mă duc în Pleasant, mergem să-i batem să moare dacă nu. Mă duc să sparg Respect 2 degeaba, ce faci, frate? Le dăm pinche, Zanad. Respect. Sofia Breazu, da, frate? Respect, băi, degeaba. Ai Pleasant peste băiați. Bă, dai cu Viorel a ieșit. Vă dați seama că ei au luat toate armele și noi nu o să avem nimic. Nu contează, merge. Salut, frate! Nu mai Kobe. Nu știu, mi-a dat la Nick. Bine, frate, tu ce faci? Se rupe vikingul pe donate pe departe. Robotul Ștefan aici. Au robot. Au robot. Ai grijă, Ștefane. Nu avem un robot, eu sunt robotul bun. Eu chiar am robot. Mă duc să fiu Mamă, nici nu l-am ratat. Bă, ce se întâmplă dacă intri cu robotul aici? Uite, frate, cum a luat robotul, bă, cine a ajuns la Pleasant? Mi tur găsim și mie stopuri din alea, băieți de la Pleasant. Asta fac. Mersi, mersi. Hai, Ștefane, ce-am făcut, mă, Ștefane, am murit amândoi? Le-au distrus, bă. Vin întărierile dacă Eu uite lama pe casă aici, ești nebun. Uite robot lângă tine, Ștefane. au distrus tot. Minigun, iar cu robotul face. Oh, mulțumesc pentru glanț. Dacă mai reinstalezi. Duceți-vă la careva la mega. Cine e la mega mă să caute stopuri să le distrugă? O să mă duc cu robot, ia să te din Pleasant. Ce argoanțe de SMG ca minigun sparg toți roboți. Da, nu mai avem, nu. Au distrus tot robotul. Mamă, dar ăștia au robot. Mă duc să iau supply drop-uri pentru Ștefane Maga, adevărat. Da, supplier, îmi trebuie 3 bucăți. Unde sunt alea? Mersi. Sau ce sunt alea? Baloanele. Baloane. Sniper dacă vreți. Uite, duceți-vă aia din saltii la baloane, eu mă duc la asta de lângă Tilted. Ștefan, se aude cumva live-ul? Nu, e ok. Bă, distrugeți alea cu stopuri. Nu, am murit în Pleasant, ce-n-am în Pleasant-ul. Pleasant-ul nu mai avem cum să-l cucerim, că nu. Mă fac eu ca un adevărat robot. Ca un adevărat robot. Da, ca un adevărat robot. Hai ca adevărat. Fără Caterin. Fără. Da, e cam greu să te faci un robot să fii singur, dar... Mi-ai zis, mă, că tu te bați ca un adevărat robot. Ți-am făcut unul, Ștefane. Ok, mi-au distrus scotul, nu-i de bine. Bă, era unul aici, un inamic unde e? Ștefane, vrei un cop? Aici, la mine e la mine, în Tilted, aici, nu? Păi în Tilde, da, sunt, dar l-auzeam pe unul aici. A luat vântul, a luat vântul. A fugit, am înțeles. Sunt doi. Uite, s-a urcat aici și a luat. Legendar să-ți aduc? Unul pe placă. Nu, una are cu scop, aș vrea. Sau un sniper, de oarecare. Am doar 2 combatori. Uite, poftim. Mission fail. N-am reușit. Oh, mersi. Plăcere, cu plăcere. Forțichi. Mai spawnat 2 de alea. Hai că mă duc eu repede. La dropuri, adevărat. Forță cu Ștefane Maga aici. Forțichi, nu o dai ți-o cap în gură, ții direct să moare ta, mă, ți-ai Cap în gură, gură în cap. Ala ei, ți-ai luat PC-ul, bravo, frate. Și cum e, frate? Uite, am găsit aici un robot. Bani, pus să stai puțin pe loc? Ia, unde ești? Airdrop-ul e al meu. Eu sunt full. Eu sunt full. Dar nu ești în party ca să vezi. Nu-mi trebuie, am un are albastru și ia-l. Și gloanțe am, că am găsit lamă. Închidem telefonul că ne... Ia nemule, ia gloanțele, că am găsit lamă. Nu, folosește tot, ia totul. E pentru tine, cadou, de ziua ta. De ziua ta. E ziua ta. Mersi, frate. Forțichi. Am 700 de gloanțe de are. Nu dai cu moderatorii. Nu dai. Bă, care vine să te Da, vreau bolt, da. Bă, Ștefan.
Bă, Ștefan, după noi ăsta mai ieși din party că nu cred că mai are rost, că văd că jucăm aceeași oameni. Iese, că mai sunt oameni care vor să intre. Bă, Ștefan, rupe, pe mama lor. Iar intră ăla care înjură. Ba, este deja. Este? Da, Bă, dar ăla. n-ai ce face, că să înjure, Riri. Ștefane, vin să Trag nebunii! M-a omorât Matei, Care trage, mă, Ștefan? A venit robot. Mamă, trage, mă, Ștefan, trage, să vezi? Și eu vreau robot, și eu vreau robot, Gata. Avem nevoie de întăriri la scheleton. Ștefane, vrei robot? Nu vreau robot, nu. Vreau eu robot. Vine, spate. A intrat un minut. Open hub. Uite, nu are robot. Eu. Poți să vin până în shifty sau să te apropii puțin. Ei, dar nu știu, că mai nu vrei sniper-ul? controlez, eu controlează. Da, unde e? Ștefan, mai vrei sniper? Aici, vino. Da, unde ești? Drag! Nu, Bibi, vă țin eu, hai. Dați, faci singur. Dar eu să duc singur. Suntem o Deci, m-am echipă. gloanțe. Nu am gloanțe, am gârlă. Am găsit lamă. Gârlă! Gârlă! Are Gârla. glanțe de are, cam Gârlă! Ștefane, Hai. hai să Cine mă dă jos? Stai că vreau să îi fac de A luat pe... placa. Care vrea Vreau să-i fac de pe care plac. vrea? Eu. Uite player acolo, nebunilor. A, du-te de... Am blocat geam. Ups, nu mai am glanțe. M-a dat jos de pe placă. repede la mine. Iria, Vine dracului repede la să fie. La robot acolo. La robot. Are nevoie de întăriri la airport. Întăriri la airport. Bă, întăriri la airport. Vezi că e aici un player, bă. Aici. Iria, dracului să fie. Bă, băiatul cu ăsta. Băiatul cu placa. Băiatul cu băiatul. Headshot. Cine e ăsta? Băiatul cu băietul. Acolo în față. Vreau și eu o placă, băieții. Placă. Ștefan, Mersi pentru placă. Nu-i placă. Două geaguri aici, băieți, cine vrea? Ciuc. Player aici, cine vrea player? Eu vreau să-i omor. ia de aici chestia. O dracu. Mamă, frate. Te bagă geam în el. Forță, Ștefan, forță. Forțichi. Hai, E mai bun player. Hai să ne întâlnim toți la Da, capul vrei ăla, gloanțe de dinozauri, snipe? Să dansăm toți acolo. Da, hai toți la cap. DSMG, da. Uite, ia, 180. Haideți toți la capul de dinozaur și să dansăm acolo, default-ul toți. Hai la capul la dinozaur. Care cap? De dinozaur. De dai Nu, serios, haideți toți la cap, sus. Pe cap. Uite, drop, îmi trebuie drop-ul ăsta. Hai sus, N-am pe cap. materiale, bă. Hai sus. Nu nimic, suntem o groază, hai. Nu pot să urc, că n-am materiale. Construiți cu ce aici. Și farmează. Să omoară, că asta e aici. Faceți bază aici, faceți Cine bază. vrea shotgun legendar? Uite aici. N-am nevoie. Faceți bază aici. Eu nu mai am materiale. Bă, băi, de Player ce la mai noi, player player la noi în bază, player la noi în bază. Unde? căutam baza vicinti. Forță, Ștefan. Nu, haideți sus aici repede acum, că am construit sus aici bază. Veniți repede să dansăm. Până nu trag playerii noi. Haideți toți, vă așteptăm sus. Mi-a dat de manjulit. Wow! Haideți toți sus, repede. Lăsați sniperele și tot ce aveți și haideți sus. Puteai de răzva, mă, mor. Faceți repede bază aici. Hai. Bă, hai să-i batem pe ăștia, că le bat. Hai că-i mor, dă-i mâsa. Gata, uite, hai. Să-i baza goală. Pe nu mă dai, iau și... Nu chiar. Ștefan. Ăla e. Haideți, dansăm. Mamă.
O veni pe noi. Am bază cu banilor. Hai, bagă, de aici, default-ul, bagă. Fii de test până invadat până bază. Să le dăm ce merită. Copa cu căcat. Vezi că a aterizat unul pe bază. Let's go. Mor. Vin aici, că am campfire. Wow. Acum toată lumea a venit sus aici, deci o să ne fie ușor Am să și eu batem dacă campfire. stăm toți sus aici. Ia tu, sniper. Nu vin acasă să te faci. Te țin eu. Mamă. Aveți grijă că mai sunt sniper. Stați numai la cover. Mamă, ce e aici pe drone? Am zis să mergem să dansăm toți aici pe chestia asta, deja. Mamă. Am fugit de aici. Fii, să dansăm acum. Hai că dansăm dacă e. Campfire aici, intrați aici. Unde? Unde? La Ștefan Mag. Da, hai că știi unde. Da, și eu știu unde. Vrei infantry legendar, Ștefane? Bă, vin pe bază, nu mai am materiale, nu am. 120. Mamă, mi-a dat traficile, mă. Rupe-te. Ce tryhardereală. Ce faine acolo sus, frate, numai bătaie, nebun. E street sniper. E Street Fighter în Mortal Kombat. O sărit fix pe tine și apoi o dansat, e street sniper. Morți. O, dracu. Dacă știus. Uite hibrid, iar aveți hibridul pe Ștefan Mag. Dacă îi bate pe Street sniper. O, dracu de disperat. Haide sus la sabie, haideți. Cred că e român hibridul ăsta. E street sniper, mă. Bun, hai. Băgați E default-ul. stream sniper. Ah. Hai să-l protejăm pe Ștefan de stream sniper. Lasă, glonț frate. de shotgun, adevărat. Dar unde e Ștefan? Ștefan, ai glonț de shotgun. Da, am. Poți să-ți dau dacă vrei. Da, suntem pe sabie, haideți. Hai pe sabie, hai. Dai glonțul de focă. Haideți, Da, noi cine suntem vrea, sus uite. la sabie mulți. Eu. Suntem mulți pe sabie. Ah. Uite stream sniper-ul. O, dracu de torbați ce sunt, frate. Aproape nebătut. Încă două. Nu. GG, Giuliano. Oricum, noi jucăm Team Rumble pentru misiune. O, dracu. Ah. Suntem foarte stream sniperi. N-a nimic, băieții, forțichi. Termina meciul s-a fix la 12 noaptea s-o termina meciul. Adevărat, am prins. Ia să vedem, frate, ce am mai făcut. Bă, am prins fixul, bă. Ștefan, Ia uite, hai că l-am deblocat. adevărat. Bă, nebun. Bă, Ștefan, nu mai dai lui. O, forțichi. Hai că am deblocat toate drăcile. Mamă. Ștefane, fac mâine live tot așa. Mamă, cât am deblocat, frate. Hai că dau accept la prieteni. Hai că ies și intrați iar dacă e. Dar nu are. Uite, l-am luat, gata, full. Ia uite, 60% X-Lord. Royal Rumble acum sau ce? Mai e ceva? Catalyst. Să moară toate tanțetele. Road Trip. Stop Signs. Rider Zipline. Mulțumesc, băieți, pentru meci. Forțichi. Salut, băieți. Zi. Eu ies acum, nu știu dacă mai joc la Royal Rumble. Apoi poți să intri cu join? A? Hai că mai joc unul dacă abia ai intrat. Ok, mulțumesc.
Ia stai să vedem ce pot să mai joc aici. Deci ăsta l-am făcut, fii atent că le-am pe toate făcute aproape. Astea-s cu level. Ăsta l-am făcut, aici mai am de făcut stop signs. Party assist. Și zipline. Stopurile. Mergem la stopurile alea. Hai frate, dați ready. Mă duc eu la stop. Da frate, hai să le facem pe alea cu stopurile. Eu mă duc în sală și voi mergeți în Dar trebuie să aveți skin-ul ăsta. Trebuie să aveți Schimbați-vă catalist ca să faceți ăla cu stopuri. Gata, frate. Am schimbat tot pentru... Forțechi. E ăla de la X-Lord, cred. Bă, e mișto. Dacă avea un shield ăla normal, gold și silver, ar fi fain. Nu e de la Vendetta. Respect lobby. O dracu! O dracu de dispera cu Fortnite, dorm cu Fortnite super noapte. O dracu cu Fortnite-ul din tine. Bă, Ștefan, de ce să votezi? Super Trendy Trader sau Gold Trooper? Cu ce vrei tu, fratele? Bagă Skull Trooper. Eu vreau ăla, Gold Trooper-ul, că e mai șmecher. Da, și eu vreau Gold Trooper-ul. Că ar vin să știa de la Epic Games că ți ca duc un skin OG înapoi în joc. Da, bă, e Rica de expertul cel mai rar skin din joc, la mine nu-mi place deloc cum arată. Bă, eu vreau Gold Trooper. Degeaba e rar dacă arată. Da. Ștefane, până la cât e live-ul? Mai stau un pic. Până mâine. Până mâine forță atunci rămân. Albert a intrat? Bă, pe logic e mâine, fiindcă e după 12, logic e mâine. Ai cliat. Azi e mâine, bă. Ce repede a trecut ceasul, este? Timpul. Este, ora 12. Băi, ce nu mergeți? Gata, am vorbit, alea. Da, și voi ready, ia seara. Cineva face troll. Vezi? De-aia ți-am zis, Ștefane, să mai faci live cu vikingii. Adevărat, știi până pe la 2-3, te rog. Ce e fără? Dar el mâine merge la concediu. Salut, fratele Robert. Unde merge? Ratonaș, ce zici, frate? Păi nu... uite-te, ai scris mai sus. La școală. Ce zici, ratonaș? Ia uite-i tremură mâna. De ce? Băi, sunt mișto rău astea, pickaxe-urile astea. Sunt înțelegi, roșii așa. Ai și ești panicat? Da. Drujbele alea. Da, drujbele alea, sunt mișto. Dacă stai pe loc, ți se clatină mâinile de la drujba. Da, îi tremură mâinile de la drujbe, e normal, nu, gen? Zici că e drogat, ia uite. De la drujbă? E panicat, a luat pe aici. Mergem la... Bă, mergem unde e? Pleasant. La Pleasant. Băi, dar numai acolo sunt stop sign-uri? Numai în Pleasant sunt stop? Da. Numai acolo, nu? Sunt cu viorelele echipă. Băi, ești nebun? Ștefan, ai văzut tilted-ul care o să-l face? N-am văzut. Schimbă tilted-ul? O să fie un west tilted, ceva de genul. Tilted down. Păi și pe ăsta, ăsta ce-i face? Îl dărâmă? Ce-i face? O să-l scoată și o să bage așa un... A zis ăștia de mișto. la Fortnite că o să bage locații noi. Da, Am fiecare săptămână. o să vină un Steamer înapoi. Am înțeles, mișto. Nu, o să vină și Rischiu. Vedeți că au pus... Bă, au pus un teaser cu Rischiu, au pus o plancardă. 3 stop sign-uri am. 4. Uite, stai să luăm început. 5. Deci fix acolo, e o plancardă cu Rischiu. Am spart una... 7. Le-am făcut eu. Ștefan, atât am 7, uite, mai am unul aici. Am apucat să spart, erau și alții. 9 și încă unul. Vrei din ăsta? Gata, acum, uite, gata. Gata, 10, mulțumesc băieții, forțichi. Gata, frate? Gata, Uite-l pe ăsta. Ștefane, vrei? Mulțumesc. Ștefane! Da, spune. Ștefane? Zi. Cât suntem, frate, aici în Să pleză. moară capra VG-ul. Să moară capra pe Rata. căruță. Rata, mă?
Rața. Să moară rața pe WC. Mamă, ce-am găsit aici. Rața, păi da, așa e mai moară rața să face Narda. Să moară rața sus pe casă, ești nebun. Dar vedeți că ne auzim dublu. Păi cineva e pe PS4. Ștefane, tu ai Moisty Iron Man. Păi dacă ești Skin-ul nu cred. Pe plasma se aude necom. A, ăla ca o broască așa, ca o verde. Da. Băi, ăla e skin-ul pe care l-am dat la Refound, ești nebun. Ne auzim Ăla în e rar, epizoare nu de la mai plasma. mai în 4 noapte. Chiar n-a mai fost, da. Faptul, m-au Uite aici un trepit, shotgun am mișto, cine are nevoie? Da, acum... Epic. Eu, unde? V-am Uite aici. S-a luat. Nu te vedem. S-a luat shotgun. Dar totuși unde ești? Sunt în Pleasant. În colțul din... Ștefane, În colțul din stânga jos. Ștefan, vrei un combat Ștefane, epic? de ce ați făcut canalul tău? Nu am legendar. Îți spun eu? Dă-mi are cu scop dacă vrei. Îți dau eu, am eu are cu Mersi. scop albastru, unde ești? Am are cu scop Asta chiar îmi albastru. place. Uite aici sunt. A, deci ești în capăt, pe gata, te-am văzut. În capăt, Stai pe în loc, stai pe colț, loc. stânga. Stai pe loc, da, te văd. Acolo, lângă bășini. Lângă bășinică. Ne-am Ia întrebat uite, de ce frate, nu ia, mai ia, 100 de deci, mii și mi-au să spus rămână. câteva Mersi frumos. Da, na. Așa, cine mă răspunde la întrebare? Ștefan, dacă tu poți să-mi răspunzi. Uite mini-uri, cine vrea? Zi ce întrebare. 5 mini-uri. Eu n-am miniuri. De ce ți-ai făcut canalul așa de rău? Dați mini-uri. Dă-i mini-urile. Unde-i Unde am mini-urile? crezut că n-a spus nimic? Uite, gata, Pentru că așa este YouTube-ul. Crește, scade. Nu fac clipuri. Persoană pe live și dacă v-am două abonații vine și pleacă. Înainte făceam și clipuri, acum nu mai fac nici clipuri. Sunt dar mai mulți factori. Cu inactivitatea, toți youtuberii inactivi, știi, i-a scos. Lasă-mi. O să joc și alte jocuri. Nu o să joc decât Fortnite, că vreau să fac pe canalul ăsta ce-mi place mie, nu mai vreau să joc ce... Bă, cine joacă pe PS4? Cine mi-l cere? Eu. Vari. Bă, iară gluma. Salut Tudor Popescu. Bă, gata, am înțeles. Ștefan, vrei Bolt Epic? Da. Băi, da, roboții trebuie să te obișnuiești. Hai să mergem pe zonă, băieți. Haideți tot la burger. Haideți tot la burger. Da, solo roboți nu sunt așa OP. Băi, cred că trebuie să vizitezi burgerul. Da, Dur haideți, burgerul. nu intrați toți în rift, nu venim toți. Deci unul e la Dur Burger, unul e la unde? Dinozaur unde e? Dinozaurul lângă paradis. Dinozauri acolo. Eu mă duc la Aici, Ștefan. Aici ți-am pus eu checkpoint. Nu mă, acolo e Stonehenge-ul e aici. Aici e. Bă, eu nu intra. Păi sunt două. Mai e unul. Hai că m-am dus. La checkpoint-ul meu albastru. La checkpoint-ul meu albastru, acolo e Stonehenge. Da, mai e unul. Cineva a intrat deja. Mai e un Stonehenge acolo. Mai e unul la Lake Ștefane, Lagoon, dar ăla nu știai se că la poate. Loot Lake, dacă intri în bilă, e rift? Mie mi s-a pus, gradul. A, nu știu. Bă, poți să intru rift, poți să intru rift ca să iau robotul ăla. Nu, hai să... Cred că am vizitat Stonehenge. Gata? Cine e ăla care e la robot acolo? Player in tilted, player in tilted. Mulți. Iau robotul Un robot în tilted. Băi, eu aș vrea să mă duc la... La. Cine e ăla cu robotul? Eu cred că la dinozaur n-a fost. Acolo. E un adversar, frate. Băi, de ce n-a băgat ăștia în loc de robot capră? E de-al nostru, e de-al nostru. Uite ce aici pe chat. Ăla cu robotul, poți să mă uiți pe mine, că-mi trebuie un kill cu robotul. Îmi mai trebuie un kill cu robotul, frate. Închide muzica. Ia copyright, închide muzica. Țineți gura moții de copil. Băi, închideți frate muzica. Bla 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 bla. Bă, taci mă puțin ca să sunt cine. Las frate că s-au. Băieții, dați-i muzică. Nu, că așa vedem de la cine e și dădeam motul. Hai, Asta există. Cred că e Zen, eu. Hai că eu sunt, ce ai? A, nu e, a ieșit, era Bitsuc locul ăla. Eu îi dau... Ba, cred că nu, la Mariane mai bine. Cine are robotul? Mariane. Eu am Am zis robotul. Mariane. Stai așa, stai pe loc,
Stai pe loc, stai pe loc, stai pe loc, că te văd. E fratelo, n-are nimic. Stai așa să vin și eu la tine. Uite, cu bună Stefan. În cine trage? Stefane, părtăjează spatele. Mersi, frate. Haide. Uite, vezi? Vine sniper. Hai la Ștefan, am picat doi roboți. Poți să conduci cu robot? Bă, ăsta care e cu mine robot. Poți să conduci tu, că mai am nevoie de un... Bă, dar ai cântat aseară sau de ce ai făcut asta? Ce răgușit e. A avut cântare cu Florin Salam, știi? Ai avut nuntă. A avut nuntă. Bă, la botez. Stai pe loc, Stefane. La Revelion. Hai că nu mi-a luat sniper. M-a cântat toată noaptea. Uite cât de frumos fac kill-urile, bravo. Stefane, unde ești? Să am ceva să dau. Stai pe loc. Stefan, aici sunt. Uite cum să player, bă, fă kill. Uite, Stefan, uite. Dă-mă boltul. Dă-i sniperul. Nu am nevoie de are, de snipe. Uite-l, uite-l, bă, uite-l acolo. Holy shit, holy shit, holy shit. Bă, dar du-te în el, dar du-te în el, dă du-te cu el. Uite-l. Ăla, bă. Fă-tu snerul, mă, ce dacă se unul cap. Bă, că-i timp ramă, ce e, bă. Robotul nu e al nostru, pe el. Bă, mama lor. Cine robotul? Cine are glanțe de SMG să-mi dea, ca să distrug robotul cu minigună? Forță 1 HP, gata, a murit, adevărat. Da, terminam, mă, Care care. are, mă, rachete, că îi distrug, bă, și-ai... Vrei să le dai bot, să le umfli? Nu știu, bă, am un rost. Cătă, ce faci, frate? Cătă, forță. Păi sunt aici, frate, am intrat și eu în logic, Ok, nu? saltă turul. A, forțichi, ai intrat și tu. Bravo, frate. Nu. Sunt și pe YouTube și în joc. Ești dat în pisici? Bă, ce-am făcut, mă? Da. Da, vorbesc peste gură, nu. Hai, frate. Stefane, Bă, care-mi dă rachete? Mamă, hai că l-am luat pe ăla, dar m-a luat și altcineva. Bă, Ștefan, mâine mai faci live de ăsta în care faci misiuni? Da, vreau să le fac pe toate, frate. Pe toate, cu noi, frate, cu noi, Păi că da. noi suntem baza. Băiatul cu cântatul, Party cât e assist. pe nunta? Zi, frate, băi, pe bune, ceva, nu mai chemăm pe Salam. Zic, cât e? Când? Cât e pe nuntă? Ia zi, pe botez asta. Dau și eu 10 lei pe o dedicație dacă... Băi, Parastas cât e, frate? Dai 10 lei dacă... O vine player-ul, Eu vă duc Ce chem la mine, la nunta. mai rău, a, e clar. Hai, frate, ia uite, sub scară, sub scară, băieții. Băi, la Parastas cât e, frate? Numără pe unul și pe a venit ăla. cu 10 lei, frate. Dar vreau să vorbească băiatul răgușit. Zi, frate, ceva. Bă, asta e mai sus. Let's go! Nu știu cum e să fie rămâsit. Ai nevoie de ceva gloanțe, materiale? Nu, am fost în full. Mamă, băi, mi-a pus sau gata. Din cap, adevărat. Cine e aici? Haideți toți pe chestia asta, pe rampa asta aici. Gata, s-a terminat. Hai toți, ca să Toată facem lumea iară pe rampa să... asta. Hai! Cineva Cine are a distrus unul rampa, bă, stai că fac alta. Pută-l pula. Du-te, fii atent, faceți altă rampă. Remag, n-am rachete. Cine poate să-mi dea rachete, bă? Nici eu n-am rachete, nici eu n-am rachete. Mamă, vreau să le fac rachete. Bă, cine cere rachete? Eu vreau rachete. Vrei 5 rachete? Mamă, au venit peste noi, a văzut că făceam kill-uri de acolo. Mamă, ce kill-uri 3 făcea. au venit. 3. Îi leșinam cu areul. Băi, ce joacă obsedații. Bă, Bă, iar ne bat ăștia, bă, nu cred, iar ne bat ăștia, S-a nu? terminat. Nu e, revenim. Fii atent că facem revenire în forță, băieții, hai. Hai, revenire, băgați. Băgați. Bă, puneți-mă tricoul la gât, hai. Prosopul la gât. Eu joc cu prosopul la gât. Pun. Hai, 2 kill repede, 1 4, hai. Un kill, hai, băieții. Hai, repede, că uite, egalăm. Repede. Hai că am gloanțe, am 3 gloanțe de sat, dar și 2 de are. Cine e aici? Să-mi dea și mie, să-mi driptul.
iau gloanțe. Hai să nu ne mai omoare. Țin, Am 200 de gloanțe pe shotgun. Hai că îi leșin cu areu, hai frate. S-a terminat. Nu, pierde. Oh, din aer, let's go! Hai frate. Rip. Nu mai am gloanțe, da. Rip, noi. Nu, bă, nu știu, bă, ăsta e. Marian, doamne Ștefan, îmi pare bine că am jucat cu tine. Gata, frate? Și mie... Au fost o onoare. Au câștigat. 10 kill-uri, băieții, haide. Cea mai mare onoare din viața noastră. Forțichi. Dacă erau toți ceilalți ca noi, ți-o mor. 18 kg-uri. Oh, mulțumesc băieții, forțichi. Ia să vedem ce challenge-uri mai. Stai, nu ieși. Ca să putem să fim și noi Robi, să mai prindem loc o dată. Stai așa. De ce trebuie să fiu singur? Fără Battle Pass de aici? Ce zici, gata? Gata, s-a terminat. Oh, ia uite, am luat glider. Băi, mi-a dat glider șobolanii. Să-mi spui când ești ca să... Ștefan, ne faci squad cu abonații, te rog. Nu, lasă să jucăm la Team Rumble, că jucăm mai mulți, mai Păi aia e, mai bine să jucăm mai mult. Dar schimbă partea, să intre și alții, Marian. Stai așa. Hai să schimbăm partea, să mai intre și alții, frate. Sharkily! Marian, să joace cu noi. Îl chemăm pe Marian, să joace cu noi. Și aia, bă, tu, bravo, ai skin și aia 3 care câștigă jocul în spate. Nu, zic să când anunți în continuare că ești bun. Băi, îmi place de... E haios băiatul răgușit. Da, băiatul e răgușit și are așa o voce faină. Cânta toată seara la nuntă. Toată seara, frate. Bă, Să bag cuvântul și ploaia, eu fac bani și la nuntă și la botez. Face bani omul și la nuntă și la botez și la toate. Nu e așa? Forța, am făcut Dragon Squad, ești prost. Stefane, ești? Sau rămânem pe partea O asta? să... Cred că ies și intrați iar, ca să prindă și alții care n-au jucat. Corect, mi se pare Cine n-a jucat să stea? Cătă... Se pare corect. Ieșiți voi care ați jucat, băieți. Ieșiți care n-ați jucat. Care ați jucat, ieșiți și intrați iar. Nici nu, Ștefane, ne mai auzim. Da, frate, ieșiți și încercați să intrați iar. Salut. Salut, frate. Băi, ce am descoperit aici, că nu găsesc. Gata, am prins loc din nou. Iarăși. Și eu. Lol. Salut, Alberto. Salut. Alberto, perfect, Alberto. A intrat și de data asta. Am intrat al patrulea. Am revenit. Nice. Forță. Au intrat și alții, se vede, uite, a intrat Alberto. Da, au intrat alții, da. Uite, a intrat și Alexandru. Nu era nici trecut. Ia să vedem ce mai am de făcut. Stefane, uite ce notă îți dau. Search a chest. Blană. Respect. Și că chest in different name location. Ok. Ce o mă, 9 îi dau, ești prost? Ce 9, mă? Dar mai pot intra băieți, dar nu forță, 10, nota 10 pentru Stefane. Ai băieții, dați ready. Sau hai intrați, care mai intră? Mai intră Suntem și pe- care stai, Mai intră. Ce jucăm? Team. Fortnite, frate, nu ești pe Fortnite. Fortnite jucăm. Corect. Băi, vreau să... trebuie să cobor la dinozauri. N-am vizitat Ce dinozauri. joc vrei să spui, mă scuz, Team Rumble. Ce? Și alfabet. E greu cum e aici, nu da? Dați ready, Vrei să băieții. cobore la dinozaur? Secret că simt că m-am omorât într-un custom de-a lui Marian. Da, am fost. Am făcut 14 kg cu unii. Să-ți dau contul. Mai bine în loc de robot să bag o capră, că e enervat robot. Stefane, ai season 3. Să bagă Hog Rider. Și iei capra pe la spate și ai terminat cu ea. O, iei capră. Viorel e de pe telefon. Da, dați ready, bă, mai Forță, sunt 3 care n-au dat Viorel. ready. Ștefan Remark, Face Bombi, cam atât. Și încă unul. Hai că acum am dat Pe ready. chat, mă. Ți-am scris. Ștefan ready. Am dat, gata. Bă, cine îl știe pe Marian? Cine îl știe? Eu îl știu. Normal, fratele lui Ștefan. Ăla eu? Blană. Stefane, ai season 3 sau 2? Tu ești peștere, uite, cătă e peștere. Mai băiatul ăla a răgușit. Poftă bună, Ștefan. Mersi, mai e băiatul cu cântarea la anunț. Is Bogdi. Cine se E băiat bă? răgușit. Mai e băiatul ăla răgușit, adevărat. Adevărat, răspuns.
Bă, gata, de acum skip până o fac răguș. Xandrios and X Robert, dați ready. Bă, da, ready, sunteți morți. Bă, ready. Xandrieus. Cine? Dă ready. Andrei, da, ești ready sau cred că... Eu zic să-i dăm așa un kick. Și eu. Nu fi rău, mă. Un kick de la Branau. Hai, frate, dai ready, Xandri. Gata. Băi, Andrei, au dat. Hai că acum se încarcă. Hai, băieții. Are mag. Hai să băcați, să fac. Haide, șarpili! Aveți uite de șarpili! Idiot, copil, idiot. Pe YouTube îl găsești Ștefan Remag. A întrebat cineva. Cum îl Bă, taci, bă, mi-aș gura ta. Da, mie mi-au dat creștere din cauza lor. Băi, vreau să cobor la dinozaur. Unde-i? Pe aici? Pe unde-i? Și puneți un marc pe Uite, îți spun eu waypoint, dar nu știu dacă spune. unde-i galben pe acolo, n-am pus eu galben. Știu unde e locația lui Marian preferată. Puțin mai încolo, mai în spate de locație. Puțin mai în spate. Hai, de la autobuzul ăla, de la camionul ăla mai... Gata, știu. Da. Exact acolo. Acolo, fix acolo ești, Ștefan. Camionul ăla care e lângă... Uite-te la Lângă coordonate, Lucky, mai în sus, așa, pe aici. I cu 9, Unde sari, Ștefane? Aici sari. Marian? La dinozaur. Doamne, Ștefan? Da. Ștefane, nu! Ștefane, Marian e însurat? Da, e însurat, să vă Marian. duceți în locații diferite ca să... Are și copii? Nu. Uite, ăsta e dinozaur, gata. Gata, Ia, l-ai s-a văzut? făcut? S-a Ia făcut. uite, Ăla. 10 vikings cu tine. Gata, frate, s-a făcut. Poate să moară, tanțe. Ăla e rupete. Băi, ce mișto e gliderul ăsta, what? Unde este de Alexe? Nu, știu frate. Trebuie să găsim chesturi în locații diferite. Mai trebuie încă 2 Eu locații. m-am dus aici, la ăsta mare. Meargă cineva la paradis. Șarchele! urechile. Ia uite, băi, a dat zona la noi, ce șmecherie. Nici n-am văzut, acum am văzut. Ce șmecherie. Băi, hai să uităm acolo la zona lui Marian. Uite, 2 roboți aici. Hai, repede. Alexe, uite de WhatsApp, Alexe, WhatsApp. Ștefan, Hai, secrete de asta de băieți ăștia. Ce este? Hai să controlăm amândouă. Uite lama, frate, lama. Rupe-te O pe să lamă. vin și o iau, stai calm. Nu trebuie să te panichezi cu ea, sigur. Haide. E a noastră. Ștefane, vin cu tine la robot. Hai. Iau robotul și vin la tine. Bine, frate. Eu sunt una în clasă pe care cam la... Ești Ștefan aici, copacii aia de la Moisty Maier. Unde e Ștefan, adevărat? Maria, Ștefan, te abonezi la mine? Da, frate. Hai că se abonez. Și la mine. Da. Snake, uite stai pe YouTube, Alexandru Tăgău. Și Alberto 47. Dă mesaj pe... Pro gamer. Lasă-mi un comentariu la orice video al Dați-mi meu. și mie follow pe Insta. Cum? Ștefan. Îmi lași un comentariu la orice video să mă abonez. Player, pare, noi. Ce? Avem player aici? Live? Am găsit o lamă. Dacă tot așa, îmi face și promovare. Te abonezi la mine? Gata, frate, și eu verific comentariul. Gata, la ultimul live. Gata, Mariane, video ăla cu Joker. Nu la asta, la celălalt, că asta poate îl șterg. Eu nu mai trageți, nu mai trageți, că am dat eu robotul, nu mai trageți, băieți. Am dat eu robotul cu sunt viking. Hai, să zică cineva. Mai are? Bă, Alberto, Cineva pune, cu sunt dar viking? scrie ăla cu Fortnite Better pe Season 10, donatorii de 5. Băi, ești nebun. Băi, trebuie să merg în Lucky, să caut un 5 de chest copii acolo. care... Am mai găsit o lamă, Ștefane. Lama, rupe-te pe lamă. Hai facem misiunea aceea meciul viitor. Atunci ducem... Cine e cu robotul să stea să mă spui și în el, bă? Hai că stă dacă e. Nici la mine n-asta. Gata, Maria, ăsta, Ștefane, ți-am scris pe ultimul live cu sezonul 10. Gata, frate. Băi, am lăsat un shotgun aici și în ala. Ți-l-o luat asta. Eu sunt un Cine e cu pește. mine în robot, bă? Eu sunt un pește. Bă, eu m-am plictisit. Tu luase cătă shotgun-ul meu? Cu mine în robot? Epic? Ce? Îl vrei tu? Ia. Păi nu, că l-am lăsat din greșeală, am luat Plere aici, armor. plere aici, ia uite-l. Dar nu cine e cu mine în robot? Nu mai e. E Am unul îndrăznit? XXX Robert cu tine în robot. Ia, ustează și numele. Sharkily, haide! Hai că da. Haide.
Hai că mă duc în Lucky să iau niște chesturi de acolo. Mă duc să mă arunc în ocean. Bă, eu vreau la... În dâmbă, uite. Să mă duc așa. Păi nu știu cine e cu mine, robot, ce vreau să mă arunc. O te las cineva mine. Pa, tu ești cu Dă-i mine, robot? self-distract. Dă-i mă self-distract. Nu, bă, Să-i dea self-distracție? E unul cu robot. E țăran. Băi, mi-ai Dar nu vreau distrus mă să cara arunc, care. ziceam la mișto, frate. Vreau și robot, bă, de unde e? Hai că preșin că... Nu mai mă, că la... De la magazin, mă. Aha, ne-am căcat pe noi de râs. Pute! Hai, glumesc că mănâncă Ștefan, ne-am... Am căzut pe jos, frate, mai că te-am râs. Mănâncă Ștefan. Prea albastru. Cine sună mă, Ștefan? Bă, stai, am vrut să zic că nu mănâncă Ștefan. Bă, înțelegi cum taci în gură și nu mai spune atât. Am vrei iar albastru. Nu, am iar albastru și... Eu zic că ne punem toți să dansăm. Un are cu scop vreau. Cine îmi găsește un are cu scop? Mă sună băjet. Uite. Eu zic să fac 2000 de abonați și aia. Ștefan, vreau Glepler, vrei? Ștefan, ai telefonul pe care? Alex, de unde ești? Alex, găsește la pe care am tras? Am găsit un Nu, bol. sunt lac, landing. Un bol. Da, ai tras. Vrei să stea? Da, eu. Da. E iar cu scop și vă dau bolt Vrei pam? legendar. Nu, pam nu vreau. Hai cu mine, vină cu mine. Ștefane, Vină cu mine. Dai-mi o grenadă, Ileana, te rog frumos, te rog. Vină cu aștia, arăt un bug. Bă, îmi dai grenadă sau dau liv? Îți dau. Fere, mor să-mi dai o grenadă, să-mi dărpezi o grenadă? Ștefane, am Doamne, găsit. ce glumă. Eu vrei tu. Îmi dai E iar sau? cu scop, cine? Unde? Mai am una. Eu. Și îți dau un bolt legendar. Care e? Eu vreau... Cine joacă de pe telefon? Eu vreau... Toți aveți beta de shotgun. Bă, secret Vreau câtă. de shotgun. dansați toți ăștia de aici, Sunt dansați toți. Alexandru, vină puțin aici. A luat altcineva ăla, este? Vine un robot pe noi. A luat cineva, bă. A luat Bă, câte altcineva dacă ăla. înveți Alexandru, vină cu să vezi un league nou. Lol. Mamă, ce e aici? Dă flash-urile alea la băieți. Da. Stai aici la capăt, de mapă. Uite, trage pe tine, vină repede. N-am glante de shotgun, cine-mi dă, vă rog? Ștefana, dai și glantele de... Uite aici, eu, care vrea? Eu aici. Da, vino aici, glanțe, uite, glanțe de bolt. Robot. Uite, glanțe de shotgun. Robot dinamic, robot. Mersi, bă. Unde e robot? Uite în ocean. Uite aici, în mijloc, la mijloc. Robot la noi, ne rupe ăsta. Ăsta-i strins, Dacă ne rupe, dacă... Gata, e mort, fugi. Te mort. Ăla e, rupe-te. Nu, dai cu noi. Hai să-i rupem, frate. Hai să facem damage. N-ai șanse, frate, să mă arunc în apă. Bă, Hai să cine facem. dă-și give Battle Pass-ul, că nu am bani. Hai că ți-l. Păi da, canonul meu de YouTube, de abonați. Bă, vreau și să o Nu ce mă, că ți-ai luat ultimul model de Mercedes. Eu să mai mare de handicapatul. Bă, se face acolo? dacă iau ăla... Bă, lasă-mi și mine la robot, te rog, bă, te rog. Mă lași mine la robot. Dă-i autodistrugere, dă-i la robot, că autodistrugere. sunt cel mai bun. Și îmi dă distrugere. Mama lui e cu mine. Bă, vreau să stau un robot, brother. Vreau și Bă, robot, Omorâți-vă pe ăsta, e slab rău ăsta. Nu știu cum îl cheamă. Omorâți-l pe ăsta, dar nu știu cum îl cheamă. Păi nu știu cum îl cheamă pe ăla, deci stătea lângă mine, să uita. Foc! Bă, robot dinamic. Ștefana, Nu frate, dar nu, lăsați-l în pace. În centrul zonei. Jadu! Unde? În centrul zonei? În soci? Nu. Lai. Bă, da, are head, frate. Deci nu se poate așa ceva, îmi dau unul în cap și mă omor. I-am luat de la... Vreau și eu robot să mă distrez cu Cam el. și mor. Bă, ăștia care se ia robotul din fetă, cine e el? Bă, lasă-mă și pe mine, te rog, să stau. Dați-vă unul jos. Uite, vine în spatele vostru, în spate. Ștefana, ai nevoie de ceva? Glante. Bă, dar ăștia sunt slabi. Robot.
vă rog. Nu, gloanțe am destule. Nu, ăsta mă calcă cu robotul. N-am Da, te văd nevoie. jos din robot, n-auzi? O, mă, vă certați pentru robot. Ia uite, Păi da, Ștefan, dar îți place vrem skin-ul și meu. noi. Hai, că nu la sniper, hai, cam asta. Eram și-o bullshit, dacă e. Hai, că e și Nu, pasă. mă, dau cu fiata. Au, bă, ce robot? Hai că am mers și eu cu robotul, da. Ei, hai că mergi să câștigăm aici. Îi rupem. Cine mai să se spargă în drăpul ăla? Am 10 Da, să kill-uri. câștigăm Cum mai adică să nu repede. câștigăm? Bravo, frate. Hai, dă orice să joc. A, uite. Nu am 10 În spatele kill-uri, meu. dar știți de ce n-am 10 kill-uri? Pentru că... În spate, băieți. Nu am robot. Ce sniper ai? Unde se fac? N-am sniper, taci. Scarul. Nu, rage, doar rage. Ce mă dau cu rage-ul cât vor bine? Ștefane! Eu sunt Miciu, eu sunt Miciu. Îl știi pe Miciu? Pe Miciu? Mamă. E cât de cosmis. Dați-mă și mie materiale care îmi dă. Sărăcie. Mă, uitați-l lui Zoc, dacă te vin pe stradă te omor. Mamă, nu laser în pădure. Unde în pădure? Ți-l curaj, dă slăb și... Bă, pe Alexandra. Bă, cine știe pe Alexandra? Care vine la un creativ după asta? Sunt tryharder rău, bă, băieți. Vă rup dacă pot da sunt. Ștefane, stai, uite, ia Ștefane asta. Nu-mi trebuie Uite, ia nimic. scarul. Am scar legendar, nu trebuie. Da, și vă la o parte că îmi dă ăla. Mamă, ce stă ăia pe casă acolo. Ăia doi de pe casă, băieții, pe ei. Gata, sunt morți. Sunt morți. Au murit. Hai că Le-ai sunt, că au murit? hai că sunt, mă. Uite, în copacul ăsta. Da, știu, mulți stau în copaci. Ia uite ce muzică cântă, ce mișto e gliderul ăsta. Moartă, da. Să vii să-mi furi kill, băi, ăsta. Dacă mă moare, mamă, e slab ăsta. Îi dau pichet. Îi dau pichet. Stefan Maraton. Ai de ciopolane care Bă, uitați-vă pe chat, că-l bate unul acolo cu pichet. Ia vorbește acum Cătăline, ia. Eu sunt. Da, am gloanțe de shotgun, da. Ah, ok. Bravo, frate, l-ai bătut. Nu. Vedeți că e unul aici. Uite-l, mă. Are cineva un combat. Nu știu cine e cu mine, dar nu putem să luăm în default. A, mă, frate, nu poți să faci nimic din Rumble-ul ăsta, că-ți nu mai ratat. Alrighty, hai că-i batem, haide. Concentrați-vă. Cine ești? L-am luat, l-am rupt. Ah, default. Aoleu, m-a luat în default. 91 la 73. N-ai 202 metri. Mamă, cine a furat kill-ul băiatul ăsta. Am câștigat, gata, easy. Cupa, Hai vă fac eu să le dau n-ai la băieții ăștia. Stefane Max și fac și XP. Mult. Haideți la Stefane Max, acolo, să Ala, e! Eu l-am dat, da, ca să știți. Ești bun, Stanca Albert, ești bun. ia cupa, Stefane, ia, am câștigat. Cupa, ala e, bravo băieții. Am făcut cupa. Băi, și bine am regăsit la un episod. Băi, normal când faci așa scoadă 16, nu prea ai cum să pierzi. Că stai grămadă mulți și n-are cum să te bat. Decât dacă vine unul cu Rocky Launcher pe noi. Cupa, bă, cupa, bă. Titlul videoclipului să fie Am jucat Team Rumble cu Ștefan. Mă bucur că Care e ăla? te bucuri și tu. Da. Porțichi, Eu mă vrei să forță facem? cătă. Ia stai să vedem ce misiuni mai avem, stai. Andrew ăsta? Stai băieți, stați băieții. Ia. Uite, colectăm aici într-una aici, nebun. Mariane, cum ai Mamă, ia făcut? uite. Stefane, cum ai făcut Tire 40? Păi am luat ăla de 25 sau cât e la început, ăla, bundle-ul ăla. 2200 de... Bănuțul. Am băgat bănuțul. Ai luat cu 25 de tire în plus Battle Da, Pass. Păi nu da, mi se da. pare corect. Eu ți să-mi dai 1000 de V-Bucks să-mi iau și Gata, tire. frate, să moară tanțeta, gata. Bine.
Nu, dă-i de să mă cheamă Alexandru, te zi, îl aștept. Ia zi ce mai am de făcut Dacă aici. tu e shop-ul. La 2 ore din shop-ul. Cât bani ai băgat în Până la shop, Fortnite? Ștefan. Ride Zipline. Lazy Lagoon, Lucky Landing. Fii atent, Lazy Lagoon și Lucky Landing. Gata, hai că am intrat, dați vrei. Trick Points Vehicle. Asta am dat party assist. Ieși, Ștefane, ieși acum? Lazy și Lucky, nu mai Bă, stau. deci atent. Mergem toți pe tiroliane și dăm kituri, da? Da, haideți pe tiroliane să mergem, să dăm kit. Stefane, de la Bă, dar Stai, hai că ies și intrați din nou, să poate intre și altcineva. forță răzi. Easy bro, easy să intri. Salutare, băi, și pe unde v-am regăsit la noi? Bine, m-am intrat. Ce faci, Cătă? M-am intrat pe party. De data asta am episod mai special pentru Respect acolo, Ia uzi, ia liniște că face episod acolo, ia. Zi, frate. Episod special, Forțichi. Salut, respect. Apăsați butonul de like. Ia Să uzi. jucăm cu Ștefan Remax, dacă mai Pe forță! Bine m-am regăsit la un abonați-vă episod. la canal. Forță! Mulțumesc, Forțichi. Suntem aici cu Ștefan Remag. Pe Forțichi. Așa, băieții, ia hai să mai Bă, intre. abonat? Pe PS. Deci fii atent la ce am dat. Ăsta e care e ăla bun? Deci, party assist, știi ce avem? Băieții, băieții avem, am și eu să faceți Ștefan la challenge-uri. trick points în vehicule. 250.000. E ușor, dă-i partea assist. Am dat party assist. Deci vehicule trick points. Să pune și la robot. Hai, stai să te Lazy Lagoon și Lucky Landing mai am. Scrie pe... Bă, Nu, unul am se zis- duce la challenge. am zis exact așa, vrei să facem 1v1? Da. Băi, ești nebun, am făcut toate challenge-urile să moară pe anțeta. Hai că... Foarte tare. E practică, hai. Asta este multe ușor. Hai băieții, care mai intră? am terminat uicurile. Hai mă, da Oh, și voi foarte să bine. întâlnim și eu episodul aici, adevărat. A, toate challenge-urile vrei să zici, nu? Eu am terminat Royal Rumble. Eu Așa am terminat și pe Road Trip. La Road Trip mai am și restul cu level. Ia de la Road Trip puțin. La Brut Squad am terminat și eu. Ai Aici, făcut mă. două părțile la Road Trip sau decât prima? Nu, doar una. Prima, Prestige, nu. Bă, Mamă, am ai și stai eu după. nevoie de search, supli O drop, facem după Marian. Ștefan, doamne, bă, nu Trick points pe vehicule. Puneți-vă bă toți. Fac eu la Puneți-vă Trick toți Points. bannerul cu viking. Hai dați ready, că văd că nu mai intră nimeni. Cu mare Ștefan. Păi nu, văd că... Vreți la cartarul? Puneți un preț. Păi nu cred că e de visit. Salut Florin MRR. Ștefane, te-ai uitat în comentarii. Casa, coroana. Mă uit după live. Vrei să spun pe chat? Om, ce disperat ești. Lasă că mă uit după Se uită live. după live, frate, gata, înțelege. Forțichi. Ia, Zic că vrei să scriu pe chat. lasă-l, frate. DVD Game Raw, salut. Oricum mie îmi face, nu ție. Ce disperat. Saltă pe toată lumea. Uite, am vrut cu tine, Deci bă, Lazy Lagoon și... Ia fii atenți că într-un singur match Lazy Lagoon și Lucky Landing. Băi, nebunilor. Da, mă duc eu la Lucky Landing, vrei? Păi nu, că n-am dat assist. Hai toți la Lucky Landing. Du-te la Lucky Landing. N-am dat assist. Eu merg Hai la robot, Alex, hai să luăm un robot, Alex, hai să luăm un robot. Mă duc în Lucky acum. Aici, meci. Mă duc în Lucky și trebuie să ajung în Lazy cumva. Cine are Mor. rai de pony? Hai să vedem ce Băi, face. dacă mor, merge? Sigur câștigăm acest Da, meci da, cu ăla nu mai vikingii. era rar. Mă duc în Lucky și mă arunc în mare și... Moare, da. Nu l-are nimeni. Aveți mă rai de pony? Dar nu era. Ride the Pony! Poneiu! Bă, cine are driftul din Season 5? Bă, plecați mă de la robotul de Lolly, plecați. Plecați de la robotul de Lolly. E preferatul meu. Da, bă, uite mă ce proști ăștia, iau robotul din Lolly. Nu-l ia mă nimeni, dacă îl ia mor direct barbă. Băi, trebuie să mă duc în Lazy, mă duc să mă arunc în prăpaști. Bă, dă-te jos de la tras, dă-te jos de la tras,
spar capul. De jos. Să moare scapra pe wc. Mă duc să mă sinucid. Dă-l jos ăla, dă jos ăla, tragi puțin, cine controlează? Mă duc să mă omor, să mă duc la lazy. Bă, cine trage de cu mine în Lonely Lodge? Stai mă, pe loc, ia stai pe loc. Bă, care este aici sus în ăsta, în robot? Care este sus în robot? Păi e player acolo, brodere, dar nu face nimica. Alexandru hai să caut un boogie bomb, Alexandru hai să caut un boogie bomb. Așa frate, lazy Ce lagun. vine cu mine în robot? Uite cum se face challenge-ul. Eu vin, sunt în spatele tău. Alexe, nu te da jos, orice ai face, mă duc să caut un boogie bomb. Ne-am întâlnit am la catedrala din Iași. Ah, gata frate. Știu, la catedrală, că nu m-am întâlnit cu multe persoane acolo. Lasă-mă pe mine la gunner. Bun, ăla-i tati. Bă, vă rog, mă lăsați pe... Ah, mi-ați făcut alea cu trick points deja? 250.000 deja? Bă, mă lăsați pe mine robot, vă rog, stai, stop. Nu găsesc vă de la vă, Gata, frate, ia uite. care e în Lonely Lodge și e în robot, spuneți. Stai mă așa că mă uit la skin-uri, stai un pic așa. Ai că l-am spart și. Da. Bă, stai pe loc, Alexe, stai pe loc, să-l văd aici. Nu mai trage idiotule. Care ești bă ăsta din robot, din Lonely? Da? N-am vorbit, mă, vezi că e drift, vezi că e drift, ia caută-l, vezi că e Păi drift. cred că l-a făcut cineva. Că am avut parte asist. Hai la casa să facem și noi niște materiale. Ăsta din robot, Ștefan, maraton. Sau maraton. Bă, ăsta! Mamă, hai să caut un bug, Am ăsta nu înțeles. se lasă până nu... Da, cred că mi l-a făcut cineva, că mi-a apărut pe ecran. Ștefan, Vrei vreau să un facem maraton. campionat de un... Am avut parte asist. Ăla e. Cine nu este din robotul din Lonely, îi dăm detonate, ca să se știe. Ia zi frate, care din parte de la mine a făcut Am cu bughi, tricurile? Alexe. Eu am strigat, da. Ai făcut tricurile? Aici. Foarte să facem Fii materiale. atent, pune space-ul. Nu vrei să facem un campionat de Hai. 1 pe live? Dă-i! No, mă, Fugi de aici. conflict. Fugi de aici, robot. Maraton. Ștefan, vrei un Stai să-l prind eu, bă, ești frustrat? Păi lasă-mă că acum vin eu să te iau pe tine. Fugi că vine prostul, fugi că vine, fugi! Sunt în copac. Fugi, Păi vine du-te că Joker. sparge copacul, uite-te la aici, dispără Fugi. Aici, repede. Gata, l-ai luat. Uitați player acolo, hai pe el, săriți pe el. 22 de pe white, adevărat. Hai, fugi, dă-l la de frustrat, dai, fugi. Mor, Ăla e. Hai mă, fugi! forță. Forțichi. Ștefan, ai vrut Avem, mă, el a rugat să te dea jos. Să prinzi notificare când postezi, adevărat. Remag e baza. E forțichi. Ia minigun-ul ăla ca să distrug. Stefan, ai reușit să faci challenge-ul? Care? Lazy Logun și... Cu Lazy Logun și Lucky. Da, l-am făcut. Gata. Uite o placă, cine vrea o placă? Hai și noi la player, mergi în zonă. Păi merg. Mamă, mă mersi. rupe la pe ei, mai adevărat. Hai, du-te Cine vrea o acum de... placă? Ce e o placă? Da. Glumesc, nu te spăra, bă, glumesc, mă. A, uite shotgun aici, ia shotgun-ul ăsta. Du-te până acolo, aici. Stefane? Dă-i la facă numele de numele, frate. Mama, Alberto, stai să iau pam pe ăsta, trebuie să-l iau. Faci live cu OBS? Stai, Alberto, trebuie să fie al meu. Cu OBS, da. Skin de vikingă pentru Ștefan. Vrei să vă fac și o materială, ești frustrat. O, n-am venit, am văzut. Stai, că trebuie să fie și semnage ăsta tot al meu. Adevărat. Ștefan, Ce am pistolul gol de... ăsta? Stai să iau și SMG-ul. Piles. Ce ai, Bolt, ai zis sau ce ai zis? Hai. Da, am bolt epic. Bă, dar și eu îmi place să spun... Morțania Pleritos. Pui de aici, am luat bughi. Mamă, nu te cred. Hai, fugi, Alberto. Sparge aici, sparge. Marton, sparge. Pe kill-uri aici, 7 kill-uri. Bă. Uite, bă, comba, bă. Stai, cam... Unde-i combatul? Uite drone aici. Dă-le naiba. Ce șutii dau? Buu. Hai, facem schimb. Bă... Ia uite câta scară am făcut până în ceruri. Hai și unde-s mai mulți player, frate, la înțeles acolo. Bă, ăsta cu robotul, lasă-mă să intru și eu, că... Hai, dare? Stai. Ștefan, vino aici jos la mine. Ia uite ce scară am făcut, frate! Bă, fugi. Vedeți scara din Lazy Lagoon? Văd. Aia noi am făcut-o, ia uite-o. Dă-mă, hai player aici sus deasupra ca pe munte. Mamă. Ștefan, vezi că sunt bine. L-am omorât eu. Bine, gata, hai, dă-te jos. Gata, frate. Dă-te jos, ca să... Dă-te jos. Ia uite roboții aici. Ăla-i, mă. Fugi. Bă, vreau și eu un robot. Uite, roboți aici, 3 roboți, oameni în echipă, ești nebun? Da, da, eu nu pot să intru eu, că nu Stefan e forță. Bă, nu te trage, bă. Suntem Unde noi. vezi mai playerii?
Uite, pe muntele ăla, dă-i cu rachete pe muntele ăla din față. Mai am materiale. Stefane, coboară jos. Dai drumul. Nu te mișca, nu te mișca, nu te mișca. L-am zis rachete, brother. 50, mamă, e laser. Fii atent, o să sari și o să dai din aer, da? Pregătește-l, încarcă-l. Hai, dai. E mort. Bă, mă lași prinde robotul ăsta cu robotul. Nu te văd aici. Uite aici, Ce-i cu el? robot. Ai, al nostru, Ce-i cu mine, mă? Marton, ce-i cu mine? Marton, nu era Mar 2? Stai. Uite player încolo. Stefan, uite aici, ia sniperul. Ia, luați de-asta, aveți nevoie? A, mi-am luat alții. Uite player acolo, player. Uite, Alberto, acolo, te rog frumos, e un HP, un HP. Uite player acolo. E cu robotul. Dă-l pe ăsta jos. E un HP ăla de acolo. Lasă-mi mie pe ăsta. Aoleu, ăla e un HP, brother, nu te mai suport. Acolo era. Băi, vă certați pe kill-uri nebuni. Alberto, ești slab, bă. Bă, mă, că mă duc, ai răbdare. Băi, L-am omorât, frustratule. Copil handicapat. Forța, am prins și eu un robot. N-ai alte kill-uri, nu, ăla-i singurul. Forța pentru robot. Nu. Robotul mov e cel mai șmecher. Uite-l. L-ați luat pe ăsta de aici? Bă, ăsta care e cu mine robot, mă lași pe Te el să respect, ești fanul meu. Nu acum. Uite-l. Mai stai puțin. Ăsta din robotul verde, lasă-mă și mine să trag, te rog, bă. Nu, i-am dat niciun hit. Ăsta din robotul verde, lasă-mă și pe mine să trag, te rog. Nu avem noi robot verde. Stefan, ai gloanțe de... STMG? Dă-te, Da. băi, e player acolo și tu te pui în fața Uite, monstrului, 200. ca să nu mai pot să trag. Ăsta cu robotul cu skin-ul de Uite, dă-l pe ăsta din aer. slurp. Mersi. Te rog, lasă-mă și Forțichi, mine să trag, forță. bă. Uite Uite, player, sus pe bă. munte. Cu AK sau cu M4? Cu amândouă. Da, AK-ul folosesc pentru distanță la aproape M4. Te-am pus secund unde speri mult. În loc de SMG, nu prea joc cu SMG. Uite. Ce aștept? Dar SMG-ul ăla, care e și albastru acum, ăla de trage în rafale, așa cum îi spune. Mamă, l-au făcut mișto rău de tot. Ăsta cred că e deja de rostă. Haide! Alberto, uite ce point acolo în față, după copacul. Mori, Alberto, uite acolo. Am numai să mă duc. N-am gândit de șapte, adevărat. Hai, dai cur. Nici eu n-am. Eu am două. Nu, mă, dar bă, vezi că mă bate pe mine ca șofer. E șofer, pe tir. 300 HP la robot. Da, nu e cam 7 kg, știi. Nu, era Ia-te-mă al cum fac kill-uri, bă. Ia-te-mă cât de bun sunt la kill-uri. Stefan, vrei gloanțe de sniper? Nu am o 60, sunt ok. Mai dau 57. N-ai în caz. Player pe copac, Ștefan, Ștefan, player. Uite-l. Nu! O ce? Player, mă dai player. Hai că am construit. Fuck. M-am dat în tilted. Și că câștigăm, așa am auzit. Nu dai cu Ștefan. Woo, let's go! L-am luat pe ăla cu snipe-ul de pământ. Să moară ca în țetile. Toți pe ăla are live-ul deschis unul dintre Uite, voi. frate, pe ăsta, season 5. Moare season, n-ai nebunit? Stai mă, bă, stan ca să mă pic și în ochii tăi. Și dacă n-are ochi, că e orb. Atunci, lasă-mă să omor playerul ăsta, ești frustrat. Mafioții. Ștefan, vrei materiale? Spun ca să se știe. Ștefan, vrei Are materiale? unul HP. Am ceva materiale. Stă ok. Dar da, multe, vină pe unde ești. Stai aici, pe campfire. Păi nu știu unde e. Păi,
Uite, ei sunt. Hai, mai are rost oricum, că mai suntem. Nu te văd vin doar pe live, dar are nevoie de 18 kg. Bă, eu m-am făcut. Hai, într-un box. Cred că l-am găsit. Team Rabelui e trash. Mamă, ce rangă. Hai că e dacă e. Ștefane, vin la tine. Uite mă, vin. Sunt tot drifterii, sunt tot drifterii. Tu ești ăsta? A murit, nu mai vin. Nu mai vin, hai că da. A murit, nu mai vin. Gata, șeful, gata, nu mai vin. Vin la mașina aia, nu mai vin. Uite că vin unde ești. Dar nu știu care dintre ei e. Uite ăsta de aici, vezi că are skin, uite la aici la mine. Bun. Ăsta cu skin, da. Da, sunt ăsta care are skin. Să moară tanțete. Ștefan, tu ai Galaxy Skin, nu? Și aici. Da, îl am pe Galaxy. 92. Muriți. Ștefan, poți da și mie materiale, te rog. Unde te duci, Ștefan? Eu n-am materiale, am decât 200 metal. Ștefane, îți dă ăștia mai zis din nou unde ești. Dă-le lor, eu am, nu mai am nevoie. Uite, 3 kill-uri câștigăm acum. Gata, 3 kill-uri. Uite-l pe ăsta aici, fii atent că după el deja. Un kill, haide! Eu-l fac pe ultimul, eu-l fac. Eu l-am făcut! Ah, Ștefan! Easy, Ștefan! Bravo, băieții! Și cred că am atât acest episod, am fost așa de Bravo, băieții! Hai că am făcut iar challenge-urile. Ia stai, ce challenge mai am? Și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Forțichi! Forță! Forță, Cătăline! Și eu! Nu știam ce să postez mâine. Stefane, mai ții minte live-ul ăla când ai zis tu cu... Vreau să filmez niște arene. Ia uite ce fall. Era un viking cu tine în squad și ai spus tu, fac video. Fac video. Mai ții minte? Da, frate. Fac video să mă vezi. Să moară tanțetile. Bă, ne punem toți driftul. Ne punem toți driftul. Chiar că bă, hai să nu. 85% road Hai, trip. dacă l-aș avea. Ride zipline in different matches. Ăsta e ultimul. Mamă. A, și prestige pe urmă. Că Am mai înțeles. Deci ai la prestige, că poți să Ah. dai kill player, dar nu sunt. Să dau ce? hai să dai kill în timp ce ești pe tiroliană. Da. Și se pune dacă fac în meciul ăsta gen? Păi Dar dacă trebuie ne să dai termin la- întâi. Trebuie să deblochezi mai întâi prestigiul. Da, îmi trebuie, da. Hai băieți, intrați și voi care mai intră. Care mai poftește Bă, că... aveți tot... Care de pe live vrea să mai joace? Intrați. Care mai dorește, care mai poftește. Eu mai trebuie să fac 2 meciuri cu tirolian. Mergem în 10 orașe diferite în același meci. În 10 locații Sau diferite. puneți-vă toți skin-ul ăsta care am eu Ștefan. Pe care? Ăsta, Catalist. Mai și mărul, Alberto. Puneți-vă Bine, mă, tot Catalistul. Dar acum îl avem Pune noi. și-l bă tu și lasă-mă. Lasă-mi peste Deci la avem mulți. tot același skin. Lasă-ne. Și acum să zică unul, lasă-le în sene. Nu dai. Nu dai cu vikingi, nu dai. Eu uite, am încurcat. Acum e Asta e. viking și mâine te văd la Marian, bă, hai. Zici, nu dai cu Marian, că nu dai. Hai că nici n-avem toți drift. Care doi? De cât eu am drift-ul Care patru? real? Ce nu se Da, văd? real. Bine, eu nu-l văd pe ăsta, pe Ștefan. Cine e iconic skin-ul? Cine e iconic? Gata, mi-am făcut și eu acum. Dați ready, băieți. Am dat, tu ai dat, cred. A, ba da, ai dat. Mi-am pus asta cu culoarea de căcat, știi? Zeni și Ninja, ăsta, că... Acum am și eu culoarea căcatului la asta, știi? Eu zic să îi dai kick lui Ninja și lui Zeni că nu pot să dea. Dați ready, băieți. Să dau ready. Păi hai să ies și intrați din nou, băieți. Hai. Da. N-are nimic, Cătă, forține, ai vorbit frumos, bra, frate. Respect, Cătă. Gata. Hai, Cătă, intră încă o dată, mai joci? Hei, sau drepturilor? Numele este rangă. Ia uite, sunt cu Ștefan. Nu dai cu rangă, ți-o iei. Gata, am intrat. Salut, Ștefan, am jucat să Barbă. să mai joc unul. Rangă. Cum zice Cătălin Talent, jos Eu ranga. mă numesc... A, ați văzut cum se Jos ranga.
Hai frate, Eu mi-am făcut băgați-vă. episod, nu mai am treabă. Forțichi, bra frate. Mă numesc Renat Ștefan și fac video. Hai dați ready, hai să dăm ready. Că nu cred că mai intrăm. A făcut... A stat 2 secunde. A putut m-am căcat. Cine, Cătălin? Stop violența. Bă, deci a stat 2 secunde să-și dea seama că s-a căcat pe el. Eram pe live. Nu. Ștefan Marton, dă live, te rog. Dă ready, pardon. Live out. Da, live. Dă live, te rog. Ia stai, frate, stai. Ah, Ce mănânci acolo? niște turtă dulce, băieți. Poftă Mersi. mare Mersi. Deci, și bună. mă duc să-mi iau și eu ambălți aici la mine în cartier. Să rămână pentru masă și bucătăreasă frumoasă. Băi, ce de-astea Da, mișto băi, au sunt băgat genere. background-uri cartoon, așa, vezi? Gândește-lui. De văzut, Ștefane, că mi se pare Pâine mai și ok să pâine. faci taier Cine e ca din să... Vâlcea? Cine e din Vâlcea? Sau Nu din level. Vâlcea, cine e din Vâlcea? Cine e din Brașov? Cum ți se pare? Băi. Faci mai repede sau ce? Da, gen, faci mai repede, adică doar faci taier și primești un skin sau ce-ți dă ei. Știi, adică Da, au e făcut easy. mai ușor un pic. Un pic mai ușor, da. Da, ai văzut că sunt două doar cu level. Trebuie să faci level, atâta. Da, sau level, da, numai level. E mișto că... Ce e așa greu? Ștefan, Da, dacă nu faci levelul ăla... E mișto că nu prea am răbdare să le fac. Dată prin Vâlcea? Dar faci Da, repede. Aveam prieteni de acolo. Faci level... Faci level 60 și Ștefan, tu unde stai? În Vâlcea. În Dubai. Da. Fii mă întreabă dacă am fost vreodată în Vâlcea și eu stau în Vâlcea. Hai că stai în Vâlcea dacă e. hai că stai, nașe. Unde mergem? Unde mergem? Bă, Vâlcea, dacă stai în Vâlcea. Ai fost vreodată în Vâlcea? Nu, unde stai? În Vâlcea. Chiar stai în Vâlcea sau? Bă, dacă stai în Vâlcea. Rupe-te. Mersi, Nu știu, mai te Neim. păcălit. Unde stai, Maria? Ăsta, Ștefane. În Marian, Călăraș bă, stau bă. acum. Unde stai? Călăraș. Dar am adresă și în București, unde stă mamaie. E dat am crezut că Ștefan am stat stă în București înainte. în Craiova. Pentru... Eu credeam că stă în Caracal. Mamă, Hai că că da, hai că da. Hai că da. Bă, eu e intilted, voi? Eu sunt la Vikingi, băieți. Sunt la Sani. Bă, mereu m-am întrebat la astea pe strate sunt vikingii? Ștefan e la el acasă. Ștefan, da, e la el acasă. E la el în trib. Ștefan În nu mai trib e aici. un viking, că și-a tăiat barba. Ba da, Aivar n-are barba mare. E pe forță. Ia uzi. E drept. Controlez Bă, dar nu să robotul. player, să fac și eu. Bă, Damage de pe... cine e cu robotul tilted? Băi, frate, dar nu e nimeni aici la tiroliene ca să dau și eu Bă, câteva frate, damage. ăsta de cu mine în robot, uite aici, de-ar trag eu cu rachete. Cine e în tilted robot? Mă duc la Viking. Hai acasă la noi. Îmi dau rip și mă Bă. duc la el. Băi, îmi trebuie o Zi-mă, tiroliană frate, de cine aia. e? Ăsta. Ești cu mine în Eu zic că o robot, să în bage tilted, gage zici cine e? înapoi. Bun, Bă, cără. ăsta din robot nu vorbește. O lama, băieții, am văzut o lamă, mă duc direct pe doamna lamă. Să rămână, doamna lamă, ce loot aveți dumneavoastră? Vă rog frumos, ce loot aveți dumneavoastră? Băi, ați văzut videoul ăla că m-am întâlnit cu lamă reală? Da. E pe prima pagină, cine nu l-a văzut poate să-l vadă. Și am vorbit cu băieții de la circ. Zic, dacă mă lasă să vorbesc cu lama. Și ce au zis? Hai că da, dar să am grijă să nu-mi dea vreo copită în gură ceva. Nu știu, pa. Ștefane, Te-ai grăbit? Sau vreun scuipa, da. Ștefane, poți spune lui ăsta cu robotul din tilted, cum îl cheamă? Mie îmi trebuie o tiroliană de aia. Eu sunt la tiroliene aici, dar nu găsesc player. Eu sunt pe tiroliene. Ciarpili! Ștefan, vrei heavy sniper? Heavy sniper? Da, vreau. Da.
Cine are? Băi, da, voiam să jucați ca Eu, mai pe Danny. tilted. Nu sunt eu, Marian, care dau inimă, e altă. Numai pe monstru. Hai, Lasă-mă să conduc, te rog. Așa ne închide-te. Bă, dar unde-s player? Ce Nu am, sunt da? un player la Sunny, să dau și o play, să dau și o damage de pe Tiroliana, să-i fac misiunea lui Dai Ștefan. player, dă-le player, vă cam. Să dau player, dă-le player, băga mea. Secret mutronic. Secret Să dau mutronic. player, frate. Trebuie să dau Bă, player. secret mutronic. Dai player. 3 lei bucata. Ce bot. Ala e... Nu mai amărează. Hai, dați-l botul lui Marian. Da, uite cine știe, Tudor. Care au bani mai Marian, scurt. iau. Alex, te Robert, salut Robert. Bă, sunt lângă Marian, ești de bun. Marian, ești lângă Marian? Doamne, sunt lângă Florin. Păi da, uite. Florin, Gheorghe, Florin, Vasile, hai că da. Hai că le dăm pe toate. Hai că da. Sunt lângă Florin, Gheorghe, Vasile, hai, lasă-te. Prea mult Marian. Live-ul a prins, că se aude nașpa. Am detonat robotul ăla. Ce nouă? Dacă i-am zis să se arate, dar n-a vrut. Băi, hai să găsim și noi inamici, unde? Stefan. Se arată win-ul, Ștefane, se arată win-ul. Stai că e chest aici înăuntru. Ștefan, Ia uite. Nu, da, pui build-uri, bă, Ștefan. Tot pe Ștefan. Jack, cine vrea? Ceaga baga. Hai să nu mai iasă. Mamaie! Am treabă. Ai evadat, bă, după el. dau heavy. Am evadat. A evadat evadatul. Uite. Evadat-o. Nu prinde, nu mă, că-i pun perete în față. L-am prins. Nu l-am prins. Player în spate, Le are player în guturul, e spate, bun. Ștefan, player în spate. Stefan e player în spate, tipa. Cică. Mi-a dat hit-ul cu scarul. Hai că mai dai mie de astea. O, ce bun. Ștefan, stă să dau heavy sniper. Stai, nu, asta e cu heavy-ul, Stefan nu. Hai că v-am pus eu, Zidor. Ștefan, nu vrei heavy? Că ne-ai pus, dacă e ceva. Uite, ia. Eu Ce bolanul. Știți unde sunt playerii? Playerii la Dusty. Unde sunt? Bă, La Dusty. nu mai Uite, văd. mamă, L-am cât sunt pierdut. aici. M-a aruncat cineva cu granat. E pe river, unde era tur, poate să-l țin aici. Pe munte. Pe munte, acolo, Hai, lângă Ștefane, crane, că pe trebuie să munte. vină cineva. Ștefan, Uite. Stai, gata, mă, lasă să fac un cine ești. Frata Alberto, gata. Ala e Pentru frate. misiune, nu pentru sprut. Ștefan. Bă, Albert, ești prost. Hai să stăm toți unul. Fanu Mihai, sal frate. Toți după Ștefan, adică. Uite player. Ia de acolo sus, Ștefan, îi dau hit. Da, îl văd. Bine pune perete prost. I-am dat 6 pe cap. Voi aveți player aici? Player pe schelet aici. Pe munte, unde sunteți voi, lângă munte, pe munte, Bă, lângă Alex, voi. știi ce am eu și ce n-ai tu? Bă, taci, că nu-l mai văd pe Mari Stefan. E lângă robot. Toți la robot. Mă, mi-am dat să cât de medă, mi-am dat sniper. Ștefan, este că vine înapoi la tine. Mamă, câți player sunt aici, bă! Ștefan, vrei heavy sniper? Alex, Da, e vreau. numele lui Ștefan. Vreau heavy, Da, da. mă, frate, vrea, vino aici, dă-i, că... Bă, ești frate, îmi fur kill-ul. Îl zici la începutul meciului, normal. dacă vrea, dar niciodată n-ai venit să-i dai. Ia Uite, uite-mă, n-am, slabule. Mamă, Ui, ăștia sunt buni, bă. E tryharder. E pe circa asta. Bă, ne luăm bătaie noi. Ștefane, ai delay pe live? Ai delay pe live, Ștefan? Haide, băi! Trebuie o armă să ajung acolo. Are cu scop sau heavy, ceva. Bolt. Ștefane, mag, ai delay pe live? N-am delay, 2 secunde. Băi, sunt doi aici sus. Hai pe ei. Hai, dar E nu unul cu robotul aici. Este incredibil, A luat robot. bă, așa ceva. Nu mai trage. Hai că l-am luat pe unul. Hai pe el, l-am luat pe unul. Are pe ei, frate. Dați-i robot. Anoimi, ce faci, frate? Mamă, de când nu te-am mai văzut, frate, Anoimi. Pe ce live-uri umbli? Tu e inamic.
Hai frate, pe Mai e un robot. Stefane, cum te dezi delay-ul la un live? L-a spart, l-a spart. Stefan... 2 secunde am delay. Nu, cum îl Păi da, dar setezi? cum l-ai setat? Păi n-am setat, e minim. Dacă L-am de poți 10 să... secunde aproape. Păi poți să pui tu 10 secunde dacă vrei. Păi nu l-am, dar nu vreau să mai am. Păi e automat 2 secunde și... Nu are cum, e foarte mare la mine delay-ul. Păi nu știu, cred că contează și de internet contează. Bine, facem de TBS cu asta. Eu fac de TBS. Poate ai setare de delay și nu știi că ai pus-o. Păi da, dar nu știu de unde să o scot dacă am. Din OBS se scoate sau de unde? Din OBS ai. Și mai poți să bagi delay și din YouTube, de settings mi se pare. Și din YouTube și din OBS, două locații. Din 2 locații. Mamă, ne bat ăștia muci. Nu cred. Ba da, bă. Uite pe ăsta. Fane, hai să... Hai. Nu ne bat ăștia muci. Mamă. E low. O drept. Mamă, frate, nu e mai dau sniperul ăla. Cineva niște gloanțe de are, vă rog frumos? Am eu unde. Băi, n-am armă de... N-am și un are cu scop, un snipe, un ceva. Trebuie să mai găsim arme, băieții. Ia uite la sus cum stă aici. Vino la mine și dau heavy sniper. Mă duc să încerc să-i fac misiunea de pe tiroliană, poate dau un hit, dar n-am mă gloanțe de are, frate. Dar unde e tiroliană? Stefan, dacă vin la cine dai niște gloanțe de are? Da. Dar tiroliene n-avem pe aici? Am eu gloanțe. Dă-mi și un glonț de are, Stefan, te rog, în fața ta. Mulțumesc, mă duc să fac Portighit. Iar mă moară ăștia. Vreau să-i fac de pe tiroliană. Oricum nu mai avem. Vino repede, vino repede. Eu deja dansez. Ștefan, aoleu. Mamă, tryhard rău ăștia, frate. Cred că sunt o echipă așa cum am fost noi. Da, bă, ăștia dintr-un glonț somară. Noi Bag cum ziceți repede, îl bag. Gata, ne-a leșinat. M-am omorât singur de aia. Bun match, bun match. Bunescule. Good game. Da, frate, rupem. Dar ce ușor e să intri în party cu Ștefan, mă. Vin și eu înapoi. Ce nu știu are? Forțichi. Ia să vedem. Mamă, Forțichi. prindem shop-ul. Zipline, mai trebuie să un zipline. Un zipline mai am nevoie. Adică un hit de pe zipline? Da, nu să aterizez pe el. După să aibă un hit. Păi, e ușor. Da, e easy. Pamo, boi, mulțumesc pentru abonare. Ștefane, știi cum am făcut eu pe aia cu... Hai, mai intră careva, băieți? Cum? Ștefan, ai să nu mă bag pe CS. Ștefane, dar de la ce chestie e aia cu zipline-ul? De la Brute Squad? E la road trip. Ai, eu am înțeles că am terminat toate. Cum poți să intre? Păi intră, că e, uite, e liber, aștept să intre și nu mai intre nimeni. Friends only. Mai la prieteni, nu mai la prieteni, șobolane, da, nu poți intra. Dar n-am battle, pe ce îmi dă și mie battle? Ia. N-am că să Ăla nici măcar nu l-a scos din meci. Cine a zis eu? Cine e înțelege? Dar nu mai poți să dai gift la Battle Pass. Ba da, de pe PS4 pot. Ba nu, l-a scos. Eu pot, de pe PS4 pot. Uite, give battle pass. Da, pe PC nu poți. O să că de pe PC dădeai gift, îți lua V-Bucks și, dar nu dădea gift-ul. Bă, ești nebun? Exact. Dă-de V-Bucks, atât. Dă V-Bucks înapoi la băieți. O să le dai V-Bucks și înapoi, sau o să le dai lor Battle Pass-ul cu Da, ești din Arad. Băi, deja în tier 43, bă, bune? Prea mult. Prea repede. Vezi, dacă faci challenge-urile, faci repede, tier. Le-am făcut, Ștefane, și am tăiat 20. Da, și cu level.
când e face Eu level întreb up. 4, dar n-am battle pe... Stefane, te-am luat la Ce level, întâmplă? am 26. Cine vrea conturi de Fortnite gratis? Eu. Cine nu vrea? Eu. Nu, serios, vă Da, dau, să aibă nu fac V-Bucks. Caterinca. Hai că Hai, îți dau că bagul V-Bucks la și 14 contează. pretenții. Băi, și eu vă dau contul Vreau. gratis cu default. Contul Da, de să 1 fie de și 10 peste skin-uri. 4. Nu fac mișto, dați-mi iar pe Facebook. Chiar vă dau. Noapte bună, Cristian Andrei. Alexandru Tăgân, vă dau, serios. Noapte bună, Alexandru Cătă. Tăgân. Cătă. Dar ce skin-uri are? Nu știu, între 1 și 10 sunt random. Am intrat eu pe unul, că mi-a dat și mie unul și avea save dord. 8 de viva. Da, Te chemăm pe e Facebook. rea. Hă? Alexandru Tăgân ca pe joc. Dar nu tot de Am dat, mai e Hai, tot din pe boss băiatul ăsta. ăla din meci, Mariane. Dar nu dau, îl dau mâine când ajung acolo. Ștefan, dă-i kick-ul ăla care stă în meci. Cine? Iau, Ăla dă care stă în meci. Viorel. Că nu Dai mai cu Viorel. Ăla cu Viorel. albastru. Viorele pe piciorul, Viorele. Hai, Viorele, dați ready toți. Ștefan a dat ready. Ștefan e de ready. Intrase cineva de aia. Nu mă, pe Stai, Viorel ninja ăla. ăla e... Mie de ce? Lasă arate, jucăm toți. Dați ready. A, nu tu mă, eu apăsam pe ăla din spate și mi-arată numele tău. Ce? Ăla, Raslor ăla mă, care în meci. Raslor, Nu mă, ăla. Viorel e meci. Nu știu, apăs pe el și scrie ninja, nu știu ce. Hai că nu-i băgâi. Mi-e scrie că îl cheamă dai cu Viorel. Ștefan, cât costă promovarea? Nu știu, eu apăs pe el și mi-arată Ce numele este? tău. Cât costă o E pe promovare? telefon, băiatul. nu 2000 de V-Bucks. Ha, bă, dacă vreau Vă fac eu promovare 10 euro și vă pun pe Insta 280 de urmăritori. Dacă vreți. Cât? 10 euro? Da, o ofertă. Băi, e 10 euro, dar nu știu dacă se merită. La mine nu se O să merită. pui la 5 ca să se merită. Vrei 5? Nu se merită 10 euro. Vrei mă 5 euro pe safe? 10 vorbe dulci. Vrei? Ștefane, dai ready. Gata, frate, ia. Ia, gata, Dar Ștefane, nu ia. că era lordul ăla în meci, o dai Ia, cu s-a terminat. Viorel. S-a terminat. Ștefane, dă-i leave, Ștefan, dă-i leave și intrăm iară. Da, Da, bă, da, mi se pare da, ceva da, normal. Ia da. Bă, dar eu mereu Ăla intru e. al doilea. Hai, băieții, haide! Hai, băi, Era eu. rapid. Hai, da. Păi dacă Uite, nu- Uite-ți, Intră mereu. am acceptat la toată lumea, a noi. Nu merge să dau ready, de ce? Gata, Nici eu. gata. Mă ajutați și pe mine cu challenge, vă rog. Mamă, ia uite Să câți rămână, ați... să rămână, Au intrat mai să mulți acum, rămână, hai să băieți. Vezi? Vezi? Băgați Se-au ready. făcut Ștefane, mulți. dar câți Noroc cu mine. prieteni ai? Câți prieteni ai pe listă, Ștefan? 100, Cu 193. din care 100... Stefanus, ce mai faci? Bine, frate. Tu ești a noi, mi? Da, eu sunt. Ca țiganii pe mid, mai ții minte? care o cânta la nuntă. Pe mid, pe mid. Pe mid, ca țiganii. Uite și pe ăsta cântă la nuntă. Da, ce ăsta gândă la noi? La botez cântă. Parastase, chestii. Cât e pe nuntă? Stă, Uite-i pe mormântare. Băi, a noi mi erau un puș mai devreme și era răgușit rău de tot și am zis că a fost la vreo nuntă la ceva. Și tu ai vocea un pic răgușit așa. Cânti la, cu salam, cu cine? Țip ca termină cu ștea. A, ia uite. Cu Jador. Era un grup amândoi. Băi, jucam cu Anoimi acum mult timp când am jucat eu CSGO pe live și nu ne mergea nicio tactică și a zis el, hai frate, ca țiganii pe mid. Și ne-am dus toți pe mid și i-am rupt pe ea. Bă, și i-am spart, i-am făcut muci. Da, frate, mergea asta pe mid. Există CSGO pe PS4? Nu, ți se pare. Nici pe Xbox. Decât pe calculator. Ștefan, vrei să ne punem skin-ul banană și să facem conga? Nu îmi place skin-ul ăla, frate. Facem tot. Facem toți Așa conga e. aliniați. Bă, eu Iau după... de cu picioarele. Ia uite. Bă, eu mai am un challenge, Elimination with Ring Vehicle. Păi dă-i și tu party. Am dat. Gata, Trebuie frate. să punem- Trebuie să iei un, ia un de la, un skateboard de la.
Hai bă, toți default, da, chiar. Domnul Alexandru Ready, vă rog. Toți banana. Aoleu, mă scuzați. Bă, da, s-a ratat. Ogi, Rom, Remi și Alexandru. Rom, Remi, cine? Da, scuze. Am uitat că nu m-aș în partea ăla. Ștefan, Da, spune așa. și... Ogi, Rom, Remi, Reddit. Toți banana. Toți banana, hai. Cu toți Nu banana. poți Hai că să banan. Default-ul? Dacă vezi că îmi plac banane, poate te mănânc. Default-ul. Popescu Denis, hei! Mănâncă-mi eu. Hai, mănâncă-mi eu. Mâncare, bă, cu mine nu vă... Îți mănânc coașa. Băi, hai frate, să moară tanțeta. Gata. S-a terminat, dar Dar ready. eu mănânc Băi. și miezul. Trebuia să ne băgăm toți în skinul ăla, în pula Nu, goală. frate, noi mâncăm doar coaja. Trebuia să intrăm în skinul ăla, în pula goală. Cel mai tare skin. Doarme de ea. Doarme de ea. Băi, am fost la strand și nu știam cu ce să mă îmbrac și m-am îmbrăcat în pula goală. Cine face asta microfon? Vere? La mine. Vere, stați puțin o secundă. Nu mai vorbiți o secundă. Asta e Cătălin? Putu-ți Dumnezeu, mă, zi, mă, clar. că Ia uite-l, bă! Bă, nebunule! Tiroliana. Mai pune o dată. Mai pune o dată. S-a terminat microfonul. Alex, Bă, bat Alex. pe toți, bă! Alexandru, mă auzi? Ce vrem? Hai la robot. La robot? Nu de robot. Băi, eu mă duc la o... Roboții. Mă duc la Ștefan, Tiroliana. haide la bloc. La bloc. Pentru că aici sunt tiroliene și e și zona. Nu era de bloc. Mă duc aici la... Tiroliene. Mai stai spune distrug semnile alea cu stop. Am luat robotul, bă. Jură-te. Gata, Hai, frate, l-am de unde făcut. te iau? Uite, Ștefan, avem robot, Ștefan. Uite, avem robot Păi aici. unde ești? Eu sunt spre Lonely pe aici. A, abia să te văd. Bă, mă vezi că mai e pe hartă. Vine la mine, pana mea. Vreau să-ți conduc, bă, m-am săturat, să mor eu. Hai, ia. Hai la... Dar cu materiale. A, nu, mă gândeam să... nu. Cine vrea să vină robot cu mine? Cine vrea să vină robot cu mine? Nu eu, bă. Eu. Păi Nu-mi place dă-ți față de respawn. Dă-ți respawn și ai în zonă. Că eu sunt aici în zonă. Vine. Mama, avem la Lonely aici, avem de-astea. Extra loot. Facă te arăt de buggy, bombă. Omoară-te. Ai grijă. Păi, facem și fugim. Asta fac. Stefane, n-am Extra mai loot. Extra loot. Ștefane, unde ești la Lonely? Sunt la Lonely, da. Ah, ok. M-am dus și eu după extra Ștefane, o loot să mai aici. faci live-uri din astea cu noi. Când am challenge-urile, le fac cu voi, frate. Face. A, doar challenge-uri. Poate așa, mai pe seară, așa, Alex, Caterin. stai. Ai văzut că uite seara Am mea, venit, Caterin. Stai, bă, să urc. Bă, stai să urc. Ia uite-te. Da. Alex. Păi stai să urc. Nu mai fugi. Așa? Folosem puțin. Ușor o să mai și luptăm. Facem de schimb de să ne lupte și tu să mă lupte și eu. Bă, Zani, stai să urc eu cu tine, robot, bă. Gianni! Am să-mi dă și mie ușa. Ăla vorbește așa. Gianni! Gata, hai. Hai în pleză, te rog să Uite că ți-am acceptat, famă. Famă, boi. Gata, vrei. Cine este M-am cu rugat de robotul? robot, Mersi, iară. mersi pentru Cine loot. este cu robotul? Bă, noi Asta, cât suntem cine în e? party? Că nu știu, suntem 16, 20? 16, 16. 16. Da, Bă, frate. cine este cu robotul de aici? 16 Toată indieni. lumea cu roz, cu alb. Ce faci, bă? 17. Hai la dropuri. Ce vorbi? A intrat Femo, boy. Bă, Da, eu vreau vezi? repede în pleză. Stefane. Da. Stefane, e departe de Dusty? Stefane, e departe de Dusty? La Lonely, măi. Ah, e arma lui preferată în Dusty. Da, vreau un are cu scop. A, bine, oricum. Știi de ce e mai bun aici unde sunt eu, mulți eu. la areu? Că cu snipe-ul, cu bolt sau astea dai una și dacă ratezi, Eu am bolț, dacă dacă vrei. cu areu cu scop o să ratezi și să tragi în continuare. Am eu are cu scop. Uite, am aici Zeni, un lasă-mă bine să conduc. am găsit lasă-mă armă. bine să conduc, te rog. Snipe. Uite, Lasă-mă Chuck bine să Splash-uri. conduc.
Cine îmi face schimb? Vă dau snipe pe Big, are. cine vrea Big? Lasă-o pe mine. Ceac, ceac. Bine, unde ești? Unde ești? Nu la unde sunt. Minigun. Tot ce vreți aici, drop. Și Ștefan, te mai joci CSGO? Sau te-ai lăsat? N-am mai jucat de mult, de atunci n-am mai jucat. Da. De atunci n-ai mai jucat? Da, păi acolo, du-te din nou. De când jucam cu Anoi, n-am mai Du-te jos, du-te jos. Sar. De ce faci? Stai puțin, Mamă, vreau Vremea vending. aia când n-ai venit nici măcar un ca Ștefane, cum era? Era foarte. Era cu totul. Calcă-i cu piciorul. Sebi, Wolfie. Ce Da, ești? Alberto, făcut Bă, întreabă. dă-l pe ăsta cu robotul, ce faci cu metre? Bine, cum e tu? Uite, vezi că poți să urci, urcă. Ești mai roșu Nu decât mai mine face. să-mi bag piciorul. Ștefane, stai să stau areu cu scop. Unde ești lângă mine? Bă, trag play. Ia frate. Uite robot aici. Mersi. Din rău. Uite, stop, stai puțin. Unde ești, Ștefan? Suntem în zonă noi. Păi da, Venim am acum. Alex în zonă, dar chiar. Hai să ne aruncăm de undeva să Toți murim. în aceeași echipă, nu? Robot, da. Nu gen aceeași echipă, zic. Da, normal. Cine are? Avem 7 tipuri. Bă, Alex, îi dai în zonă că murim în zonă. Bă, aveți Ștefane, te-a omorât pământul. Pământul, m-a subt pământul. Bă, ai campfire. Ninja, ai campfire. Ăla-i, mă. Ninja, ai campfire. Luați de aici materiale. Bă, Ninja, ai material. O dracu! Care are dintre voi campfire să dă pe la... E șobolane, care e șobolan? Șobolan, dar cum sunt șobolani? O suntem șobolani, cum suntem? Am eu campfire, dar doar dacă am voie să urc și eu în robot. De bloc, pe acolo. E foarte... Șarpele! Haide! Sharkily! Uite, doi player. Unde mai joci Toxai în urzele? În Pleasant Park. Stai că sparg pe unul. A, du-te dracu de aici. Nu. Gen, am Că tryhard. Așa, jură, dai un erau luate. Te dracu de aici. O dracu! Și-o mult tot cu drept. Dă tryhardist. Asta e prea rău. Omoară zona de Easy player ești. Bă, e zipline aici. Cine are challenge? Eu am challenge, zi unde e, zi acum unde e. Robotul are 139. O, uite aici, nu Păi, știu. pune și tu punct, Lângă Jump Junction, lângă... Păi e în Lângă zonă, bă! Jump. E rec? Păi deja în storm, cum să mă duc la zipenul ăla? Nu, uite aici! Uite acolo, înăuntru, dă-i. Bă, copile, taci din gură! Nu știu ce suflet. Asta e pe Ucraina. Frag, Spice, Ștefan, unde ești? Ștefan, zi unde ești? Sunt aici. Bă, tryhardereală. Am foarte multe materiale, hai să-ți dau Deci, Stai că l-ajut pe ăsta cu robotul. Bă, ăsta roșu, robot, stai pe loc, ia stai așa. Cu metre, vină cu metre. Am o leacă să întreabă. Ce faci? Bă, tu, te-a ajuns un robot. Să stăm pe aici, la drept. Ce faci? Uite. Ștefane, nu vrei materiale? Wow, stai cu mine. Oh, m-a luat cu pickaxe-ul. Ce tryhardist. Tryharder. Păi fira ăla e dracu de robot și mă enervează. Deci a intrat peste mine în casă și dădea numai cu pickaxe. Ca să vezi tu ce. Auzi, bă, Lidl, bă. Bă, Lidl. Ăla lucrează la Lidl. Dar are microfonul ăla. O travă de la Lidl. Travă de la Lidl. O, drac! Băi, sunt mulți aici în zona asta, veniți frate. Te duci singur. Uite aici. Sunt mulți aici la umbrela asta din prieteni. Sunt foarte mulți. Noi mulți sunt la tiroliene ca să-și facă misiunile. De la noi din echipa. Tu cred...
Și eu. Dai glanțe. Am omorât pe Igor. Dai glanțe de... Stefane. O trecu de disperați Rambo. Uite cât sunt, bă, aici. Vezi cât sunt? Nu știu. Dacă pornesc acum minigun-ul, ia. Hai, Fană, dai glanțe de shotgun, te rog. Mamă, ce mi-a furat pe aia. Unde fugeai șobolane? Fugea unul, m-am dus direct pe el. Stefane, stai pe loc, să-ți dau niște materiale, că ai nevoie. Stai pe loc, te rog. Stai pe loc, Ștefan, te-am rugat. Stai pe loc. Niște armuri vreau. Ora, hai ground. Ștefan, tu ești ăsta de aici? Tu ești ăsta? Gata, gata. Ia, Ștefan. Ia. Mai am un glonț de să mergem. Mersi, frate. Uite ce au avut ăștia aici. Care-mi dă și mie minigun full ammo. Hai plus că Un glonț în încărcător. Mama, omoară-l pe ăsta, Ștefane, că dacă mă vede, mă omoară. Hai, dă-i, dă-i, că mai are un hit mai are. Dă-i. L-ai luat? Apoi, Sunt 18 HP. Un hit îi mai trebuie, ieși și bate-te cu el. Hai, frate, cam 10 kill-uri. L-am omorât. Bravo, frate. Încă 6 kg și gata, am făcut muncișori. Eu am 10 kg. Mamă, ce-am dat-o pe lângă el. Am 13 kill-uri, să moară tanțeta. Ești nebun? Am 45 de kill-uri. Bă, mă aștept pe mine care vă la overboard, că am dat foarte asist la el. Gata, ce să mai facem la 2 player morți? Vrei să faci misiunea? Deci nebun, la cap. Băi, nu, ce următorul meci cu bășapă. Ăla e! Gata, frate, 13 kill. Faceți tot tra-la-la. Ăla e Sharpili! Haide! Are! Live de 12 ore, auzi. Ia auzi la asta. Bă, nu ți-e sun. Oh, ia uite că am luat back-ul. Eu mă joc de 10 ore în continuu. Am 12 ore. Am deblocat back-ul. De la ora 2. Joc, după amiaza. Mamă, cât suntem în lobby. Mamă, ce ești? Așa, ia ce challenge. Mai am acum de la road trip alea Prestige. Ștefane? Deci, drift. Visit Drift Painted Durburger Head Dinosaur într-un singur match. Da, deci ne împărțim. Pune la partea sus și ne împărțim. Exact, Lăsați-ți pușorul la parte. Creier. Și stop sign, catalyst. Da, hai să facem alea, Dirt Burger, Dino și Stonehead. Hai băieți. Dau asist la asta. Bun, merg eu la capul ăla de... Da, să dau și o parte. Mă duc eu la unul. Mă duc la ăla din Loot Lake. Bine! Loot Lake. Eu mă duc Loot Lake. Bă, dați să Gata, băieți, haide. Aia cu mine pe mașină să mă ajute careva plus. Stepen. Hai că ies și intrați din nou, da? Hai băieți, intrați din nou. Cine vrea să joace toți de pe live, care... Haideți, băgați. Sharkili! Bine! Ăla e. Dați-mi frene, coși și intrați în party, frate. Suntem 16 locuri. Nu mă lasă să dau ready. Gata. Hai că să mai intre încă 4. Așa, frate, haide. Hai cu gancerul, haide! Hai să facem, rupe-ne! Iau ce e aici, bă, party-ul full, bă, dați ready, rupeți-vă pe ready. Stai un pic. Mamă, câștigăm fiecare meci și handicapat. Cine are dansul ăsta cu cupa? Eu. Și eu. Bă, că dă și mie damage în mașină, că am nevoie de ajutor. Damage în mașină? Hai, mai e un loc, băieți, cine mai intră? Încă un loc. Overboard-ul ăla handicapat. Toate mașinile îți dau damage. Păi, eu... Are cineva din ăla de făcut trick? Dacă vrei mă duc, sparg aia zi. Eu mai trebuie la overboard încă 3 kg. Eu trebuie să dau damage de pe tiroliană. Ștefane?
Ștefan, prieten. Ești concentrat? Cum poți să faci un giveaway cu Bell Pepper? Ești concentrat, Ștefan. Hai că faci. Suntem pe concentrare, gata, zi. O să mă ajut, adică o să ajut abonații să mai facă și ei challenge-uri. Păi le facem cu toții, frate. Dă și tu party assist la ce ai și facem toți. Ne toți dăm. Toți Cu dăm. ce ai tu acum? Eliminați oponenți în diferit name, location. Gata, frate, îi rupem. Peste tot îi batem. Mamă, Ne împărțim. facem mutișor la pachetele. Gata, frate, dați rage. de pe tiroliană. Lasă, Da. dar mai fi pe zona. Să meargă cineva în telecom și... Să mergeți și voi, Dinozaur, Dino, Stonehead și... Draci. Deci unul se duce la dinozaur, unul se duce la... Dur Burger, Dino și Stonehead. Și eu mă duc la Dino. Să meargă cineva la Burger. O, bărblea. Sau mă duc eu la dinozaur. Cineva să se ducă la drum. Nu, chiar de da. lângă Pleasant. Ăla cu riscuri. Băi, deci e genial să joci așa cu abonații, să faci... Ne distrăm împreună, facem challenge-urile împreună, e circ. E mai ușor așa. Exact, e super. Și faci level rapid așa. XP ca la balamut. Exact, Și e și trece distractiv. timpul repede. Dacă nu... Nu, și Deci la cel Fred. puțin un challenge pe meci, e prea ușor așa. Dacă nu mă cac pe mine, ești nebun? De ce mai faci să joci cu șeful vikingului? Nici nu mai plec la... Nu mai mă duc la WC, mă cac pe mine aici, joc, fac challenge-uri aici. Gata, Olița, adu Olița. Pampers-ul the Gamer. Pe el. Olița, Olița. Nu pune Pampers, nu costă așa de Ori mult. ești viking, ori nu ești, frate. Păi ori te cași pe tine, ori ai... Ștefan, Băi, mă duc la dinozauri, da? Pune calculatorul în budă. faci un scaun de gaming cu WC-ul. Băi, mergeți unul la Burger. Cine merge la Burger? Mă duc eu. Merg eu la Burger. Eu mă duc la Dino, da? La dinozaur. Burger și mai întrebe Stonehead. Cineva Stonehead. La Stonehead. Ștefane, Cine merge Stonehead? scaun de gaming cu WC-ul. Mă duc eu pe robot. Să meargă cineva la Stonehead. Și eu mă duc la... Duceți-vă la Neo Tilted, că e loot-ul până La dinozaur. Domnul este aici. Bă, eu vă rog să nu distrugeți top star. Luați unul Stonehead și Burger, vă rog. Mă duc eu la Stone, după ce fac eu ăla. Da, două. Gata, frate. Deci Burger mi s-a pus. Te pui tu să conduci sau... Și eu mă duc la dinozaur. Mă pun. Direct robot, ești nebun. De acolo mai un Stonehead. Distrugeți top stainurile. Hai, Zdranțu. Le distrugă, că nu l-am la partea și lasă așa. Am făcut cu robotul. Gata și Stonehead. Băi, unde sunt? Dinozaurii unde sunt? Dinozaurii? Uite, uite, n-ai cum să vezi. Pune pe hartă, pune pe hartă. Marian, te duci drept înainte pe stradă. Urmărește strada. A, gata. Robotul, fa. Nu e în spate acolo, nu? Unde e albastru? Deci robotul ăla poți să faci victorii cu ele foarte ușor. A, gata, îi văd aici dinozaurii. Vezi? Gata. Da. Bun, ăla e. Belincozaurii, da. Am 3 combaturi albastre. Cine vrea? Belișcozaurii. Eu. 3 combaturi am. Uite. Ce telefon am? Am un Huawei P9 Plus. Ia-o-te, mă, bogat. A fost, cândva a fost top, acum nu e mai așa, e mai veche acum. Alo? Tot scump e. Tot scump e, exact. Stefane. Mă auziți? Da. Zi, frate. Ce v-a făcut-o, bă? Gata, s-a făcut challenge-ul. Bine, Am bă. zis da, te auzim, n-am zis da. Cine trage? A, voi de pe... Zi, frate. Bă, tot să ne facem full de materiale. Vă dați seama dacă noi toți am avea rocket launcher-e. Arda crește serverul. Exact. Nici nu există atâtea persoane. Chiar, dar eu, băi, pe bune, eu n-am văzut rocket launcher de când jucăm asta. Păi dau eu. Eu am găsit multe. Pe bune n-am văzut unul singur, măcar. La Dimra mă se găsesc mai mult în supply drop-uri rocket launcher-le.
Dar nu mai se poate, nu mai poate. supply. Nu mai pot pica din chest, bă. Da, vreau. O zis că Numai numai din din drop supply poate drop. pica. Pică rar din chest, pică rar. Nu, a zis că nu se mai, l-a scos din chest. Nu se mai... Pot mie pică din chest, Nu știu, eu a zis că o să pice numai din ăla, numai din... airdrop-uri de acum. Ăștia-s pe cocaină cu toți, să mă piciorul. Unde mai sunt stop sign? În Shifty e vreun stop sign de ăla. Păi ia-l. Uite, ei sunt chesturi, mă. Piciorul, mă. Mă duc să văd. Că mi-a distrus un inamic și n-a apucat să le iau și mai întrebe doar unul. Băi, eu au chesturi la voi să moară dacă nu. Eu aud live. Îl au pe Isus. Foarte bine. Păi înseamnă că ai murit. Nu încă. Fai de viață mea. Un mini, cine vrei? Cine-i cu mine aici? Un mini ăsta. Am un flare dacă vrei. Uite splash aici. Haideți băjeții cu riftul. Shotgun n-am găsit. Ești nebun, bătăi între roboți eu versus ăsta. Bă, în sate avem sub Uite un big aici. să capăm acolo cu toții. Ai nevoie de big-ul ăsta? Deci un subsol gigantic acolo. Pe Vai, care capează m-a subsol, că omorât. la ce face. Și-am omorât și-o. Bătăi între roboți. Fraților, sunt 6 Eu supply mănânc ca drop-uri un aici. robot adevărat. Ia și mie. Unde Acum mă sunt? uit și eu, zic și eu, nu? Sunt în saltii, vreo 6. Dar ce sunt alea supla? Baloane? Cutiile, mă. Uite playeri, uite pe Serios, mărțani. de la 100 metru. Băi, hai să ne aruncăm, frate, Care în... are supply drop-uri să le luați, bă. Ne aruncăm în prăpastie. Skeptic să te bată Dumnezeu. În slurp vreți? Nu mă chinui să găsesc un stop. M-am băgat la subsol baftă, băieți. Să mă cadă, da. Alrighty. Bă, nu e lootat saltii, sprindeți și nebun. Vine o să iau alea, cutiile. Ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Bă, Hai să ne lăsați batem. poate unde am misiune, nu fi bulanci. Hai la bătaie, haide! Uite drop. Haide! Eu nu văd că să-și în zonă, nu-i văd. Vezi că tragem bulangiul. Bă, Neotilte sunt upside-uri. Da, sunt. Anton și ăștia. Stefane, vrei combat albastru? Da, vreau orice shotgun, că nu am L-am deloc. luat pe ăsta. Bine, acum vin la tine, unde ești? Hai să văd. A, lângă salții, perfect. Acum ne mă vedem la spawnez. saltii. Hai, ne Salti, vedem la hai, saltii. hai în stat. Ne vedem unde Uite, ești. bă, combat legendar, ești prost. Uite aici, nu e lootat, poate găsesc un shotgun. A, te văd. Acolo ești? Acum vin. Da. Bă, care are light bullets, că am minigun. Și eu am minigun. Atunci ce dă și mie și îți dau ție. Da, facem schimb pe schimb. Păi da. Care aveam, am zis. Unde, Ștefan? Da, acolo. Care trage mă mine la tearbala, unde ești? Stă în casă. Ștefan. Mersi. 2 ore trage ăla de pe Mersi, frate. Ai... Cine are vreun are cu scop? Cineva? A, cu scopul. Să mă distrez și Am eu. bolță dacă vrei. Și bol, da. Midi player. Mă chinui să găsesc un stop. De fapt, nu mai cam. Mamă, cine a dat-o ăsta? Ce l-a omorât Moară, pe ăsta, da. Ștefan? Lol, Da, am o ce l-ai luat sniper. pe ăsta? Direct sniper. Aoleu, îmi dă din spate. Mamă, încă unul, ești nebun? Încă unul. Bă, ce lății tu pe ăștia, mă, Ștefan. Mamă, frate! Bă, ce dă cu mine. Mi-a dat Oprește-te. sniper-alea, mă. E cu sniperul ăla să moară tanțetile. Deci ăsta e cel mai șmecher. M-a luat, bă. Dă-te așa, uite-l, uite-l pe ăla. A, dai. Mamă, frate, dacă n-avea de făcut. L-am luat din aer, ești nebun? Bine, bă, Gata, bravo, bă. Da, moară tanțetile. Mamă, se joacă Ștefan aici. Nu se joacă. Dai cu Ștefan, nu dai, hai că dai. Ai cam 4 kill-uri numai cu sniper.
Exact, da. Mi-a Am 2 kill-uri, că cineva mi... Fuck. Stau în spatele lui Ștefan, nu ia pe spatele. Gata, frate. Eu caut... Să bate și din careva 2 kill-uri într-o mașină. Ai câine, te lua câine. Facem timp. Rupem, facem Am timp. făcut-o, mai trebuie încă un kill. Am făcut unul acum. Uite ce stai, nu a luptat nimeni aici, ești nebun? Uite bă, aici, de ce nu-i luptat? Chuck splash, Ștefan, hai să ne dăm. Haide, unde ești? Aici. Mersi. Tragă ăștia. Hai, pentru ce? Ștefan numai cu sniper joacă, acum. Păi n-am găsit pe nimeni aproape. Să moară, să întâlnească. Ștefan, Mamă, ce drag! Rupem geaca după ei să moară tanțe. 38 hit la un... Țiganii. Mamă, l-am pierdut. Ala e. Ca țiganii pe mine. Pe geaca pe o partea că e de fric. Mamă, nu pot să pune O drecu! Lidl se aude. Ești nebun Lidl-ul ăsta. LOL, spate! Mai mică, mai un stop. Eu când caut player nu găsesc, dacă nu vreau să găsesc, Vin pe la spate, da. Fuck. Mamă, Ștefane. Păi el, frate! Mamă, câți vin pe tine. Au ăștia ceva pe tine. Unde ești, mă? Îi dau strâns mai aici. Am al bag ăsta. Hai la scheletul ăsta toți aici. Pe schelet, pe sabie. Hai, că sunt aici. Pe sabie, direct. Hai pe sabie. Pe sabie cu ei, ia să vezi. Să moară aici. Sabia lui Zoro. Pe sabie. Hai să facem iar baza, hai să facem iar baza. Veniți să luați un mini, dar aici cine are nevoie? Păi eu sunt pe sabie. Acolo e. Mano, să zic ăștia că suntem din aia... Cum se numesc aia, mă? Gladiatori. Nu dai cu gladiatorii. Hai, Ștefane, sus pe sabie. Nu dai, că rupe și hainele. Sus de tot. 7-6 hit. Bun. Haideți pe sabie toți. Distrugeți aici ca să fim toți pe sabie. Hai, frate, trageți acolo în ala din aer. Protejați aici, ca să putem face și noi. Aveți materiale să-mi dați, nu? N-am eu de... Nu, mai am un pierd de atâta. Ia uite unde stau. Cu cine cauți? Uite bă, nu știu cine e Nelu. Veniți toți la sabie, a zis și Ștefan, veniți toți Nelu la Mondialul. ăsta. Veniți toți aici, la schelet, la ălea. Aici lângă mine. Ștefan, Da? mai ții minte? Băi, a venit unul peste noi aici, fii atent. Da, de unde vine așa? Unde? Să moară, să se penească. Hai pe capul la asta. A, dar tu e jos. Haideți să-mi dea și mie niște materiale. Băi, eu cobor, că nu văd pe nimeni aici. Eu am coborât. Da, vine și zona. Da, vine zona. Hai undeva unde găsim player. Ia uite-l pe la sus acolo. Uite aici, unde au construit ăștia până în cer. Aici. S-a cuperit sus. O dracu! Nicio. Mamă, încep ăștia să ne depășească. Salut, dacă doriți să intrați la mine pe live, vă aștept. Forță, frate. Băi, merge și pe live la Carlos Lazar. Dați și lui un like, o ceva. Ia uite, frate. Omul meu spamează. Laser mi-am luat. Cine are mai mult de 2500 de la arena? Am 4500. Bă, bune! Trece glonțul prin el. Da. Ai, e al de-al meu, am înțeles. Credeam că e inamic și nu pot să-l iau.
Ștefane? Mamă, ce head să moară! Oh! Stai cu mine! O dai cu Ștefan. Ștefane, câte puncte ai la arena? 264. Aoleu. Dar n-am mai jucat. Dar n-am jucat. Știi cât am jucat? Am jucat până când s-a făcut calificare. Pe urmă, la ce să mai joc? Degeaba așa? Adică n-am mai jucat când n-am mai avut rost să mă antrenez sau ceva. Ce nu-i bine? 264? Păi am 2000, mă. 2000? Păi dacă ai jucat numai arena, eu n-am mai jucat. Haideți să vorbești. E mai mare ca tine să vorbești cu mă. Că vreau să fac 3000, hai Bă, că... bă, așa-i politicos. Hai frate, mai omorâm și noi băcini. Hai că se termină meciul, ia. Hai, ultimul kill, cine face? Cine face ultimul kill? Uite, Ștefane, tu ești cu sniperul, nu? Greu de spus cine face. Uite, flare, construiește. Mamă, ce te lua ăla. Îl luam eu. Bă, sceptic, morțanie. Ce dai, bă? Ce șobolani. Ce pot, m-am întâlnit. N-am făcut ultimul kill. Trăiască. Bravo, băieții. 5 HP am rămas. La mulți ani 2020. La mulți ani, trăiască cupa. Ce cupă, bă, handicapat de zi de anul. Forțire! Voi știți că bugă-i, frate? Da, Da, frate. Bă, Ștefan, poți să faci, nu știi, custom game-uri. Ninja-i surore. Nu pot să fac custom, n-am cheie de custom. Hai în game, crezi. Știi? Să știi, mă, hai în game. Hai în game. Băi, ce mai bag un meci și mă culc, ador. Somnoroasă păsărele. Bagă endgame, serios. Party assist, stop signs. Umoroasă păsărele pe raport o să ia... Mamă, câte mai am, frate. Mai am să dau damage pe... Stop sign-uri mai am. Mamă, câte mai am. Ștefane. Da? Suci. Jucăm creativ custom. Creativ custom, auzi, creativ Da, frate. game. Ok. Forțichi, sal, frate. Easy. Bine. Strâng sniper direct. Am înțeles. Mamă, ia uite. Trăiască vikingii. Hai că s-o buguit. Bă, forțichi. Când am intrat în M-a ajutat party... și pe mine să dau damage cu de pe zipline. Da, frate, haide. Da. M-a ajutat și pe mine să... Eu am X-Lord. Pleasant Park. Stop signs. Din nou. Am să deschid 20 de chesturi X-Lord. M-a ajutat? Hai, băieții. Sharky. Sharky. Sceptic. Cine vrea să mă ajute să vă luați X-Lord ca să deschideți chesturi? Cam Nu, nevoie da, să stai. deschid Da, 20. băi, eu mă duc să mai fac niște puncte la arena. Bună, PC. Hai, ce? Sceptic, hai la arena. Sceptic, mă auzi? Cărnatule. Verim Pleasant. Ca să distrugem alea. Sceptic. Mergem în Pleasant să facem sign-urile alea. Bă, mă lăsați prin să distrug că nu pot să pun două la party assist. Păi pune una. Păi am pus-o pe aia să dau damage pe zipline. Lasă, atunci pune Păi aia cu zipline poți să o faci singur, că e doar 200 și singur o faci. Pune asta cu sign-urile. Mamă, cât s-au ieșit. După asta eu ies, băi. Da, frate. Uite, mai mult. Bine, uite, facem challenge-urile aici. Facem kill și Hai, dați ready, băieți. Eu am dat Mă bagă acum. Te-a băgat a noi, mi zi, frate.
Mie îmi scrie checking for updates, hai că mere. Da, 3. Dar tu trebuie să mai dai 3 player ready. Uite, alt rat care Mie tot, checking Forțichi. Da, uite, am făcut toate challenge-urile. Deci ne și uite și astea și... Hai deja tire 50, mergem. Da, bă. De ready să Bă, e facă. 43. A intrat a noi, mi. S-a buguit. A scăpat te prins data viitoare. Adevărat. Adevărat. Hai să facem stop sign-urile din Pleasant. Hai. Direct la robot, mă duc. După aia trebuie momente să mor... S-a dat pe bug-ul joc. 5 locații diferite. Ok, a noi, mi. Ok, fratele meu. Respect, frate. Băi, ești nebun, mă ia somn la calvator. Îmi dau cola. Comand o pizza. Hai că... Pizza de... Hai că comanzi la ora asta. Dar ce, la mine Să e vină non-stop. din America. Ăia lucrează în 24. La mine e non-stop, pe pizzerie. Ce la mine? Poți să Dacă m-a dormit pe cap. O să mănânc la 3 dimineața dacă mi-e foame. Nu am zis. Care și-a pizza pe zilele astea? Zona asta. Sharkily! Te-a lăsat voi mâncarea și dați un zi, Ștefan. Hai la Pleasant, băieții, pe forțichii, rupem tot. saltii, mergem saltii. Cine are nevoie? Pleasant. Cine are nevoie de stop sign, scoborți aici. Eu merg în saltii, că și acolo sunt stop signer. Da. Sunt doar 3 în Cât suntem în lobby? Ba nu, sunt vreo 4-5. Cât au la nume cu VK? 16 este, nu? 16. Numai să n-ajung unul înaintea mea să-mi spargă. Că e și pe partea lor. Îmi place Hai că te ajute deja. a trecut pe lângă ele. Băiatul care se duce la robot. Uite, așteaptă-mă. Bă, dar voi n-aveți la partea sus, că eu vă spart ăstea. Ba da. Păi, Nu mi-apar că 4 bucăți, 4 sign-uri. Mai îmi trebuie 3 stop sign-uri. Mersi. Care drept, nu știu. Mamă, ce stai? Distrug neotul. Stai așa, ia-l pe asta. Gata, am făcut-o. Da, trebuie. Te-am venit aici, am venit. Ala-i, frate. Am făcut oare sign-urile toate? Toată lumea l-a făcut, ce nu mi-arată? Mai sunt? Da, n-am Bă, frate, am de deschis chest-uri. Trebuia să stai 4 Dar nu găsesc, că deja le-a deschis voi pe toate. Eu i-am deschis vreo 5 chesturi. Ia uite. Bă, eu vă las. Forță, Deja, frate. în meci. N-a nimic, frate. Salut. Noapte bună. Noapte bună. Noapte bună. Uite încă un stop sign. Ia-l să vedem dacă... Cred că am făcut, cred că l-am Am făcut. luat. Acum trebuie să mă... Trebuie să... Uite aici. Am, sunt full. Am luat Bigo. Ce trebuie să faci și mă? Să mă plimb pe tirolian să dau damage. Da, da. Așa și eu, așa Da, aici și în eu. zona, aici în zona nu cred că sunt. Eu am pe aia Da, postul. Dar la fatal acolo avem? Nu, nu. N-avem. Mamă, trebuie să merg la ei. Sunt în zona. Trebuie să merg la ei. Zipline-uri sunt Stai, acolo. Ștefane, că vin și eu. Mă duc să iau un skateboard aici. Și mă duc la ei în zonă. Nu, hai să luăm, mă duc să iau riftul. De la burger. Da, da, da. Stai să mergem toți trei. Și mergem frumos. Toți Pă. patru, toți patru. Ia uite, lama, am găsit lama, băieți. Albastru sunt tiroliane. Mamă, ce Da, expansie sunt în zonă. șmecher am aici. Eu deja m-am omorât să mă respawnez în zonă. Da. Mă duc Bă, pe o să văd că nu mă ascult să se ducă la lamă. Unde-i Mary? Unde? Du-te în loot leg și el pe ăla. Dacă intru în centru, iau riftul. Pentru care ești nu era văd. Unde să mergem? Unde-s mă băieții? Băiatul,
Ia În uite, bilă, ia. în bilă intră. Intră în bilă. Băi, ești nebun. Vezi? Da, frate. Șmecherie. Forțichi. Deja o să fac un kill. Băiatul care ești cu mine în robot, unde vrei să mergem? Așteaptă-mă. Băiatul. Am dat 44 de pe tiroliană. Bravo, frate. Bine, Hai că mai e un pic până la 200. Unde mergem, Stefane? Eu vreau să ajung la o tiroliană. Tirolianele sunt pe la Sanis. Mamă, ce... Ce? La mine tirolianele. Nu, aștept. Stefane, la checkpoint-ul meu albastru sunt tiroliane. Vine imediat. Cine Da? vrea un hoverboard pentru alea? Oh, e bine dacă sunt tiroliene acolo. Tu unde? Dar nu sunt în zonă, dar văd că vin player. O să vin acolo. Veni unul până acum, dar doar unul. Băiatul care ești cu mine în robot, unde vrei să mergem? Unde vrei? La plin. Care are nevoie de hoverboard? Eu voiam la Kinetic, dar... Stefan, unde ești? El... Mă duc spre albastru. Acolo ai scris tiroliană? Unde am pus eu galben? Da, acolo, da. Unde? La checkpoint-ul lui Ștefan. Dar nu-l vedem tot. Mihai Neagu, ce faci, frate? Că nu suntem în participel și de asta. Adică nu N-are nimic, că jucăm la Caterinca aici, nu e pe competiție. Ce faci, Mihai. Neagu? parte, dar suntem în același... Hai că și eu sunt aici. Maslow 99, Și zi-te. Vlad e aici cu Stefan. Salut, Remiro, din Anglia. Pe care vine la Fatala și Farmine, cam un robot. Ce pare de nou sezon. Bă, e mișto, Flavius. Mie îmi place. O dai cu Neagu. Cine? Avem tryharder pe aici? Da, eu. Posibil. Credeam că sunt inamicuri. Cam robot. No. Man. Da. Te salut, Neagu, că văd și eu ce tu, că am live-ul deschis. Dar ce Băi, sunt ce? Ia uite, frate, ia! Mamă, dita ursulețul de pluș aici. What the fuck? Pe bune? Unde? Foarte, frate. Ui, dar ce mai câștigi? Cine? Miniuri și... Miniuri și... Trag. Easy, kill. Easy peasy lemon squeezy, let's go! Ce aiurea asta de pe tiroliană? Are cineva un robot? Am eu. Dă-te morți. Pot veni? Bă, e ușor aia de pe tiroliană. Dar la parte. În salt, ok. Stefan, te la 2 clean. Stefan, Vezi că vezi eu că a sunt luat răscalion, zona ok? tiroliana. Nașpa. Tap scalion. Bobby. Nu vine altcineva. Și mai multe de schelem pe Că nu aici. știu să stal. Pe lângă. Slurp, aici cine vrea. Bine, frate. Trebuie, mă, că vin lider. Aoleu, vin mulți lider, trebuie. Aoleu, băieți, help. Da, tari. Mai mergem la tiroliană. Te văd. Păi dar nu e zonă pe tiroliană. Da, sec de la buiști. Omorâți robotul. Aoleu, fugi. Ești ajutor la mine? Uite, te văd. De ajutor. Te văd. Bun, mi-a picat robotul. Stefane, vii? Stai că e al nostru, e al nostru. De ce trage? A murit. Stefane, bă, nu trage, bă. Hai că l-am luat pe unul șobolan. Robotul tine, bă. Da, frate, mă urc în el. Stai așa. Stai, lasă-l pe Ștefan. Lasă-l pe Ștefan, băiatul. Că nu a dat autodistrugere. De ce Mamă. ai dat, bă, autodistrugere? N-are nimic, frate. Nu i-am dat. Nu mai situație. Hai, dar n-ai știut cum să-ți ai, cum să-ți dai să bine și da. N-am dat eu, doamne. Dacă zic că n-am dat eu. Hai de romă, să piși astfel. Uite-l Ștefan pe la noi. Deci nu că acum nimeni nu mai are robot, nu? O, dracu, a venit lângă mine să mă spame. Aoleu, bă. Bă, haideți să ne strângem undeva și să stăm toți în două Da, frate. Toți în două boxuri? Da, și de bine.
Haideți unde e litera... Unde scrie fatal, acolo, la cuvântul fatal. Mergem pe acolo dacă... Hai la hambarul al mare. Nu la roșu, celălalt. Dar ce-ai făcut, mă, neagul, mă, cu contul? Cum l-are cineva? Ai dat contul la altul? Să moară tancetili. L-o băgat pe ăsta din aia care spre Mamă, ce m-am speriat. Când intri în parte la Ștefan, îți dau așa neamul. Tu te... Hai, mă, veni la fatal. Am crezut că sunteți alții. Haideți, Am crezut că sunteți lângă mine. Da, și veniți la Mi-am dat cu jocul în cap. Da, mi-a dat cu jocul în cap. Am făcut pe box. Care suflă în microfon, mă, când mă scurzește? Am 2 minigări, ești nebun. Forță. Să se Hai că... E cu ăștia, bă. Păi normal, bă. E bine, poate nu mai intri. Suntem aproape la egalitate. Bă, ce sunt că nu la egalitate? Nu mai sunt. Ba da, aproape. Mamă, ce l-am peste. La amândoi, Băi, ești nebun. Eu cu 2 minigări. Are cineva un shotgun în plus? Nu. Eu nu. Uite, e shotgun în casă aici. Hai la drept. Stai să mă văd unde ești. Acolo la margine cu zona asta. Uite-mă ce mi-au luat sniper-ul. Ia uite acum la un trup ăla care dă sniper. Am ce l-am prunul. Minigări. Hai că da. Ne-au egalat. Bă, hai că ne bată ăștia, bă. N-are cum. Hai că am și heavy acum. Bată ăștia dacă e. Activați modul ninja. Cât? Dă-te că vin mii player cu mine. Dă la egalitate, aha. Nu. Pierde, gata, Ari. Da, e prea strâns. Ne bată, uite, 8-4. Hai, Bă, dă-te, bă, că s-a terminat, rău, mă sunt multe kill-uri mai multe. Activați-vă, activați-vă, bă. Fați modul ninja. Puneți modul ninja on. Modul tipu, bă. Pică. Ce? Ștefan nu era shotgun în casă, acum a fost. Nu era shotgun. Ai greșit. M-am dat mor așa de repede. Uite, bă, 90 deja. Am făcut 2 kill-uri. Vă salut, băieții. Mortul nu? Îmi pare bine că m-am cunoscut, suntem la egal. Suntem la egal. Suntem eu 2 kill-uri. Suntem în plus, recuperăm. Dăm counter. Ok, heavy sniper, let's go. Bine. Ala-i, frate. Îl ia în rău. Am făcut 4 kill-uri. Hai că am făcut. Am luat și un... Bravo, băieții, foarte Am bine. făcut 21 de kill-uri. 100. Cupa cu căcat. Foarte bine. Ultimul meci a fost pentru mine. Domnul streamer. Ia suntem ce am mai câștigat, ce mai trebuie să facem. Bă. Vehicul și zipline. Orice să dă drumul. Eu. Intrați din nou, băieți. Hai, cine vrea să intre? Hai, Mihai, vii?
să mor dacă nu joc cu Ștefan. Să moară tanțetile în WC-ul. Să moară. De când am mai jucat? Eu am uitat așa Bă, frate, am faci niște giveaway-uri cu 10 bani pe locații sol. într-un singur meci. Eu am în diferite locații 5 bucăți. Mergem toți într-o locație, gen, să fac challenge-ul Băieți. ăsta cu... Să vedem 10 locații într-un singur meci. Am pus-o la parte, asist. Faci niște giveaway-uri cu bani pe sol. Ștefan, jucăm și el în game? Ce mișto e asta? Să jucăm în game, da, chiar, mă. Să jucăm în game, parcă și mă. Ce să jucăm? Pentru unii care nu știu ce joace. Mâine. Și mâine, da. Haide băieți, cine mai intră? Dați un ready, dacă nu mai intră nimeni. Bine ai revenit, Nei. Majoritatea... Puneți băieți X-Lord, hai că nici eu n-am nevoie de... Hai să punem X-Lord să facă misiunea Black Tiger. Stai așa. Hello. Uite acum. Mergem, vă rog, fiecare într-o locație să fac un challenge, că am de vizitat 10 locații într-un singur. Eu am de omorât în 5 locații diferite. Băgați și voi X-Lord pentru challenge, băieți. Gata. Cine l-are? Cine l-are? Nu, pentru misiunea cu deschis chesturi, 20. Gata, am băgat. Eu am făcut... Ok, Cronos. Ăla-i tata. Default-ul e default sau? Mihai 67. Eu n-am beta pe 10. Default-ul e pro player. Ce faci, Ștefane? Să faci gărțiții? Da. Cu mâinile. Cu mâinile. Mâinile, mă, mâinile. N-are nimic, Cronos. Băi, trebuie să omor 5 inamici în 5 locații diferite. Cum dracu facem? Păi știu, de-aia și ziceam să mergem fiecare... Trebuie să coborâm la inamici. Că altfel n-ai cum să te bați cu ei. Mergem Polar Peak sau Snoopy Pleasant sau Junk Haunted Pleasant sau Lucky, Fatal, Salty. Ne împărțim. Hai la Polar Peak, avem drone. Băi, eu cobor la Lucky ca să o iau de aici. Și coborâți voi mai în față. Că am dat party assist, omorâți mai în față voi. Eu vreau să omor în Lucky. Eu cobor la Shifty. Mă duc în dat. Coborâți în alte, să omorâți player, dar la ei, la ei acasă, băieți. Da, mă duc în Happy. Așa, eu mă duc la Lucky. Ștefan, ce nu-și face? Să moară tanțe. Da, poți să intri, Robert, mai sunt locuri, uite, nu mai sunt oameni așa mulți la ora asta, poți să-i prinzi și tu. 16 locuri sunt. Faci în game-uri? Ce să fie? Faci în game-uri? În game-uri. Martin, cine aia care jucă la box să ne bată? Game mod? Sau ce zici tu acum? Endgame. Endgame. Cam mulți vor. Ești mecherou. Te mai și antrenezi pe construiți chestii. Ei, bă, aici ce faci? Bă, Ștefan, dă-mi și un creative. Nu, bă. Nu, frate, mă joc asta deocamdată. Că e mai easy de făcut aici. Păi, după ce faceți misiunile să jucăm. Hai că nu-i nimeni aici să moară tanțe dacă e vreun inamic aici. La mine. Nici la mine. La mine zici pe șatra lui Papuc să mă reu nici nu. Am găsit... armata pe. Am morbă de nu știu. Se numește nici nu știu. Am găsit scop de armă.
Au luat umbrela din sezonul X? Da. În Am sezonul 4 win-uri în sezonul ăsta. Cine nu a luat-o? Știți cum am luat-o eu? În sezonul ăsta este 100. Cum? A fost un bug. Și n-am luat. N-am dat niciun win sezonul ăsta. Hai, da. Păi și cum a fost, bă? Și te-a cărat. Gen, la jumatea meciului, fără să sare din autobuz, un prieten de-al meu a dat league match. Eu m-am dus să mă omoare un player și mi-a arătat la VMS Stats timp... Da, bug-ul de pe arena, da. Ce tare. Poți să faci puncte infinite, poți să faci puncte infinite. Și acum nu mai merge, că au dat ăștia update și... Știu, dar puteai să faci puncte infinite. În arena? Dai seama că s-au scos toate punctele. Îți dai seama că... Eu am 2000 și ceva de puncte prin bug. Lol. Ștefan, am găsit scop de albastru. Am făcut doar. Da, îl vreau, te rog. Dar mă duc să caut player pe aici, inamici. Așa ți-l dau în zonă. Bine, măcar că am prins. Băi, nu e nimeni pe aici, fratele meu. Ștefan, ai văzut că întoarce Flash Factory. Ăștia așteaptă să coboare în ultima zonă, nu vine nimeni. Ștefan, tu ce locație vrei să vină înapoi? Unde? Ce locație vrei să vină înapoi? Să vină înapoi? Da. Păi nu știu dacă am... Eu vreau Grisi. Și eu Grisi, mi se face mai șpene. Deci Flash Factory se bagă. Ăla, cum zice? Grisi Mai era Maier zona se la bagă. preferată. Și Grisi poate se bagă. Că s-a dus zăpada de pe statuia aceea. Ești, adică o să topească zăpada. Se bage Moist Maier. Mă, da, niciodată n-am jucat în Moist. Ăsta nu, magar asta și ciudat, adică totul vechi așa. Tot făcut din lemn de la... Ce sezon vă jucați? Adică nu e tilted-ul ca la din nou. Eu am jucat în sezon 3, dar m-am lăsat că nu-mi plăcea și m-am reapucat în sezon 8. Aoleu, rip toate skin-urile. Better Pass. Eu mă joc din sezon 3. Da, eu doar intram, cumpăram Better Pass-urile și puneam prietenii să-mi facă Tire Max. A, uite, mi s-a pus, ați omorât inamici. Și m-am apucat în sezon 6. Și eu acum am toate... Doi inamici. Tot maxat. Voi găsesc și eu un amic pe aici? Să-i rup cap? Uite-l. Eu încerc să-l omor pe unul, uite, stai. Hai ăsta în tilted aici. Am scărat. Opa! Nu! Ștefan, te ajutor, dacă poți să-mi dai. Bă, avem tiroliană! Avem tiroliană! Mai încet. Vrea să spun că unii mașini. Da, că mă joc Fortnite. Ștefan, vino să-ți dau scop de aron. Mersi. Nu mă lasă să trag de pe tiroliană, what? Hai în zona. Mai multă viață. Bine trage, stau. Du-te nord, du-te nord. Se duce în rit. Alrighty, buddy. 181 de metri, nice. Am 6500. Hai, stai. Ah, acum pot să fac ăsta cu tiroliana, ești nebun?
Da, cred că l-au făcut cineva. Eu aproape l-am făcut. Mă, bot. Hai că i-am dat și eliminare, am înțeles. Aoleu, ce mi-a dat-o. Asta l-a fost nou. Aveți bani în caz de robot dinamic, Ștefan, îmi dai și mie folosul ăsta, îl dau și eu. M-a sunat asta. Doamne, deci mi folosul ăsta. Îl dau și eu. Gata, bă, făcut challenge, da damage pe tiroliană. Bun, acum am challenge să omor playerii în locații diferite. Ce ne dai cu jocul ăsta de tine? Ce nu-mi dau acum. Nimic de zi. Că mă joc cu Transformers. Aia vreau să zic eu că mă joc Transformers. Ui, cum naiba? Eu de tot rău. Mamă, l-am omorât de pe tiroliană. Ștefan, uite aici, uite aici player, uite aici player, dai, Ștefan. Ștefan, uite aici. Ștefan, uite aici. Mamă, i-am leșinat. Vrei un pic? Ce vine shield-uri? Am miniuri. Îți dau un pic, Ștefan. Bă, ce șmecheri sunt tipii ăștia, stau pe tiroliană și te lasă să-i omori, să-ți faci challenge-o. Inamici, fine. Ștefan, vine să-ți dau big. Lăsați-mi pe așa. Ștefan, big. Ștefane. Nu trageți mine, lăsați-mi. Hai că da. Am înțeles, minigun. Sau mai fain n-ar mai văd. Ștefan, ai glanțe de minigun? Da, 200 iară. Ai luat? Foarte plăcere. Da. Doamne, bă, ăștia dracu să mergi, eu știu să joci. Ștefan, cam cât mai joci? Mai stau. Ștefane, tu ai reușit să omori playeri în 5 locații diferite? Băi, ai venit peste noi. 5 player locații diferite, cred că 3 am. Păi da, că nici eu n-am. Sorine, ce faci, frate? Mafia grea. Mă, dai. Ce kill am făcut? Băi, oare am pleasant am făcut kill? Eram cu unul pe zipline, am căzut, deodată în kill și i-am dat laser din aia. I-am dat 81, dacă l-omor pe ăla de la... Mamă, dacă l-omor pe ăla de la distanța asta, sunt... Mort! Și am făcut și încă unul de la de... în diferent name location. Bravo, frate. Băi, nu vine nimeni în pleasant? Niciun Eu am inamic? 4 din 5, nu te cred. Eu încercat să dau 9 scopuri. Avem 69 de kg, 69 intelect. 69 de kg. 69 mai e un număr. Sexual. Mamă, cum joacă ăsta cu Samsung, Beagle.
Cu PX la mama. Frate, ăștia. Am primit la rândul. Mamă, cască sărea la sus, era OG. Ok, bradere. Salut, Cosmine! Holy shit! Ați făcut tot challenge-ul ăsta de să dați de medii de pe tiroliană? Ia uite-l pe ăsta, ia fii atent aici. De mult cineva. Ce face cocojul aici? Stai cu minte, șobolan. Hai, 4 kg. Gerect. 2 kg. Easy win. Perfect timing. Ala e. Chiar omorâsem pe unul, headshot. O, da, e bălut. Bun, acum hai să facem pe ăla cu 5. Ia să vedem ce mai avem. Omorâm persoanele. Haide să ne jucăm în game, că mă spor. Îl mai avem pe ăla să omorâm persoanele. Dar unde e? Poți să selectezi în game sau la ce te referi în game? Pe Creative. Pe creativ și eu mă apuc. Exact. Ah, nu. Nu, frate, păi ce rost are? Jucăm noi între noi ca nebuni așa, între noi. Mai bine omori pe alții. Slur. Slur pe fort. Hai să mai mult. Deci bun, dăm replay la ăla cu să omorâm persoanele ca să bă, dar nu trebuie într-un singur meci. Deci nu e așa de grea. Da, nu e într-un singur match. Eu am acum alea, vizit 10 locații într-un singur match. Bă, lași. Eu am făcut-o meciul trecut. Dacă dai party assist, putem toată lumea să vizităm câte una. Exact. Eu am făcut. No, o să mă duc eu singur și am băgat la party assist. Ba da, ăsta l-am băgat. Băi, hai că vă las, că mă vă las somn. Ce mai ok. Noapte bună, frate. Ok, noapte bună. S-au băgat dacă aveți set și avem meci. Eu ăla l-am. Dați ready. Cine vrea să mai intre să intre? Stefan, eu te las, mă culc. Noapte bună, frate. Noapte bună, frate. Forță. Noapte bună. Forțichi, forță. Da, frate. Faci mâine la Da, frate. bun, frate, hai. Ăla Noapte e, faci bună. un tire ăsta. Forță. Noapte bună. Noapte bună. Hai băi, dați ready, care mai jucați. Da, nu-i problemă, oricum, dacă luăm fiecare câte un de la, eu am făcut-o singur. Aia cu locațiile. Bă, suntem 8 în parte. Locațiile și mai am de făcut să merg într-un vehicul și să elimin încă o locație nouă. Am înțeles. Mă duc direct la ei acasă. Să încercăm să ieșim fiecare într-o locație diferită, să facem Da, challenge-ul. Ala este. Forță. Hai că am făcut un kill. Pă bune, păi vezi, mai ești în meci acum, Mihai? Mergem la ei acasă, îi rupem. Mergem direct să-i rupem în gură. Exact. În paradis, cred că ne-am Rupem făcut kill. geaca de pe ei. Ia auzi, ia auzi pe emoji. Șarpele. Haide! Haide! Am făcut un Sharply ID și m-a pus Imogen pe story. Când am fost cu tutoriale PC.
Mă duc La în, București. Hai la ei! Hai la ei! Mergem la ei direct. La Mega Mall, direct că e loot. Merg să fac ăla. Mergem la Mega Mall că e loot extra. Mamă, salti acum să vezi cât îți... Bă, Ștefane, hai la Dusty, pe care merge Mega. Pe Dusty vin 100%. Păi, locația Eu cred că vin mulți la Mega, că e extra loot. Sau Salty. Păi da, exact, salti că e și în zonă. Nu știu cu zonă. N-are nimic, că e Caterin, că trebuia să mai stai, Mihai, dacă mai vrei să mai stai. Mega. Locații diferite, 10 bucăți. Ia uzi, Ștefan. Dedicație pentru tine. Fiecare într-o locație diferită să facem mai asta. Eu merg în salti. Cine cunoaște melodia asta? Abis? Da. Aud. Ah. Da, forțichi. Voi ați primit mod de aia, dacă vă place Slurp, să mai rămâne în joc, Da. nu? Și eu am zis că da, e foarte Bun, da. îmi place foarte mult. Eu n-am Ce l-ar scoatem? Exact. Mai bine să scoată mecea-ul ăsta. Nu, Ce? Ce Axfish? că e prea OP. Nu, mecea, robotul ăsta, nu, că e prea OP. Ah, Mega. Exact. Să-l scoată. O să-l scoată. Da. Asta. Băi, avem și noi inamici pe aici sau nu? Playground, bă, Playground creativ și asta e mișto, dar la solo și la alea cam nasol. Păi am rămas eu Da, ultimul. frate, că vine unul pe tine, nici n-ai ce să-i faci. Eu am făcut 5 kill-uri și am rămas la final cu 2 inși într-un robot și m-au bătut. Și până s-au bătut între ei și m-au strigat. Deci unul vine, te calcă în picioare, unul îți dă cu rachete. Exact, eu eram eu contra 2 pe duo și aveam 8 kill-uri și m-au bătut, frate, că stau cu robotul. Băi, avem și noi inamici aici? Vorbeam de robot, vine robotul pe mine, băga mi-a și piciorul. Deci stai să vedem, m-am jucat odată, m-am jucat odată squad cu niște prieteni. Erau 4 squaduri în fața noastră. Bă, pe toți au omorât și au mai rămas 2 playeri. Păi, ăia 2 din robot. 14 kill-uri cu... Au rămas aia din robot, este? Bă, n-au venit playeri în Mega Mall, bă. Poate o să vină, eu știu. Faza faină e că dacă intri în el poți să-i dai... Da, exact. Eu tot timpul asta încerc să-i fac. Ia că mă duc pe ăsta. Hai să moară ciupilanul, nu mai da, te rog eu. Hai că eu încerc să mă duc salti. Ai, nu, că sunt 2. Nu am ce să le fac. Îți dedus. Aoleu! Hai că nici nu am văzut. S-a pus Vectoriu, bine, bă. Mi-ar place să facă ceva de genul robot și alte chestii, iteme de astea și AOP, dar numai pentru creativ și playground. Băi, dar de ce nu am eu player aici, fratele? La Mega Mall nimeni n-a venit aici, nebun. Eu l-am omorât pe unul, da, știi. Mai mult de o săptămână nu durează. Ia cam eu un player aici, asta e. Dar n-am... Ai de capul meu, ce shotgun are el. Și eu am un dram. Eu am dram shotgun. Eu am comba lui tine. Stai de cap, nici mă. Am înțeles. N-am material să moar. Am arătat. Ștefan, unde ești? Este, frate, am făcut kill-ul, gata, frate. Bravo, bă. A venit un șobolan singur aici și mă arum, nici n-aveam materiale. Și ți-l fac eu. Ai de Gata. E robotul pe mine, n-am ce să-i fac. Încă mea e sula. Ești în salti? E unul aici, am înțeles. Ai, că nici nu. M-a omorât robotul, bă. Știu, și pe mine. Gata, mi-am făcut kill-ul. Dar acum mai avem alea, dar aterizat în locații diferite. Dar nu de aterizat, asta poți să mergi așa. Da, dar la nu party am... assist. Am dat. Dar mi se pare că am 7. Se pare că am doar 7. Hai că... Stai că merg eu. Mă duc hai în aici, bă, hai să-l ajutăm. Mergi tu... Eu mă duc în fatal. Ok, eu încerc să merg în paradis. Gata, am intrat în Loot Lake și mă duc în tilde, dați. 9 din 10. Bun, acum merg eu în paradis. Mă duc eu în paradis, că am glider. Am... Și eu am. Da, mai am 7 viață, ești nebun. Stai că am eu o Tu ești campfire, vin ăsta. acum la tine. Ați mers în tilted.
Uite aici o lamă, Ștefan. Du-te în zonă dacă vrei. Stai să văd ce pic în lama asta. Mai trebuie să mai facem un kill într-o locație. Vino aici dacă vrei că... Încă o zonă Da, mai am trebuie. un cozy campfire. Dă-ți rift dacă este pe Gata, acolo. am făcut 10, gata, Lasă-mă, frate. eu la el. Am făcut, gata. Acum mor în zonă și gata. Nu, splay, Mersi, băieți. fatal. Am făcut. Ai, pentru ce? Forțichi. Ai nevoie de materiale, Ștefan? Am. Du-te la Forțe gagiș. pentru vikingul. Las, frate, că n-am nevoie. Bă, ce-mi place comunitatea. Sunt însurat, n-am eu nevoie de gagici. Soția am Da, sexat-o e tentant, dimineața, adică ia zi. sunt ok. Ia zi, e Pă bune. tentat. E tentat. Stefane, tu cât ai? Adevărat, Boi, cât ce mi-a ai? dat. Scăpar de 20. 23 eu zic ai. Ce 22 zic eu. Eu zic Salut, că 25 de ani. Cinder. Ce faci, frate? 25. Are suta să mă... Da, am canalul mai vechi, dar nu am fost activ 9 ani. A avut pauză vreo 6 ani canalul. Ia zi, Ștefane, câți ani? Pe Că eu zic TV, că ai 20. Ștefan Remarc pe... Nu, pe canalul ăsta Aoleu. am clipuri din 2010. Mamă. Deci știm că n-are Gata, 9 ani. robotul pe mine direct. N-am ce să-i fac, că-s moartă. Mort. Hai că ești moartă. Hai că-s moartă dacă... Ce faci? Uite, au venit 2 pe mine. Băi, șubol. Mă refeream la caracterul de Fortnite, dar nu. Aoleu. Băi, când am postat eu în 2010 pe canalul ăsta clipuri cu WoW în engleză, nici nu se făcea YouTube, frate. Nu exista YouTube în România. Mamă, i-am dat la unul sniper. Din aer. Nu era YouTube. Aoleu, tragem. Cum a fost așa? Ștefane, tu ai Primele dăți când ai crescut postat. platforma. Ce este? Tu ai crescut platforma. Da, Vrei să te minți? cu siguranță. Păi tu ai crescut, tu ești cel mai tare YouTuber. Sunt printre cei mai vechi, poți să zici. Și cel mai tare. Din România. Dar nu m-am ținut de el, nu știam că o să fie ceva sau... Nu contează, faci milionul într-un an. De euro, da? Hai că... Hai că da! Hai că da. Dar a jucat cu Insanity, că eu nu știu. Am jucat WoW cu el. Ești cu Scaro? Sunt prieten cu toți youtuberii. Fan vino că am Încearcă să faci colaborări cu ei, că poate-ți mai asta așa și ție unul. Exact. Deci joacă și tu meciuri de ei cu ei, de Fortnite, tu colaborează cu ei, exact. O să te ajute mult. Nu mă interesează neapărat să cresc, nebunilor. Eu vreau să mă distrez, nu e. Pentru mine, eu am job, ăsta nu e, nu vreau să fac bani de aici. Dacă fac bani e ceva în plus, dar nu mă pasionează. Dar tu unde muncești? Vezi că e foarte low ăla. Sunt electrician. Ce ești? Foarte, bravo. O dracu de torba ce ești. Uite, ia. Oh, mersi. Uite, am unul epic dacă vrei, ia-l în locul. Cred. Eu am 4 glanțe shotgun, dacă ai ceva să-mi dea. Doamne, Poți să da. Ba, bine, care ești? Cum te numești? O Elenia. Tot drac! Stai că ești la mine în parte. Genetic, ce faci, frate? Mersi. dau scopteară. Mersi, Genetic. Ce faci, fratele meu? Totul bine? Ștefan, hai să Tu dau ești la mob, care Ștefan, tu ești. unde ești? Da, eu sunt Robi. Gen, eu fac Uite, YouTube-ul mă, de distracție, acum uite, nu mai îmi interesează dacă Robi. cresc sau nu. Uite-mă. Ok. Dacă vin donații sau nu. La revedere. Stai. Ștefan, vino la mine, Ștefan. Ia uite-i, frate. Băi, n-am și... Ștefan, un sniper, e bun ăsta. Ștefan, aici. Stai că e unul acolo, ne pândește, ai grijă. Vino încoace. Yellow, bravo. Ah, lasă ce-i rupt Bă, acolo. hai să încercăm să facem o chestie, să ne ascundem tot dacă avem zona. Hai că i-am dat una, dar mi-a dat și... Mersi. Ia uite, avem și cineva care se eliberează de stres. Zi, frate. Înjură-mă, frate. Zi, dă script. Doar ta poți.
Ștefane, vrei să stăm toți la subsolul? Lasă-i, frate, să văd cât înjură. Da, la subsolul unui case. Lasă-l, Black Tiger. Dar ce facem acolo? Acolo doar Genetic, joc, vreau să fac Aiurea. astea, cum le spune, challenge-urile și le fac mai ușor așa cu băieții. Ștefan, cum... Ia uite, doi aici, hai pe ei. 3 chiar. Nu joc la squad. Și la mine mai mult de 4, cred. Ivan, și cum te apucare? Adică ce ai? Holy shit. N-are mi foarte bine Black Tiger. I-ai făcut bine că e dat. Le bat ăstea, adevărat. Stefan, cum te-ai apucat de tot? În 2010. Nu zic cum te... O, dracu! Stefan, poate eu venit așa. Hai să fac un joc. Păi dacă am canalul din 2010, nu m-am apucat, e canalul vechi. Eu am vrut să postez că eram... Și când ai început să postezi, gen gameplay sau... O, dracu! Gen, tu la ce te-ai gândit? Postam pentru gildă clipurile, raidurile noastre. Făceam raiduri și ca să se uite, să avem înregistrări jocul nostru, nu mă postam eu pe YouTube. Ok. Mamă. și tu cu ce faci, adică videoclipuri sau live-uri? Mie îmi place să fac YouTube de 2 sau 3 ani și am 40 de abonați. Foarte tare. Bagă. Foarte tare dacă e ceva. Gen și postez Mortal Kombat, Fortnite, postez tot ce întreb. Băi, mă bag în 3 aici. Hai în dreapta, hai băieți, uite aici. Sunt toți acolo, da, greu să fac abonați, nu zici doar Ștefan s-a apucat azi de YouTube și bă, a doua zi avea 1000 de abonați. Greu. Da, bă, dar faza e ca să prinzi la mine, trebuie să ai și ceva. Știu că și eu am o grămadă de canale. Și abia pe ăsta am făcut 100 de abonați și ăștia cu o promovare. Și faci mai mulți abonați dacă ești, de exemplu, de 20 de ani decât dacă ești de 12, să zic. Da. Băi, nu văd și eu pe unul aici. Mă chinuie și să fac episoade cu ei pe Fortnite și mie este gen. Și mi-au atâta hate. Încât îmi vine să mă las. Și să te cași pe aia. Copil, te doar undeva. Snab. Și ce? Și să lasă și pe ei să zică ce vor ei. Dacă ești prost și n-au ce face... Da, nu te lua de hate, după hate. Dacă ești... Că și eu am hate, la greu. Uite, a intrat unul acum Da, pe... tu măcar ai și niște oameni care te susțin, asta e faza, că pe mine nu mă susține nimeni. Te susții tu la început și pe urmă o să te susțină și alții. Dar trebuie să ai răbdare, că nu e târziu niciodată să te apuci de YouTube. Vezi de școală, de alea. Adică nu te grăbi cu YouTube-ul, că ai timp. Dacă chiar vrei YouTube, poți să faci și la 20 și la 30 de ani, nu contează. Da, corect. Adică ai tot timpul, nu te grăbi. Ia-ți de-a, era frate. o femeie, cred că avea vreo 40 de ani și făcea YouTube și încă mai face, cred că. Ce neba, eu... Trick points într-un vehicul, 500 de mii. Cine știe să facă trick-uri? Eu. Party assist. Dar nu, bă, hei, stai. Nu da party assist. Stai că n-are rost, crede-mă, e ușor și poți să faci de câte ori vrei. Iei o placă și te duci în Lutrei, unde e gravitație. Da. Nu neapărat, sau un te duci în aer, venturile alea, și rotește continuu. Da, dar e greu să aterizezi. Da. Sau sari odată în sus și te-ai învârtit odată, ai dat un bec. Îți dai boost afară, îți dai boost afară. Dați că am dat party assist pe asta. Faceți voi dacă e. Mai intrați băieți, după chat cineva mai intră? Sau dăm ready? Eu am search sub... Dați ready băieți. Eu am cam terminat tot, eu mai am numai la... Nu mai avem daily challenges? N-am observat. Ai văzut băieți? Și că nu mai avem daily challenges. Se va din prima, că eu normal trebuia să am 3. Da. Și să mă uitam,
uitam să văd unde este challenge-urile, nu le-am văzut. Faceți voi... După ce terminăm astea mai eu, da, avem fac eu. altceva. Faceți tricurile alea. De 500 de mii, mersi frumos. Dacă vrei mă duc eu direct la... Ia uite, hello, can you speak English? Yes, I can. Can you? I'm speaking. Dar mai avem challenge-uri după asta, că gen, eu odată terminat Ai numai la challenge-uri Prestige și apăsat pe un buton atât. și îmi dă doar altele. Da, Prestige. E gen prima pagină de challenge-uri, după aia dai de Prestige și gata. După aia poți să mai vină. Astea fără toate nu sunt activele, nu? Ba da, cred că o să mai vină. Numai Prestige, asta zic. Deci trebuie să iau un skateboard și să dau damage de pe el. Fiți atenți, chestiile astea. Salut Andrei Radu, ce faci? Știi cum e? Ia un robot. Un robot? Da. Da, eu așa o făcut pe aia. Așa e mai ușor. Da? Robotul aici, nu. Hai să luăm robotul să moară tanțete. A, păi așa e rău. Eu așa-l făcui. Și eu fac 5 Da, ai la robot. și iei tu robotul. Ok. Eu am dat din greșeală un... Intră în ăsta, reputație. Nu. Te sau ăsta, La lata. Eu nu trag. Lasă-l pe Ștefan în robot. Da, a venit un prost. Păi l-a luat, e picioarele, e altcineva. Poate nu-i de la noi. Eu vreau să iau picioarele ca să stau degeaba și apoi să plece, dar nu. Nu, că da, a luat el picioarele și fuge ca fraierul. Stau degeaba. Ți-am găsit o armă, Ștefan. Până nu sare din asta... Dați că pot să-l fac cu skateboard-ul. Faceți tricurile alea, cine știe să facă trick. Ăsta fuge în afara zonei. Știu eu asta cum. Deja ți-am făcut 50.000, bă. Păi nu mi s-a pus, nu văd, nu știu. Da, și... Îți arată după ce mori, poate. Mi arată totalul, mi se pare. La final. Nu, trebuie să-ți arate pe acum. Ăsta fuge în afara zonei, e atât de bun cu robotul. Ți-am mai făcut 200.000. Vrei scop de iar? Ștefan. Încă am un bolt acum. Și cât trebuie? 500.000 îmi trebuie. Da, și 500.000, mă. Dar poți să le faci gen... în continuu. Că nu trebuie să le faci deodată. Gata, ți l-am făcut, bă, ți l-am făcut. Hai că vedem la final dacă s-a pus, că văd că nu mi-a apărut nimic. Nu știu, am făcut 600 și ceva de mii dintr-o dată. Eu am făcut 600 de mii dintr-o dată. Bravo, frate. Mi l-a arătat că s-a pus, nu știu, după 2 sau 3 ori după ce am văzut. Eu am făcut și 10 milioane dintr-o dată. Da, și eu am stat în event tot meciul. Da. Eu odată și eu am făcut... Gata, trebuie să iau un skateboard. Am făcut 25 de mii. De mii. De milioane. De mii, de milioane. Așa, încă 200 de minute și se schimbă shop-ul. Asta e încă 25 de minute, Ștefan. Da, mai stau. Hai că da. Nu, că ăla e de la sezon. Ăla a fost numai pentru season shop. Numai dacă se bagă season shop înapoi atâta. Da. Da, mie mi-ar place să facă Battle Pass-ul și fiecare sezon să facă câte un season shop, dacă sunt ori diferit. Da. Da. Nu. Să fie și Battle Pass-ul ăla care îl cumperi și season shop-ul îți face XP ca să poți să le iei. Noi toți, da, și s-a auzit o voce pe fundal. Nu. Eu. A zis toți, da, și să zic și eu. Ștefane, unde ești? Că am robot, să vin să te iau cu el. Să faci kill-uri. Bă, Rom Remi, dă-te jos ca să le apoi Ștefan Remarc. Poate nu e. A, ba da. Unde ești? Bă, da, eu nu văd niciun player. Hai la monstru, Ștefan. Dar ce mai rămas din el? Hai, Cosmine! Te set aici cu robotul. Te aștept aici, la dinții lui. Lasă că le iau eu deja. Aia e dinții lui. Bă, Cosmine, vină la mine. Mamă, dar asta ce sare cu robotul aici?
Vezi că Ștefan, vezi că dă clanson. Eu trag acum sau tu tragi? Urcă-te sus la șobolanul ăla. Max să tragă. Urcă-te sus la șobolan. Nu trebuie să tragi ca să faci kill. Am înțeles. Sau poți să stai și jos, da, exact. Luăm Remi, hai din nou robot, că l-a luat ăla. E acolo unul cu robot. Uite, mi-am dat ăla. Dar e cap. Ia stai să văd ceva. A, credeam. Uite un robot, bă, sus. Cine-i Bribe Bomberul ăsta? Eu sunt aici un Bright Bomber. Aoleu. Bă, la schelete. Ștefan, aruncă și mie niște materiale, uite-mă aici. Hai mă, ce ține. Ia, frate. Uite, 200 lemne. Nu, aruncă, uite-mă aici, că nu pot să urc. Uite-mă aici. Lasă-mă face. Ce-ai făcut? Oh, am găsit combat! M-am băgat în greșeală într-o casă și am găsit combat. Ai acolo, L-ai luat? Da, îl vrei tu? Unde ești, că ți-l dau? Ștefan, vrei bolt? Mersi, Ștefan. Nu vreau boltam. Mamă, ce headshot i-am dat la șobolan, băi! Șobolane. Uite aici, bolt legendar, cine vrea? Bolt aici, veniți. Uite, player. Băi, e un miracol dacă găsești player, dar nu. Adevărat că n-am văzut niciunul până acum. Aha, uite. Nici eu am văzut. Uite la dreapta. Vedeți câte kill-uri avem în total? 9. Da, și ei, au 2. Terminăm meciul ăsta mâine dimineață. Aha, eu uite. Și la mine. Boci, Mărlane. Boci. Mamă. La sol fără shotgun. Bă, să mor tu, mamă. Care vrea shotgun? Stai. Sau eu, că n-am. Cum te cheamă? Danny. Băi, dar de ce nu joacă așa de mulți? Doar Fii atent, eu Sunbird și 20-17. ăsta... Vezi că e un robot, acum aterizează un robot, îs la el. Vine player, vine player. A, mă moară robotul. Deci, la monstru. Nu, am luat robotul, fii atent că iau robotul acum. I-am dat drive. I-am luat robotul la fraier. I-am luat robotul la fraier. Și bă, îi unul la rachete, bă, în robotul ăsta. Am luat un robot, veniți la mine. Bă, e unul la mine aici, bă. Vezi că trage ăsta cu rachete, băga mi-aș piciorul. Stai, mă, jos. Sanina, mă. Bă, stai, vezi că nu știu eu aici, bă, vezi că trage ăsta în tine. Aveți grijă că e unul aici. Stai că-i dau distru. Eu trebuie să-i bat din robot în ceva, frate. Bă, eu i-am dat autodistru. What the fuck? Trebuie să-mi iau un skateboard, unde găsesc? Bă, dar nu ți-i copii de aici. Nu cred că mai sunt. A, băga. Bă, tot ce fac ăștia. Vino, bă, coboară jos, vin aici, sar jos. Coboară jos, poți să cobor și sus? Da, poți. Da. Hai că cobor, slide. Intru afară. Își lua 16. Băi, găsiți mie un skateboard. Bă, coboară jos, bă, uite pe ăsta, coboară jos. Talent e robotul ăsta și până fug eu. N-ai de unde să găsești robot acum, Ștefan. Nu mai e în zona asta Bă, niciunul? dacă îți construiești ăsta și nu mai am materiale. Ce nasol. Cum mă spamează în continuu? Dacă e de la un fraier care a murit, poate. Cine e ăsta, Pickle? Oh! M-am luat snipe! Abia trece. Zeni, ai shotgun? Am găsit pampa albastră. Ah, ok, că și eu tot pampa albastru aveam să-ți dau. Hai, omoară-l. Aoleu! Tactical-ul ăla legendar. Bă, dar nu ți-i copyright de pe muzica asta. Păi șterg live-ul, care? Ah, da.
Nu ștergi? Eu am Păi, pice. cred că o să iau Dau copyright-ul. pice S-a mai de pus sus, muzică. ăla. Ce Lega, bă, crezi, știi mă? câștiga. Ai. Ștergi un live, nu? Îi șterge canalul. Aoleu. Eu știam că ți strike. Da. Ștergi și gata. Eu uite-l pe ăsta. Eu nu pot să deosebesc pe nimeni, că toată lumea e același skin, adică ăla... Uitați, gen? da, nu. Ăsta mă urmește mereu pisica aia Uite-l neagră. pe Remag, nu. Eu cred că e stream epic, Stefan, n-ai dă report. Cred, vine mereu. Pe el. Aha, care au? Mă duc la un skin de ăsta. Ești Remag? Ia uite, frate. Nu-i Remag, că mă uit că face skin. O dracu de disperat ești. Ia uite-l cum stă șobolanul, drag. Stai că ce ți-o dau eu acum. Aha. Ia la lângă el am coborât, ești nebun. Marș dracu de aici. Aha. Aoleu, mai trag unii. Aha. What the fuck, man? Deci și praia am dat la praia. Băruțule, eu ce mai băruțule. Bă, am șocățel, vezi? Ai gățel. Șocățel, mă, șocățel. Șocățel? Șocățel. Șocățel, da. Ce e la șocățel? Vezi și nu Are și el cățel. Remag, care ești? șocățel? Șocățel. Asta da e cea Sub că ce eu... piatră ați trăit? Șocățel? Piatra care se numește Habla spaniol? Mama. Așa că iau. Ce n-am spaniol? Iaules, baules. Aoleu. Aoleu. Dar eu nu am zis, de ce să ții copyright că a pus să ia muzică? Pentru că, cum ar veni, nu-i munca ta. Au pus muzică. Da, sau n-ai credit pe ea. Bă, pleacă, mă! Cine? Bă, Remag, ești la Dinocozaur? Sunt la Șobolin Cozaur. Dacă Dinocozaur, dacă e Dinocozaur. Ia uite ce mi-a dat-o. E update mare chiar acum, unde? Pe ce? Costin. Uite-l. Și că e update mare acum, pe ce, frate? Vrei să devin rârit? Da. Nu. Poate nu. Bine. Nu, te rog. Te rog. Nu? Nu, gata, mut. Păi... Gata, mai să nu. Mi-ajunge Shelly. Chiar. Am fost rârit până la vârsta de 6 ani. Eu. Așa. Șocățel. Dar ce-i șocățel? Zi, frate. Ca să nu murim și noi proști. Îi spune și-o la un cățel, că el îl la căruță. Pe bune? Spunea numai șo. Șocățel. Și eu am. E foarte mic și nu crește. Am înțeles. Da. Am câștigat de aici. E cât palma, Porcitură. și nu crește. Hai că de la podul. Fugi. Și că e mare update pe Fortnite, zic băieții pe chat. Ce e, frate? Să mai bagă un Battle Pass. Să avem 2. Da, bă, hai că se mai bagă unul. Hai că da. Te bagă sezonul 11. Bagă sezonul 11. 3 minute, e șoc. Are cap. Și că cel mai scurt sezon ever se bagă sezonul 11. Bye, cine n-a avut timp să facă skin-uri, la revedere! Ia să vă, gata, luai și eu ăsta. Băi, nu mi s-a pus, frate, ăsta cu trick. Ia uite. Nu ți s-a pus. Nu-l aveam pe party assist, de ce oare? Hai că l-am auzit și pe party assist. Eu mai am numai cu Eliminate Opponents Faster than One. Băi, când e shop? Mai sunt câteva două. Hai da, mama mea. Salut, promovare. Ce promovare nebunule cu 20 de oameni pe live? Ce promovare poți să-ți fac? În două... Hai să așteptăm shop-ul, că mai sunt 12 euro, forțichi, băi. Nu intrați în meci. Hai să așteptăm...
Îți fac, frate, unde vrei, pe Instagram, pe ce vrei. Hai pârfă time, 2 minute. Pârfă, tai. Hai. N-ai pus muzică, nebunule. Cine a donat? Care-i? Stai, frate, că a donat 12 euro. Stai, mă. Hai să vedem. Ia stai să opresc muzica. Zi, frate, care ești pe chat? Bă, merge donat cu PaySafe, că gen eu n-am mai donat niciodată. Am jucat joc, toate, sunt la punct cu toate clasele, cu clase. Stefan. Mai multe clase am jucat Double Tilt. Fără melodie. Cine a donat? Bă, dar e fain că ești unul din youtuberii care gen joacă cu abonații. Păi nu Și prea am Marian jucat Florina la joacă. Fratele tău. Bun. Fratele, da. În afară de Scaro care joacă numai squad sau duo și imediat Rican! Promovare, zi, care ești pe cea și la ce să-ți fac promovare? Zi, frate, nu că-ți fac, dar n-am, nu prea... Cine a donat? 12 euro pe Forținii. Trebuie să pui o melodie, ceva, n-ai pus și tu? Bag eu, da, mamă, Chibori, da, Chibori, nu este... Mustic cu Y, uite, dă pe Instagram. Mulțumesc pentru donație generoasă de 12 euro. Să nu mă uitați. Uite, că se apropie să face golul acum, mai e un pic să face golul. Așa, e cu toți cu promovările. Hai cu să faci, cine face golul ăla e cel mai boss de pe chat. Ce face acum? Să mai donezi să fac golul ăla. Cine e bossul boșilor? Hai să... Cât îți mai trebuie? 18 euro. Hai că mă duc acum la Mega Bag pe Gata, gata, frate. Băi, a rămas challenge-ul ăla. Mulțumesc încă o dată pentru donație. Nu știu care ești, frate. Eu am donat. Băi, nici nu știu cine a donat. Zic eu că eu am donat. Da, eu am My donat. Party Assist. Nu, eu am donat. Eu am donat, bă. Eu am donat. Hai că mai stăm un pic să vedem shop-ul, frate. 20 de secunde. 20 de secunde. Hai să facem Cererea. la rebelion. 19. Băi, sunt cam obosit așa. Aduceți șampanile, Robi. Respect pentru donație, frate! Sunt așa, cam e târziu, frate, sunt înleșinat așa. Dar apreciez foarte mult donația ta, respect, frate, nu știu cine a donat. Rican, nu știu care ești. 4, Pune până aici. Bam! Ia, shop-ul. Mamă, ce e ăla? Rift Rock. Ce e ăla, frate? Mamă, ce tare e. Da, Ocon, iar a apărut un shop. Jungle Scout. E Jungle Scout. Bă, uitați-vă la băr pe ăla. Ia uite, Meteor aici, Cycle Model. Ce Meteor? E de-asta de gun rap. Bă, uitați-vă la băr că gen... E un emote care face două chestii, depinde. Dați play again. Care, pe băr. Ăla nou, dansul ăla. Și dați play again până... Chestiile astea le fac la flotare în fiecare seară, nu te cred. Exerciții de astea, flotare și săritură. Lol. Da, și mai și râgăi. Râgăi dacă e. Râgăi, ia uite-l. Zeni ZZ, thank you. Ia uite, mi-a donat cineva din străinătate lire sterline. Ia că m-am cumpărat și eu un Thank you, Zeni. Yo. Am folosit Noapte bună, băi. Băi, eu cred că iau Meteoros, așa am 400 de astea. Gata, mi l-am luat să moară dacă nu. Mi l-am luat. Care suportă crizele? Bă, mie nu mi se pare cine știe ce, adică nu se observă. Mi-am luat Meteorul lui pește prăjit, frate. Că mai aveam 400 de V-Bucks. Mi-am luat rep-ul eu. Hai că e, dacă e ceva de el, ia uite-l. Dar arată bine, gen rep-ul. Nu da. Backbling-ul nu. Voi mai aveți challenge-uri? Da, backbling-ul e trash. Îmi place rep-ul. E forță, l-am luat. Mie îmi place trash-ul. Hai că e trash dacă e, l-am luat. Hai, că am înțeles. Robi. Bă, se potrivește cu X-Lord-ul pe culoarea căcănie. Da, frate, e culoarea căcatului, meteor de căcat e. E de căcat. E trash, e de căcat.
shitty. E shitty, nu. Bă, dar oare e reactiv? Da, asta... Se explodează când mori, nebun. Ok, băieți. Hai băieți, că mai jucăm și mâine dacă e. Mulțumesc pentru meciuri și pentru challenge-uri, băieți, e foarte tare. Forțichi. Și ne auzim și mâine. Cine vrea să mai vină să joace mâine? Noapte bună, eu vreau să joc la ce oră? Tot după ora 9, băieți. Astăzi. 21. 21, da. Văd, poate sunt plecat la Arsenie Boca, nu știu. E Arsenie Foarte tare. Vezi dacă nu mai am barbă să duce la Arsenie Boca acum. Să moară dacă nu. Hai să... Hai că poate îți dă vreun skin dacă e. Mă rog. Vreun backbling de la trash. Mă rog de popă să-mi dea un backbling de la trash. Hai că ies din party, v-am pupat băieți. Forțini, noapte bună. Hai, noapte bună, forță. Ala e. Forță, frate! Forțichi! Câiniu! Hai că am luat și noi backbling-ul ăsta. Hai că e trash dacă e. Challengeri. Mamă, dar dacă n-am făcut la challenge-uri astăzi, ca la Balamuc, ia uite cât am, frate, Battle Pass 44. Dacă nu fac 100 imediat. Dacă nu fac 100. Ia uite. Așa, băieții, mulțumesc tuturor pentru prezență și ne auzim mâine după ora 9, băieți, 9 seara, 21, da? Tot așa, poate o stau mai mult pe live până la shop. Ne auzim mâine. Mulțumim pentru susținere tuturor din chat. Salut, Name, Robi, Liviu, Herit. Eu am donat, frate. Păi nu știu cine a donat, fratele. Toți zic că au donat. Abar n-am. Dacă vrei promovare, donează cu link-ul pe care vrei să-l promovezi sau ceva, da? Remi, Ro, Liviu Dragnea, AKF, Bra, Dina Angel. Sunt cam obosit, de-aia vorbesc așa. Rican, Ioan Dana. Păi dă link-ul, nebunule. Ia uite, frate. You am donat. Pune în donație link-ul pe care vrei să-l promovezi. Că nu știu ce vrei tu să promovezi. Ia uite, a pus și muzică, ia. Ale, ia uite. Scra, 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 scra. Dacă vrei promovare, pune și un link acolo în donație. Nu știu cine a donat. Chiar nu știu. Rican. Recon. Rican. Dar nu știu care ești pe live. Oh, Rari Q Gamer, Name, Lucky YouTube, Jet Sonic 2004. Ți-am pus linkul în prima donație. N-ai, nici prima donație n-are link, nebunul. Salut promovare, atât, n-ai link. Ok, braderilor. Pornind de la tine la ora asta, nu am mai avut loc la București, la în România, în lună, mai mult grup milion. Bună ziua, în amiază, bună ziua. Domnule, de pe la tine. Ia uite, oraș. Băi. Așa, frate. Carandiciu 1, salut.
Hai că ești băieții, forținii, mulțumesc pentru susținere. Nu vă mai certați, frate. Nu mai povrați să-mi leșinați, sunt amețit să mă tanțet. N-am făcut win, că astăzi am făcut challenge-uri, n-am stat să fac win-uri. Great. Remi Ro, mulțumesc Remi. Thank you Remi. Ia ce era balonul ăla? Tu ce? Gata, frate. Merg și eu la Marian, dar Marian a ieșit, cred că a ieșit. Și ne auzim mâine, băieți. Și băiatul cu promovarea, dacă vrei promovare, vino mâine și donează-mi cu link. Poți să-mi donezi €1 și să-mi arăți ce link și te țin minte de astăzi. Forțin, frate. Prea! Puneți mâna și noapte bună, v-am pupat. Ne vedem mâine după... Mergi la Marian dacă mai e on, băieți. Marian Florin. Ne vedem mâine, da? Papailes!